Gata, ne-am conectat. Am reușit să începem stream-ul. Hai să hai să intrăm pe YouTube, să intrăm la descriere, să conectăm chat-ul. Deci trebuie să intru la live. Acum că suntem în direct, trebuie să dau pe el, trebuie să dau pe link. Intrăm și trebuie Analytics, parcă, la Analytics, nu? Ca să văd starea live-ului. Contează chestiile astea, să intrăm. Connect your encoder to go live. Encoderul e conectat. Să vedem dacă se aude bine. Se aude bine. Trebuie să dau pe link. Da, se aude bine. Ok. Bun. Și n-a intrat nimeni. Uh, Cineva mă provoacă, probabil, habar n-am. Trebuie să facem... Trebuie să facem promovare. Hai să facem promovare și să copiem linkul. Hai să intrăm pe YouTube. YouTube aici. Și hai să intrăm la... Să intru pe telefon. Pe telefon facem un story. Nu știu dacă e cel mai bun thumbnail pe care l-am ales, dar în fine, testăm. Data viitoare alegem alt thumbnail. Să dăm un like de pe telefon. Copy link. Hai să-l trimitem peste tot. La mai stăt, trebuie să mai punem, mai distribuim aici, mai distribuim aici, aici și aici și gata. Așteptăm să intre lumea. Intrăm pe Instagram ca să facem un story. Și să fie un story șmecher. Să rotez camera. Așa. Să fac eu cum fac de obicei. Așa. Cu dublu sonor. Asta este story-ul cu live-ul. O să pun link aici sus și să intrați acum. Asta e story-ul în care vă zic să intrați. Acum suntem în direct și intrați să jucăm șah. Gata. Nu s-a oprit story-ul pentru că e de 60 de secunde, dar mie mi pare că s-a dus timpul, ceea ce e ciudat. Vă dau niște motive de ce să intrați. De ce nu? Ce aveți mai bun de făcut la ora 8 seara, într-o zi de vineri? Plus că e educativ și e super mega educativ. Hai, ceau. Gata, acum trebuie să postăm story-ul, trebuie să punem link-ul. Am și întârziat un pic, dar nimănui nu-i pasă. Așa, și să punem și un sticker de click. E greu să faci promovare. Adică, mă rog, nu e atât de greu, dar durează ceva. Durează ceva. Da, îmi trimite mesaj cineva. Pot să dau lecții de așa, imediat. Ia să vedem, să trimitem link-ul. Să trimitem și la indienii ăștia link. Nu știu dacă are sens. Eu zic să lăsăm în pace. Eu zic să lăsăm indienii în pace. Hai să mai trimitem pe Facebook. La indieni nu le trimitem link, că dacă intră indienii, oricum le-am zis că fac, i-am anunțat. Dacă vor să intre, să-mi trimită mie mesaj. Hai să punem link, link, așa.
Dan și prea multe obstacole, durează prea mult. O să citesc și chat-ul imediat, să vedem dacă a intrat cineva. Nu am, bun, hai să vedem. Deci aici să zicem, suntem în direct, intrați. Gata. Așa, am făcut promovare. Hai să vedem chat-ul. Bună seara Bogdan, salutare, wow, 8 vizualizări, 6 concurrent viewers, chat rate 1. Super. S-au strâns 6 concurrent viewers, e cu 2 de R, nu știu ce înseamnă neapărat. În fine, o să răspundem la mesaje în curând, dar nu răspundem acum. Grazie. Hai să trecem la bătaie. Hai să intrăm pe telefon să vedem chat-ul dacă scrie cineva și după aia o să minimizez camera, imaginea și o să vedem ceva deja. Și o să luăm și o mușcătură din măr. Ok. Sunt 5 spectatori simultan. Doamne ajută. Hai să vedem. Ce facem astăzi? Apropo, scrieți în mesaj ca să fie interactiv. Ia scrieți de unde sunteți. Deci scrieți, uite, asta cred că e cel mai simplu lucru. Scrieți ce vreți voi, ori oraș, ori județ, ori CNP, glumesc, ori sat, ori, nu știu, mașină, habar n-am, ce vreți voi, glumesc. Deci de unde sunteți? Dacă vreți cartier, habar n-am, dacă se înțelege, putem să trimitem și inimioare. Ia uitați, ia uitați, ia uitați, fiați atenți. Vedeți? Eu trimit emoji-uri acum în timp real, ca pe TikTok sau ca pe Facebook. Nu știu dacă mai am în afară de asta. Așa, deci scrieți orașul din care sunteți. Așa, Cluj. Fire Army din Cluj. Dar cred că ești din județul Cluj, nu cred că ești din orașul Cluj. Așa. Deci de unde sunteți, regiunea? Sunteți din Europa de Est? Sunteți din Antarctica? De unde sunteți? Sunteți de pe planeta Pământ? De unde intrați în live, în transmisiunea astăzi? Sunt și eu curios dacă e cineva din Australia. Aș vrea să văd niște canguri. Niște canguri pe live ar fi șmecher. Mă gândeam să-mi iau un animal de companie, un bursuc. Un bursuc African Badger, îi zice. De fapt, Honey Badger. Honey Badger. Bursuc alb. Bursucul alb e un animal de suflet. Honey Badger. Este cel mai bun animal din lume. Te apără de oricine. N-are frică. Honey Badger. N-are frică de nimeni. Hai să vedem astăzi ce facem. Vreau să începem întâi să ne uităm la meciurile lui Magnus Carlsen. Deci întrebarea în chat este, ia să punem și scris ca dacă mai intră lumea să vadă. Deci ia să vedem. Punem aici, scriem chat. De unde sunteți? Așa. Încep eu de pe planeta Pământ. Așa. Planeta Pământ, dar să fie și un pic serios. Planeta Pământ. Hai, Europa de Est. Gata. Dacă sunteți și voi de aici, puteți să scrieți. Trebuie să fie mai interactiv live. Mie nu-mi place că doar eu vorbesc. Adică este și normal ca doar eu să vorbesc, dar voi nu prea știți cum se interacționează pe live, așa că trebuie să vă educ. Așadar, trebuie să scrieți mesaje, știți? Așa funcționează. Eu prezint, eu vorbesc și voi scrieți mesaje și eu interacționez cu voi, că așa nu vorbesc de nebun, știți? Că altfel, dacă era să vorbesc de nebun, făceam un videoclip, nu făceam live în direct, știți?
Așa. Uite, a scris cineva pe chat. Unu, Venețanu M a scris din Cluj sunt. Ce coincidență, și eu din Cluj sunt. Voi de unde sunteți? De unde sunteți voi? Asta este întrebarea la care trebuie să răspundeți. Asta am văzut o dată trecută. Am văzut și cu Alexander Bortnick. Am rămas la Saleh Salem. Trebuie să vedem cum l-a bătut pe Saleh Salem. Hai să vedem. Magnus era cu albul. Așa. Ok. A scos nebunul. A scos piesele și a întărit centru. Și după aia păstrează opțiunile deschise. Ori să joace C3, A4, chestii. Adică n-a făcut încă rocada, dar face la următoarea mutare. Face rocada, are centru stabil. Acum nu înțeleg de ce n-a jucat de 5. Bine, nebune în 7, e logică. Dar dacă juca de 5 era mai bine, nu? Tot albul stă ok. Aha. Da, dar după A4, oricum poți să dai de 5 mai târziu și spune bunul pe A2. Poate nu e mare lucru. Așa. Bravo, Firearm, din județul Cluj. Mulțumesc de interacțiune, dar din păcate doar cu tine vorbesc. Trebuie să dau și telefonul mai aproape să văd cât sunt pe live. 6 pe live. Bun. Hai să vedem. Nu știu cum închid asta. De ce nu s-a deschis asta? Um, Cum închid asta? Așa. Pur și simplu dai click pe altceva. Nu știam să închid. Așa. Deci, aici rocada mică. Nebun pe 3. Și nu ne-am uitat, n-am verificat dacă ne-a dat accept. Dacă suntem streameri acum. Nu știu dacă suntem streameri. Ia să vedem. Am primit vreun e-mail? Nu asta. Asta. Ia să vedem. Nu, aici mi-a dat o provocare. Cred că e pe celălalt cont de e-mail. Nu știu dacă ar trebui să arăt la cameră contul meu de e-mail. Dar ia să vedem. Toate conturile. Ia să vedem. Nu cred că mi-a dat vreun răspuns ce spun cum dacă m-am făcut streamer. Nu m-am făcut streamer încă. Mai durează până primează răspuns. În schimb am primit factură. Factură pentru un concurs de șah. Ia să încercăm pe contul principal ce spun cum. Top fans, Top fans, Firearm și Decra. Mulțumesc. Nu știu ce se poate face cu top fans. Ia să vedem, avem mesaje pe aici. Nu ne-au făcut streamer încă. Nu? Ia să vedem. Nu ne-au făcut streamer. Da. Suntem coach, două. Ia să încercăm să intrăm la setări. Da, nu cred că merge. În fine, hai să ne întoarcem. Hai să vedem partea lui Magnus Carlsen. Mai durează până ne dă răspuns. E trist, dar lasă că suntem și fericiți. Deci, partida lui Carlsen e și-a tras nebunul. Se pare că are un mic plus aici. Eu mereu am crezut că stai mai bine cu negru. Păi nu stai mai bine cu negru? Deci ca F3. Deci împotriva la D6 e bună nebun C4. Da, de asta când eu joc cal C6 nu e poate la fel de bună, pentru că pierzi un tempo. Cu negru să joce E6 și D5. Da, cal C6 e mai bună, rocada mică G6. Deci engine-ul recomandă să se pună într-un dragon și egalează. Împotriva la asta cu nebun C4 și pionii ăștia, practic, strategia ar fi. De ce recomand asta engine-ul? Pentru că zice, băi, tu te pui pe alb, că nebunul e de câmpuri albe, pionii sunt pe alb, și eu cu negru o să controlez toate câmpurile negre. Observați, pionul controlează negru, calul o să controleze câmpurile negre, nebunul o să fie pe diagonala mare și o să controleze câmpurile negre. Și practic, asta înțeleg eu din recomandările engine-ului. Dar n-a jucat așa adversarul lui. Ok. Pion la E5 nu știu dacă aș recomanda.
Sigur că este blitz, dar Magnus a jucat instant, are 3 minute, adică are mai mult decât cât a început și da, nu știu cine ne-a dat mesaj pe WhatsApp. Mi-am primit un mesaj pe WhatsApp, habar n-am, nu-mi pasă. Așa, deci Salem are 2 minute și 23 de secunde, Magnus are 3 minute 05. Bun, deci are 40 de secunde în plus. Dar, hai să vedem ce zice engine-ul. E un mic plus la alb. Și da, E5 e cea mai bună. Problema la E5 pe termen lung e că intri într-un fel de E4, E5, tu dai controlul câmpului ăstuia și împotriva lui Magnus e destul de periculos, adică dacă nu reușești să joci după E5 să dai D5 și Magnus te joacă, de exemplu, cal D2, cal C4, cal E3, își plantează și o piesă aici, joacă și nebun G5. Bine, durează mult, dar hai să vedem, că a început cu cal D2, turn B8 vrea să dea B5, cal F1, H3 ca să nu joci nebun G5. Era interesant dacă juca nebun G5 mai devreme, dar oricum cale 3 pierde mult timp negru. Eu zic că albul stă mai bine aici. Și acum pune o piesă pe D5, excelent. Albul stă un pic mai bine. Un pic mai bine. Cal de 2 trage și cealaltă partida asta și pozițiile de genul ăsta sunt de jucat la infinit. Adică joci și aștept să greșească adversarul. Când e pionul ăsta contra pionii ăștia, întotdeauna când împinge pe negru dă câmpurile albe, dacă împinge pe alb pierde un pion și dă câmpurile negre, dacă împinge pe alb dă câmpurile negre și dacă manevrează piesele, manevrăm și noi. A schimbat caii și după aia vine cu celălalt cal, nu? Cal F1, cal E3. Poate să joace și nebun de 5, dar vine cal F1, cal E3. Perfect, excelent. Ideea să fi bătut calul este că îi forțează dama aici și după aia vrea să vină să-i atace dama. Deci întotdeauna vrea să câștige mutări. Este o strategie foarte bună, mai ales la blitz. Da? Observăm că negru trebuie să-și scoate piesele și asta poate să joace. Nebunul E6 trebuie să schimbe nebunul ăsta că e prea puternic. Cea mai activă piesă a albului. Dar albul își aduce alte piese mai active și nu-i pasă efectiv de schimbul de nebuni. Dacă calul, acum vine cu calul în centru. A schimbat turele și acum trebuie să pună o piesă pe D5 obligatoriu. Anume nebunul. De data asta pune nebunul și îl invită să ne ia, după aia luăm cu calul și o să obținem piese mai bune. Practic asta e toată strategia lui Magnus. Vrea pur și simplu să-și îmbunătățească piesele, îl freacă pe adversar și după aia creează niște slăbiciuni, atacă slăbiciunile și câștigă partida, pe scurt. Da? Ne-a atacat dama, atacă slăbiciunea, câștigă timp, acum trebuie să mute nebunul. Bine, a venit din rege, se pregătește de final. Este o mutare de așteptare. Dama A4, pot să schimb damele. Nu prea am de ales, trebuie să schimb damele. Da? Bate cu tura. Și acum trebuie să mișc nebunul sau să vin din rege în continuare. Da, mișc nebunul pentru că nu vreau să permit tura 1. Dacă îmi face o legătură, poate să schimbe turele și poate să devină foarte enervant cu legătura asta. Dar avem și noi o slăbiciune pe care poate să ne atace, adică tura 2, probabil că ar urma tura B1. Am ghicit. Ce coincidență. Și C4. Am zis mai devreme că de fiecare dată când își pune pionii pe alb, dă câmpurile negre. Anume câmpul B4, câmpul D4 și ne-a deschis nebunul. Plus că a deschis și calul, dar e clar ce vrea. Noi am putea să luăm și după aia să venim să atacăm pionul. Dar e clar că ce și-ar dori? Eu mă gândesc că și-ar dori să vină cu calul să ocupe mai mult spațiu. Hai să vedem cum reacționează Magnus. Vine cu regele, ce pragmatic, ce frumos. Aduce a treia piesă în joc. Asta este o mutare de epocă, efectiv. Să vii cu regele în final. Asta înseamnă să cunoști finalurile, efectiv. Rege de 2, rege C2. Bine, asta cal C7 e o mutare bună, pentru că nu are cum să apere pionul. Efectiv, pierde un pion aici. Mamă, ce l-a păcălit. Ar trebui să joace B4, probabil, habar n-am. Și poate dă D5. La păcălit și ia un pion. B4, luăm. Ce...
C3. Asta era planul? Da. Dai un cal pe care nu poți să ți-l iau pentru că ai tură la B2 și dacă bat te duci transformi. Și acum trebuie să fii un pic atent. Probabil că rege D1 trebuie jucat. Și în continuare ți atac calul. Da, rege D1 trebuie jucat. Și acum problema ta cu negru e că dacă mi iei și mă duc și iau pionul. Ceea ce trebuie să se întâmple. Că altceva mai bun nu ai. Nu ai, efectiv. Dacă miști calul, îți iau un al doilea pion. Pierzi. Așadar, asta, exact ce am zis. Rege C2. Foarte important, nu am timp să-ți iau calul pentru că faci damă. Deci mă duc să-ți atac pionul. Trebuie să pleci din cal, că altfel ești pierdut. Îmi ameninți pionul, așadar o să îl apăr. Mă gândesc să-l duc înapoi. Nebunul, dar de ce să-l duc înapoi când pionul ăsta poate fi împins? Și ești pierdut complet. Albul rămâne cu pionul în plus. Ăsta supraviețuiește, pionul ăsta supraviețuiește și ăsta nu supraviețuiește. Așadar B5 este mutarea. Ba nu, cal D5 e și mai pragmatic și mai bună. De ce? Pentru că dacă jucai B5, cal B4, asta, reușeai să recuperezi un pion și să mai juca. Dar și aici ești complet câștigat cu albul. Pentru că pionul ăsta se duce, nu le oprești. Părerea mea. Da, deci dacă joci aici, o să dau nebunul pe cal. Și după aia B6, nebun D6, vin cu regele. Sau pur și simplu ți atac nebunul. Cal B5 vrea. Asta. Rege C4 și după aia îți mănânc toți pionii. Da. Sau poți să mai joci cal la 6 și după aia îți mănânc nebunul. Da, mă, ăștia la nebunul. Mă întorc cu calul, îți culeg pionii și aia e. Frumos. Și deci Magnus a câștigat runda a 7-a și avea 6 din 7. A făcut 2 remize, a câștigat 4 partide sau 5. Nu, 5 partide a câștigat și 2 remize și are 6 din 7. Hai să vedem, să luăm aici la Magnus. Am o întrebare. Da. Scriem toate întrebările în chat. Hai să vedem întrebările. Spune întrebarea. Firearm. Firearm. Mi-ar trebui o armă. Și mie. Firearm înseamnă armă. Acum după aia urmează o remiză cu Jordan Van Forest. Cum vedeți aceste partide? Păi, foarte simplu. Se numește, intrăm pe chess.com, scriem chess.com, events, și poți să scrii efectiv pe Google. Pe Google scrii chess.com, events, FIDE World Blitz 2025. Cauți turneul, aștept să se încarce că durează internetul, durează și pagina, dai mai jos și vezi aici chess.com, FIDE World Blitz Championship 2025 chess.com. Mulțumesc de întrebare. Și după aia, după ce intrăm la turneu, intrăm la games. Și după aia dăm pe Magnus, dar nu aici, nu la Open Finals. Vrem la Open Swiss. Schimbăm de aici, Open Swiss, și după aia dăm pe Magnus și vedem partidele lui. Pur și simplu dăm click, ne apare o bară în dreapta și dăm pe următoarea. Am văzut runda a 7 cu Saleh Salem și acum hai să vedem cu Jordan Van Forest cum a fost remiză. Plăcere! Hai să vedem. Și trebuie să întoarcem tabla pentru că era cu negru aici și a făcut remiză. Cred că ar fi vrut să fi câștigat acum partida asta, ar fi vrut să câștige, dar partida de mai devreme a câștigat-o. Deci acum remiza nu cred că i-a adus mari probleme. Că avea 6 puncte din 7, care e un rezultat bun, 2 remize și 5 victorii și acum a mai făcut o remiză, dar este o vorbă străveche, domne, că remiza este jumătate de victorie sau jumătate de înfrângere. Știi? Ăla mai optimist o să zică, domne, remiza este jumătate de victorie, adică e 0,5 puncte. Ăla mai pesimist o să zică, băi, dar o remiză e mai aproape de înfrângere. Cu 2 remize faci un punct, adică ai pierdut un punct. Mă rog, ați înțeles voi la ce mă refer. Hai să vedem. E4. A jucat E4 lui Magnus. Wow, interesant. Și acum Magnus se vede atitudinea lui.
Dăm un match prof de mate versus șahist. Merge, mai încolo. Nu prea am chef să joc acum. Că am jucat de fiecare dată în fiecare live am jucat. O să jucăm. Doar că aveți răbdare. Că am și eu răbdare. Vreau să mănânc puțin. Hai să explic un pic partida asta. Deci, atitudinea lui Magnus. Magnus era foarte pe temperamentul de a câștiga partida asta, de asta a jucat C5. Probabil, asta îmi imaginez eu. Păi Jordan Van Forest îl știe. Nu vă uitați doar la Elo. Jordan Van Forest e un jucător extrem de puternic. Putea să câștige campionatul european. A avut Elo 2700, dacă nu încă mai are. A câștigat într-un an Tata Steel. Tata Steel Masters a câștigat. Înaintea lui Anish Giri, înaintea lui... Nu mai știu dacă a jucat Magnus atunci. Se pare că în 2022 sau în 2023. Te fiți atenți. Bine, nici nu trebuie să vă arăt, căutați voi. Doar vă arăt partida. Deci varianta cu E6 a jucat și G3. Printre cele mai bune variante ale albului aici. Faci un turneu? Nu acum. Nu faci un turneu acum. D5. Deci, pion la G3 e printre cele mai bune mutări ale albului aici. Pentru că îți scoți nebunul pe partea cealaltă și pur și simplu vrei să faci rocada. Nu-ți pasă de negru că, na, negru, orice ar face el, nu prea-ți pasă, că atacă centru. Ba chiar, asta e o continuare foarte tricky, pentru că poți să joci D4, învață să joace asta, schimbă pionii și după aia dă D4, ca împotriva la Taraș. Deschiderea asta poate să mai intervină și din Taraș. De exemplu, D4, D5, C4, C6, cal F3, C5, Taraș. Același lucru. Bătaie, bătaie, G3. Ba nu, că lipsesc pionii E. Aici pionul E era pionul... E asemănător. E aproape același lucru. Aici avem pionul C și nu avem pionul E. În Taraș avem pionul E. Dar ideile rămân la fel. Adică joci de 4 și ideea este în felul următor. Că albul vrea să te invite să iei cu calul înapoi, albul ia cu calul înapoi, după aia scoate nebunul, face rocada și joacă împotriva pionului izolat, împotriva pionului singuratic sau împotriva pionilor atârnați, depinde. A jucat cal F6 Magnus, nebun G2, își dezvoltă piesele, așa, trebuia să iau o farfurie. Bun, rocada mică duce regele la siguranță. Și acum trebuie rezolvat tensiunea din centru. Să vedem ce se întâmplă. Negru e... Nu, alb e la mutare. Ok, nebune 3. Forțează ceva. Dacă joci C4, dacă împingi pionul, practic își supraapără centru, care este o strategie foarte bună. Și amenință asta. Dacă tu iei, care ți-a întâmplat partida asta, o să vedem. Dar dacă tu împingi, analiză, și zici, băi, mi-am făcut niște pioni puternici, îmi fac un lanț. Vin cu asta. Este o strategie viabilă. Dar el vine și îți sparge lanțul. Și tu nu ai timp. Pentru că dacă joci asta, el vine și îți sparge de la rădăcină în continuare. Și acum nu mai poți să mai aduci un pion. Din motive tactice. Pentru că pierzi strategic și tactic, îți atârnă tura și ești pe o legătură și pur și simplu bate pionul și albul câștigă. Câștigă un pion și câștigă partida. Deci aici probabil că ar trebui să bați aici. Să bați aici. O să bată aici. Bate, bate. Pionii sunt egali, dar albul a obținut avantaj de spațiu și nu-ți dorește asta. Nu-ți dorește să ajungi în poziția asta. De aceea, nici în asta nu-ți dorești să ajungi. Să bați, să deschizi tura. De aceea, bați în centru. Asta Magnus a bătut în mijloc. Și acum vrea să-și scoată piesele. Deci, întâi scoate în caii, înaintea nebunilor. Și îl invităm să ne bată ca să ne îmbunătățească pionii. Bun, H3 vrea pur și simplu să ne ia câmpurile. Mutare bună. O mutare bună și o mutare foarte bună. Joacă împotriva nebunului, pentru că nu avem câmpul ăsta, ne-a luat câmpul ăsta. Aici dacă ne ducem are posibilitatea de a ne lua. Și pur și simplu face un luft la rege. Tura la E8 pentru că nu prea știm ce să mai facem și punem tura pe o coloană deschisă. Cal C3, scoate piesa, H6,
mutare bună, nu permitem nebun G5 să ne mai adauge presiune pe pion. Că practic el vrea să ne ia pionul sau să ne-l blocheze și după aia să ne-l slăbească. Tura la E1 trebuie să ne neutralizeze tura. Nebun B4. Ok? Da? Facem o legătură și nu lăsăm calul ăsta să se miște și poate îi capturăm. Da? I-a capturat, i-a dublat pionii și acum îmi place poziția negrului. Aș zice că e aproape egală. Da. Am judecat-o corect, am apreciat-o corect. Da, îl știu pe domnul Pădurean. Așa, am judecat corect. Am apreciat corect. Bun. Cale 5. Nebun F4. Cal C4. Bun. Observați cum întâi a dublat pionii și după aia calul și l-a transferat în față. Aici nu poți să gonești calul decât dacă l ataci cu nebunul. Deci am găsit un avampost pentru cal, cu alte cuvinte. Ne-am îmbunătățit poziția cu negru. A4. Mutare bună, pentru că să nu mai atârne pionul ăsta. Și acum a eliberat tura. Tura se poate mișca aici. Ok? Și are avantaj pe ceas. Jordan Van Forest are 30 de secunde împotriva lui Magnus. În plus. A schimbat turele. Și nebun de 7. Trebuie să scoatem și nebunul, trebuie să-l mișcăm. Ca după aia să eliberăm tura. Să vină și ea în joc. Observați ce pragmatic. Că nu aveam unde să-l ducem nebunul în altă parte, dar controlăm calul. Dacă se duce aici, eventual îl capturăm. Și după aia aș vrea să mișc dama. Să o mișc aici. Și după aia să aduc tura. Asta ar fi planul meu. Da, mă rog, dacă am mișcat dama, nu mai are sens. Nu mai are sens să efectuez asta și tura aici. Acum pur și simplu și-a dus dama mai activă și tura poate în continuare să vină aici. Bun. Damă de 3, tură E8 sau tură de 8. Aici el pregătește asta. Da, mă uitam dacă poate să ne ia vreodată și după aia să ne slăbească calul. Că dacă luăm cu calul, luăm aici, ia acolo, dar în fine, nu e chiar atât de simplu. Tura E8 mai bună decât tura E8 e mai bună decât tura la D8 pentru că suntem pe o coloană complet liberă, deschisă, fără pioni și nu îi permitem lui să vină aici. Deci el nu poate să ocupe coloana liberă și e neplăcut. Acum pregătim de altfel și cale 4. Și când ne ia, luăm cu tura înapoi. Da. Bun. Cal B3 ne atacă dama, trebuie să fugim. Unde fugim? Pe D8. Și acum întrebarea este dacă ne poate lua aici. Răspunsul este probabil că da. Dar oare este și bine? Probabil că nu. De ce? În primul rând, o să-i atârne pionul ăsta. Cred că ăsta e principalul motiv. Dar trebuie calculat. Asta, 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 asta cu șah și ținem nebunul pe tablă și e bine pentru negru. Deci, da, poate Engie nu recomandă să bată. Nu. Și aici are un plus negru. Are un plus negru. Plus că poate ai și idei, da, ai idei mai bune să muți calul și legătura asta e foarte neplăcută. Cal B2 e o mutare excelentă. Damă F3. Și acum pot pur și simplu să iau și îți iau nebunul ăla puternic. Chiar dacă am sacrificat un pion, nu-mi pasă. Pionul e posibil să le recuperez pentru că fac un atac dublu și tu dacă aperi aici, eu nu pot să te iau cu dama pentru că mi-a târnă nebunul, dar ce pot să fac e să mișc nebunul și acum este complet un gambit, ți-am dat un pion din centru, dar toate câmpurile tale sunt slabe, nebunul meu e mult mai puternic și ți-am luat piesa ta forte, adică nebunul de câmpuri albe și după ce pleci din damă, oriunde, de exemplu, enginul recomandă damă de 2, eu mă infiltrez cu dama, damă H3 și pentru prețul unui pion, eu zic că o să suferi până mâine aici. Și de asta Jordan Van Forest nu voia să ia pionul. Și pur și simplu a mișcat dama. Nu a vrut să ia pionul, a mișcat dama o pătrățică mai sus, pregătind un atac aici și poate vrea să vină calul aici în grădina cu pisici. Prins pionul, vrea să facă un schimb de cai, bătaie, bătaie, ok? Și nebun și asta e o mutare naturală, pur și simplu vrem să ne apărăm și să ne eliberăm dama, să o mișcăm. Dar engine recomandă altceva, să mișcăm dama imediat și nu trebuia să apărăm pionul. Cum am zis, dacă ne ia e aceeași poveste. Luăm nebunul și rămânem cu ăsta bun și atacăm regele, efectiv.
Asta era o mutare cheie. Presiune, dacă mișcă pionul, acum nebun H3, ne infiltrăm, dacă se duce înapoi, ăsta e periculos. Engine nu vrea să se retragă, dar pot să mă duc și cu dama în față. De retras e mai bine pentru că mă duc aici. Sunt niște tactici. Asta dacă iau, îmi ia calul, dar nebune 4 și reușesc să schimb nebunii. Chiar dacă am dat un pion, nu prea îmi pasă. Pentru că mă duc pur și simplu pentru apărători. Mă duc să-ți atac regele, pe scurt. Cu alte cuvinte. Dama intră aici, tu când îmi iei, bat cu calul și ce se întâmplă dacă joci F3? O să bat ăsta și după aia să bat în centru. Sau, mă rog, dacă bat aici, probabil că mi iei calul. Sau ceva, nu? Da, și acum bat aici. Și o poziție foarte ambiguă, foarte ciudată. Dacă bați aici, poți să bat pe C3. Nebunul ăsta e și în apărare, e și în atac. Tura e pe coloană deschisă. Întotdeauna cine a făcut mutările poziționale poate să joace și tactic. Deci, adică eu cu negru. Am făcut mutarea pozițională, am făcut mutările poziționale bune. El joacă fără o tură și joacă fără un nebun. Total în dezavantaj. Albul. Nu trebuie un engine ca să văd chestia asta. Dar și dacă ia, de exemplu, sau la F3, dacă nu mă duc acolo, pot să și bat aici și tot e bine. Da, sau și dacă bate, să zicem, asta, îi gonesc dama și câștig. Și dacă, nu știu, să zicem că se duce înapoi, bat și dama H3 și cale 4, nu? Cal G4. Vedeți? Odată ce calul meu vine în atac, dama mea vine în atac, odată ce elimin nebunul ăla, dacă avea un nebun pe G2, se putea apăra. Dar acum am niște amenințări brutale, complet brutale. Adică tura la E4, șah, șah și să iau tura, sau tura E2 și să-l fac praf. Deci am niște amenințări complet clare. Asta probabil punea la cale, dar când ajungi cu mai puțin timp pe ceas, de exemplu, albul are un minut în plus, e greu să vezi toate continuările astea și a vrut pur și simplu să-și apere cu pionul și după aia să vadă ce mai face. Dar permite C4 și odată ce apucă C4 albul, scapă de pionii dublați, practic juca fără un pion, că pionii erau atât de dublați, să zic, pionii sunt atât de ineficienți și atât de slabi că joci fără un pion, adică pionii ăștia doi sunt ținuți de unul singur. Joci fără un pion și închide și nebunul. Deci de asta nebun C6 este o greșeală, pentru că permitem asta albului și după aia trebuie să vedem ce mai facem. Cale 4, dar dă avantaj albului după ce ăla de 5 corect, bătaie, nebune 1, ține perechea de nebuni și deja așa scos din slăbiciuni. El nu mai are slăbiciuni, acum albul nu mai are slăbiciuni, schimbă damele, a câștigat un pion. Albul are pion în plus, dintr-o poziție unde stătea mai rău, albul are avantaj dintr-o dată. Se schimbă nebunii, dar nu mai e aceeași poveste, nu mai există niciun atac la rege odată ce s-au schimbat damele și nici pe pion, pentru că a reușit să schimbe un pion inofensiv, inutil, de pe C3, cu pionul nostru puternic de pe D5. Și noi degeaba intrăm cu tura acum, că trebuie să intre și tura lui în joc acum. Da, tură B1, pur și simplu vreau un schimb, noi îi luăm pionul, el ne ia pionul, da? Dar am reușit să punem tura în spatele pionului și în continuare are un plus, are avantaj. Are un pion în plus. Cum a ținut remiza? Magnus și avea și 8 secunde. Și Jordan Van Forest are 1 minut și 29 de secunde, incredibil. Toate șansele pentru Jordan, putea să-l bată Jordan Van Forest. Nebun C7, asta este prima greșeală după care reușește să lichideze. Trebuia tură C4. Recomanda engine, mi-am că am mai analizat partea asta odată și de ce e atât de importantă mutarea asta, pentru că nu ne permite să venim cu calul să atingem pionul. Și dacă stânjenim tura, joacă tură H4. Ok, e greu să găsești tură H4. Tură E4 e mai naturală. Atacă aici, poate dă un șah. Cal C6, nu? Ok, F6 vrea. Și acum am mișcă nebunul și după aia A5. Da, și la cal C6. Bine, nu cal C6, hai rege F7. Tură D4. Rege G6. Se ține finalul, poate. Se joacă, aici se joacă. Dar nebun C7 permite pur și simplu asta, îți iau nebunul și cred, nu? Cal C5, singura și cal A6. Și eu mă uitam, băi, oare ai un șah? Probabil pe asta se baza Jordan, dar dacă dai șah, îți iau tura. Și atac dublu și trebuie să-ți aperi tura.
fugi din tură, ți aperi nebunul, îți iau nebunul și îți iau pionul și e remiză. Asta s-a întâmplat. Și este remiza. A reușit să supraviețuiască foarte bine Magnus. De ce a greșit Jordan și de ce s-a dus remiza așa de repede? Pentru că nu și-a consumat timpul. El a mișcat repede și voia să-l bată pe ceas. Magnus a găsit două mutări exacte și a remizat. Dacă își consuma vreo 30 de secunde Jordan și juca mai exact, punea mai multă presiune și poate îl bătea pe Magnus. Da. Bun. N-am salvat-o. Nu știu dacă am salvat-o. Nu cred că am salvat-o. Mai intru o dată și o salvez. Hai să vedem. Următoarea. Când a pierdut. Aici a pierdut la timp. I-a căzut o piesă din mână. H3. Vrea să-l păcălească pe Arjun. Cu mutare inofensivă. H3. Și el răspunde la fel. O mutare de margine răspunde tot cu o mutare de margine negru. Și acum albul vrea să construiască un centru. Ok. Negru face asta primul. Și nebun de 7. Motivul pentru care nu joacă de 4 e că nu are nevoie. Eu am mai jucat variante de genul ăsta fără mutarea A6 și H3 pe tablă, cred, cu negru. Și pot să zic că nu e cine știe ce la negru varianta asta. Adică cred că albul are avantaj. Da, pentru că joci de 3 sau scoți nebunul. E interesantă și varianta asta, de fapt. Calce 6. Se joacă și încerci să înconjori pionul ăsta și poate îl iei la un moment dat, dar nu vine. Pierzi o grămadă de timp. Um, Da, de fapt chiar e cea mai bună în cazul ăsta. De fapt asta trebuia să joace. Dar a jucat nebun de 7 și într-un fel s-a luat după Magnus. De ce s-a luat după Magnus? Pentru că asta e un fel de apărare franceză și n-a vrut pur și simplu să scoată, să iasă din lanțul de pione. Apărarea franceză e așa, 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 așa. Și nu ai cum să împingi de 4 aici, logic. Dar aici ai cum să împingi de 4. Pentru că pionul, albul n-a împins pionul încă. Și e chiar cea mai bună și egalează mutarea asta. Pentru că nu lași să lege lanțul. De asta întotdeauna am încercat cu negru, când eu jucam cu negru în turnee, să le pun adversarilor piedici. Adică să-i pun în pericol, știți? Adică să nu-i las să-și execute planul. Să nu-i las să facă ceea ce își doresc ei. Dar nebun de 7 nu e atât de rea, pentru că pregătește să scoată nebunul din cușcă, care era închis. Și chiar asta o să fac în câteva mutări, dar vreau să zic încă o chestie, că Magnus a făcut live stream, a făcut el transmisiune în direct și juca chiar cu negru chestiile astea. Deci, și îi păreau atractive că le făcea să meargă cu negru. Nu știu, poate a ajuns să a uitat la streamul lui, habar n-am. Nu cred, nu vine să cred, nu cred asta. În fine, dăm în B6 și după aia joacă nebun B5 și e cam greu să oprești nebun B5, nu prea ai cum. Dacă joci, poate A4. Dacă joci A4, joc C4, probabil. Și am ocupat mai mult spațiu, după aia o să țin conjur pionul ăsta, cal C6, cal A5, cal B3 și joc efectiv împotriva Advanced Pawn Variation. Bine, nu e grozavă de fapt, că apuci cal B2 și B3. Nu cred că joc C4. Ok, C4 nu e atât de bună. Trebuie să joci cal C6. Presiune. Și după aia pregătesc cal A5, cal B3 fără C4. Deci trebuie să păstrezi tensiunea în centru. Dacă vreodată bat cu nebunul. Ia să vedeți ce s-a întâmplat. S-a întâmplat ceva foarte interesant, anume că Magnus a jucat nebun de 3, cea mai naturală mutare, dar engine-ul recomandă nebune 2 în cadrul ăsta. Mă rog, îl iertăm, pentru că era blitz și erau incluse mutările A6 și H3 pe care nu le vezi în general. Nu le vezi în apărarea franceză. Așa de vreme. Și aici negru deja a egalat. Trebuia, de fapt, egala cu cealaltă de 4. Da, pentru că apuci un nebun pe 4, aparent. Ba nu, de fapt apuci cal C6. Scuze, nu asta. Apuci cal C6 și cal B4. Și apuc presiune pe ăsta. Stai așa, cum îți apere aici? Joci nebun C2. De fapt nu, joc nebun E2. Că trebuie să mă apăr. Diferența cheie e că din nebunie e pe D7 și am jucat și A6. A6 e mult mai folositoare decât H3. H3 e
Varză, efectiv. Și, da. Deci după cal C6, poate și sacrifici, dar asta e chestia, că ți iau și nu ai compensație dacă iei înapoi, nu ai niciun șah la rege, că e sunt protejat și deci nu iei înapoi, nu-ți recomand asta. Enginul calbe la D2, habar n-am, dar negru stă mai bine aici. Chiar dacă obții ceva contra șanse, habar n-am, și presezi, tot negru are pion în plus și trebuie să țină de pion. Dama A4, după aia scot piesele astea și stau mai bine. Calbe 3, habar n-am, cale 7, nebune 3, să pun o piesă aici, damă C4, la schimb, damă F3 să nu schimb, cal C6, îți atac dama cu tura acum, turna C1, plec din damă, dar poziția e atât de solidă la negru, e ca o țestoasă, efectiv. Țestoasa ninja, am și presiune aici, dacă vreau să iau mai târziu, dar presupun că dama E2, nu-mi pasă, dama E4, ok, dama E4 e greu de găsit. Ce se întâmplă la asta? Dama B4, dau un pion ca să schimb, și după aia ți-l culeg pe ăsta. Joci A3 și ți-l culeg pe ăsta. Nebun E7, nebun de 8, nebun C7 sau F6. Dacă nu reușesc să ți-l culeg, pur și simplu într-o poziție egală cu pion egal, negru stă mai bine după ce echilibrează, după ce egalează, finalurile sunt mai bune la negru. Pentru că are structura de pion mai bună, poți să iei nebunul, sigur că da, poți să te duci să te plantezi aici, dar el își plantează calul pe alb și după aia vine cu tura pe coloana C și îți gonește nebunul eventual cu B6 sau sparge poziția cu F6, pionul ăsta e liber, pionul din D5 e liber, negru stă un pic mai bine. Asta e concluzia. Dar în fine, am analizat prea mult, nu s-a jucat asta, a jucat nebun B5. N-a bătut pe D4, dacă bătea pe D4 egala. Și acum o mutare foarte ultra ambițioasă, pe care o cunoșteam, o știam, dar eu am fost extrem de surprins să-l văd pe Magnus că joacă asta la tablă. Vă imaginați să jucați cu 2 minute pe ceas, 2 minute și 18 împotriva la 2:38, să jucați asta, în condițiile în care eu nu pot să mai fac rocada. Eu nu pot să mai fac rocada, efectiv, eu stau cu regele în centru. Mai ales după A5 zici că, domne, de exemplu, dacă ziceai că joacă cale 7, acum ai gonesc nebunul și după aia fac rocada. La asta pierde nebunul. Efectiv, i-am luat toate câmpurile. Asta și înțelege. Dar negru joacă A5 și după ce joci A4, ceea ce s-a întâmplat în partidă, nebun A6, el te taie și nu poți să sari, efectiv, și nu mai ai cum să blochezi. Dacă te duci înapoi, el o să schimbe ceea ce voia mai devreme și câștigă o mutare, câștigă un tempo sau două mutări. Cred că el câștigă două mutări, că a câștigat și A5. Și faza este în felul următor, că psihologic nu ești confortabil. Și acum engine recomandă cala 3, pe care nu a jucat-o, și foarte grea de văzut, dacă nu o cunoști, dacă nu o știi. Să pui calul pe A3, Magnus ca idee a jucat calbe la D2 și a greșit. De asta e greu să joci dacă nu cunoști o asemenea poziție foarte tăioasă. Apropo, cal A3 e prima, un mic plus, și nebun de 3 a doua cu egalitate. Adică te pune să te duci înapoi cu nebunul și după aia să faci jocada, efectiv. Ca să joci liniștit, să joci calm, că e blitz. Și negru are 30 de secunde în plus aproape. Dar cala 3 să vă arăt de ce e atât de importantă, pentru că pui calul pe B5 și sacrifici un pion, pe scurt. Și engine recomandă asta și acum să bați cu dama. Și la nebun C5? Dama D2. Ok. Și după aia calul B5 eventual. Dar nebun A3, tura 3, cale 7 și stai cu regele în centru. Mie mi se pare incredibil. Pe 4, nebun C4, albul stă cu regele în centru. B5, wow. E greu să joci așa cu albul. Nu știu ce să zic. F6. F6 nu e cea mai bună. Mă rog. Da, mă rog, are un mic plus, de fapt. Rege de 1. Wow. Ca în partida lui Mihail Tal. Are Mihail Tal o partidă cu Botvinnik în meciul lor în apărarea franceză. Asta și era din asta un win hour. Așa, asta. Damă C7, damă G4, F5 și la un moment dat a jucat rege de 1. Damă G3,
Cale 7 și a jucat rege de 1 pe aici, pe undeva. Mihail Tal. Nu mai știu dacă chiar în mutare, dar asta mi-aduce vibe-uri. Mi-aduce vibe-uri în poziția asta. De rege de 1. Wow. Incredibil. Și ce stă albul un pic mai bine? What? Tura la E1. Tura la E1, calghe la E5. Asta. Sacrifici un pion? Ba nu, îl recuperezi. După aia bați, bați, bate și pleci din rege. Wow, dai un pion. Rocada mică. Presiune. Dacă bați aici, tura la F2. Și dacă bate aici, te bate? Cum te bate? Wow, plus 15. What? Mamă, te face praf. Șah și ți-o aici. Nu acceptați pioni în franceză. Nu acceptați pioni și nu acceptați nici cai. Ăsta e un pion otrăvit. Incredibil. Te egalează după asta. Și nu acceptați cai. E un cal otrăvit și un pion otrăvit. Trebuie să joci asta pentru egalitate. Nu e chiar atât de greu de văzut, dar... Și după asta, șah, rege sus, de 4. Nu e ca și... Adică e o luptă. E egalitate, e egală, dar nu e ca și cum e remiză. Îmi place cum stă negru aici. Efectiv. Adică negru stă excelent. În fine, de asta trebuiau schimbați nebunii. Deci în poziția asta trebuia bătut, pur și simplu. Bătaie, zgonezi dama. Dacă te duci aici, prind dama cu B3, ia uite cum sare dama, bara în sus. Plus 6 la alb. Deci, te duci cu dama înapoi, fie pe B6 și am făcut rocada. Și se joacă. Strângem mâna și aia, ori este remiză, ori am șanse cu albul. Dar aici las diagonala și e extrem de complicat dacă nu ai un engine. Ia să vedeți, de exemplu. Am închis engine-ul și hai să vedem cum a jucat Erigaisi. Deci a păstrat nebunul pe diagonala periculoasă, calbe la D2, regele rămâne în centru, a bătut, nebun C5, nebun E3, mi se pare că egalează sau nu, e avantaj negru. E avantaj mare negru. I-a dat un pion pe care l-a luat. Wow! Rege de 2. Mamă! Dar dacă n-ar fi engine cu semnul ăsta de întrebare, ar avea o logică dacă n-ar pierde tactic. Pentru că pur și simplu vreau să schimb damele și să scap de presiune. Sau poate vreau să-mi apăr pionul pe C3. Dar eu am un minut în minus. Magnus are un minut în minus. Eu cu piesele albe am un pion în minus, am un minut în minus și am regele pe D2. Foarte expus. Deci nimic nu merge bine în partida asta. Plus că poate să se întoarcă înapoi și tu nu prinzi nicio damă. Adică asta, sunt curios dacă a făcut cele mai bune mutări. Erica Isi, da, le-a făcut. Scuze. Da. Îmi cer scuze. Nu voiam să apăs pe butonul ăla. Îmi da spoilere. Bine, deci tura la E1. Așa, și-a adus tura din dreapta în joc. Cal la E7 și încearcă să recupereze teren. I-a dat dama înapoi. Dar chiar dacă mi-ai scos dama și regele e mai în siguranță acum, foarte ironic, lângă toate piesele, eu am presiune pe pionul ăsta. Chiar dacă ai un atac prin raze X, am presiune și pe cal. Și odată ce vine și calul ăsta în centru și îți sparg poziția cu F6, e rău. Cal B5 și aici trebuie să joci nebune 3 a jucat, turea la E3, nebunia la B5 singura pentru avantaj. Wow, celelalte mutări, dacă pleci din damă și îmi permiți cal de 6, stau mai bine, deși am pion în minus. Insane. Deci a trebuit luat calul, a văzut, și acum stă mai bine. A văzut până și mutarea asta de D4. Incredibil. Și dacă iau, am sacrificat un pion pe scor, nu? Da, dar am sacrificat un pion cu negru ca să obțin câmpul ăsta. Că de asta am împins pionul ca să elibereze câmpul. Și odată ce bați cu pionul, pot să sar cu calul aici și sar cu calul aici. Sau sar cu calul aici și cu celălalt cal sar aici. E foarte periculos pentru alb. În continuare. Pionii sunt egali, dar negru are avantaj plus 1,3. Turce 3, atacă dama, dama B6, nebune 4. Asta este, zicem, un miss, o ratare. Că aveam mutări mai bune, dar, știu, rocada mică, totul dă engine, o recomandă, gen a doua sau a treia. Putea pur și simplu să ia pionul. Recupera pionul și iarăși are pionul în plus. Dar mai are și alte idei, de exemplu, rocada mică.
Și acum vine cu turele și e extrem de periculos din nou. Negru stă mult mai bine. Cu un așa rege pe D2. Dacă era regele pe G1, vă zic, negru tot stătea mai bine. 100%. Deci și cu regele pe G1 tot avea un mic plus negru. Dar faptul că regele e pe D2 stă mult mai bine. E insane. Așa. Bun. Mă uitam la chat și nu înțelegeam punctele astea, dar mă bucur că lumea scrie. Bun, deci Magnus avea 14 secunde aici și Eric Gaisi avea 54, 40 de secunde avans. Tură de 8, decizie rapidă și acum pleacă cu regele. H6, aici trebuia dama la B5 și te tai și nu poți să mai fugi cu regele și trebuie să pui damele la schimb sau nu știu ce faci. Și la dama E2 se câștigă. Schimb damele și după aia am presiune. Vin cu celălalt cal, după aia mut regele, aduc cealaltă tură și negru are pion în plus și poziție mult mai bună. Da. Deci H6 este un miss, dama E2 miss, trebuia tura la C5 să țină de pion, sau dama A4, ok. Dar erau secunde pe ceas, ok. Rege F1 reușește să... A ținut de pion în felul ăsta, dar acum nu prea contează pentru că reușește să-ți schimbi tura și vin cu calul pe D5. Deci ai pierdut mult timp. Ok, greșeală că pot să bat și cale la D5 cu tempo. Ce trebuia jucat? Trebuia să țină tura pe tablă, dar este foarte contraintuitiv să-ți dau coloana. Deci cedez coloana dacă mă duc cu tura 3. Nu zic că intri pe undeva, dar e extrem de neplăcut să cedezi coloana. A bătut, schimbat turele, nu trebuia să schimbe turele, trebuia să țină o tură pe tablă pe Riga IC. Pentru că dacă, de exemplu, asta care e a treia recomandare de engine, tura în spatele pionului și pionul se duce. Susținut și de cal, în aparență. În esență, cele mai bune mutări era să vină cu celălalt cal. Dacă bați, cred că bat cu calul. Și e ca și cum aș juca împotriva pionului izolat. Asta e un pion, se comportă ca un pion izolat. Ți-am atacat tura, tu încerci să ții blocada, zic eu, dar dacă ții cu tura, ții coloana C, ai cedat coloana A și pionul se duce. Și după aia tura se duce în spatele pionului și deja e plus 3 din câteva mutări. Și dacă nu bați, dacă joci tur C1, că tot A4. Deci pionul ăsta se duce, n-ai cum să-l oprești, e un monstru. Trebuie să joci dama C4, dama A5, ameninți B6, ameninți tura A8 și A3. Ameninți pur și simplu A3, A2, A1. Pur și simplu. La cal de 2, încerci să te aperi, cal B6, îți atac dama, dama C5, A3, acum dau A3. Poți să-mi iei și pionul, dar ești pierdut. Și după cal B3 să-mi ataci dama, ok, dama A4, singura. Poți să iei aici și eu iau aici. De ce este singura? Dacă te jucai dama A7, sare bara în sus, s-ar putea să pierzi pionul ăsta. A, ba nu, că pierzi calul. Da, nu poți să ții... Da, deci tu trebuie să dai un cal și să te duci să le iei pe celălalt. Ok. Cal A1, cal 4 de 5, îl apăr pe ăsta. Nu, cal 4 de 5 vrea. Cal 4 de 5, adică să-l miști pe ăsta și să ții un cal pe B6, ok? De bun H7. Poți să dai și tura cu negru, incredibil. Asta. Da, caii ăștia sunt prea tari. Caii ăștia sunt prea puternici. Și pionul ăsta. Șah la rege, rege G1, damă B2, A2 la următoarea. E GG. Damă C5, A2 nu încă. Și A2 merge, da. Ba nu, damă C2 și reușește să colectez pionul. Damă C2 forțează schimbul de dame cheie cu șah. Damă C2 șah. Deci nu ne grăbim. Cal B4. Sacrificiu. Dacă mie îți iau tura. Deci trebuie să joci tura F1 ca să amenințe asta. Dar acum vin cu celălalt cal. Da? Deci am venit cu unul înainte, acum vin cu celălalt cal. Damă B5, B6. Mamă, și deja e mutarea 40, efectiv. Câtă răbdare trebuie să ai. Dama A4 și pur și simplu vin cal C3 și A2 și cal B1 și aici ești complet câștigat. O să-ți scot blocada. Până la urmă, blocada asta nu ține până la infinit. Deci da, cam asta putea să facă. Analiză. De asta nu trebuia să schimbe tura, pe scurt. Trebuia să o sacrifice. Dar mă rog, s-a dus, i-am conjurat pionul B5. Tot stă mai bine negru. Până aici. Da, aici nu mai stă atât de bine. De fapt are plus 2. Scuze.
Dar pare că a egalat la timp, 10 secunde contra la 11 secunde. Pare că a egalat la timp și pare, mă scuzați, trebuie să pun laptopul la încărcat, o să se audă un sunet de la încărcător. 2 secunde. Haide mă. După aia o să-mi pun niște ceai la încălzit. Să beau și niște ceai. A găsit calce 6, în continuare plus 2, șah. Dacă negru are pion în plus și are un pion liber. Damă B5, damă D7, dar după aia egalase poziția, G3. De exemplu și psihologic, pare că a pus o blocadă. A pus o blocadă albul și treaba negrului e să o doboare. Și în ultima poziție mi se pare chiar egalase. Rege G2, G6 are avantaj negru pentru că în continuare are pion în plus și are poziția foarte stabilă. H5, asta este greșeala. Nu trebuie jucat H5, trebuie să stăm cu pionii așa, cu negru, și regele va fi în siguranță. Odată ce joci H5 și dai câmpul ăsta și idei pe diagonala mare, e destul de nasol. Cal G5, rege G7, E6, mutare excelentă, apropo, a sacrificat un pion pentru a ține poziția și a activat calul. Șah, E5 dintr-o dată are doi pioni în minus albul, dar are un cal puternic și o damă puternică. Și cal de 4 și asta este gafă, dar a greșit și totuși a câștigat, pentru că aici i-a căzut steagul lui Magnus. Incredibil, i-a căzut steagul, că i-a căzut dama pe jos și când se ridice dama să joace dama aia la A5, i-a căzut steagul, efectiv. Foarte neplăcut, foarte... S-a și împiedicat, s-a căzut dama pe jos, s-a împiedicat, trecuse Grișciuc pe lângă el și da, a fost foarte neplăcut și aici este gafă pentru că pur și simplu iau și mi-ai dat un pion pe degeaba. Poate dai un șah, dar mi-ai dat un pion liber. Și nu ai nimic, calul meu mă apără aici. Joc rege H2, nu? Și e 0-0, efectiv. Pot să schimb caii, dar bat. Dacă schimb caii, pierzi pionul din E5 cu șah. Și aici chiar e egală. Chiar e egală, deci nu. Pe cal de 4 asta, șah, rege. Ar trebui să dau un șah aici. Se poate și albul să stea mai bine la un moment dat. După așa dama activă, cal activ, dacă apăr aici pionul, rege H2, plec de pe diagonală și fac niște mutări de așteptare și vreau să intru cu dama. Vreau să... Sau aici. Și aici. Și aici. Observați ce puternic e calul. Regele e descoperit, de asta nu trebuia să joace nici H5 și de asta nu trebuia să-și descopere fortăreața. Dar oricum a câștigat Erigaesi, a avut și noroc, dar norocul face parte din joc, a jucat bine Erigaesi oricum. Bun, acum o să pun niște ceai la încălzit pentru că a durat ceva să prezint toate partidele astea. Hai să mai vedem repede remiza cu Grișciuc. O prezint mai repede. Să pun niște ceai la încălzit și după aia cred că facem niște puzzle-uri. Nu știu cât de lung o să fac stream-ul. Nu mai am nimic de făcut decât să postez niște YouTube Shorts, dar cred că pot să postez și după 12 noaptea. Aici l-a presat Grișciuc toată partida, efectiv. L-a presat toată partida. Vreau să o prezint mai repede că m-am cam plictisit. Calea la D3. Și Magnus cred că se plictisise. Dar Grișciuc avea pion în plus aici. Nu, scuze, nu pion în plus, un minut în plus. Și pionii are 4-7 contra 5-7. Are avantaj de dezvoltare. Ba chiar a sacrificat un pion. Magnus are pion în plus. A4, dar a jucat foarte violent Grișciuc. Putea să-l bată rău. Are avantaj aici albul. Și-a recuperat pionul. Ia uite ce avantaj, ce bine a jucat pozițional. S-a dus cu piesele peste el. L-a omorât în deschidere. Mare remiză a făcut. Și 3-6 contra 4-5. Albul are pion în plus. C3. Ok, i-a permis un pic chestia asta. Și după aia reușește să se scoată. A dat niște pioni. Și pionii sunt egali, dar am pion liber. Pe care îl împing. Și n-a reușit să câștige. Unde a greșit? În continuare are plus 2. Stați așa. Da, în continuare are plus 2, deci avantaj mare. Hai să vedem. Chiar dacă sunt pionii egali. Cu un pion pe A7. Asta este una dintre greșeli. Că nu trebuie să pun... Îl spun regele mai bine. Și trebuie să profit, trebuie să pune bun de 4. Să nu-ți permit asta. Și acum ameninț asta. Să te oblig să bați tura. Deci F6 obligatoriu. Tură B5 îți hărțui
îți hărțui nebunul și nu are voie să plece de pe diagonala asta. Nebun, stai, la E6? La E6 pot să și bat și după aia să bat aici, dar nu mă ajută pentru că eu sunt nebun de culori diferite. Tură C5. Cum se câștigă finalul ăsta? E5, tură C7, apăr pionul, îmbunătățesc tura, și nu te lasă să intri cu regele. Și după aia eu o să vin cu regele, îmi pun toți pionii pe negru și vin cu regele și te stresez. Te stresez până la infinit. Efectiv. Da. De exemplu, aici se poate ajunge asta, asta, asta și ești câștigat. Aici e plus 5 pentru că mă duc cu regele înapoi și după aia, odată ce ți-ai închis nebunul, meu se întoarce, tura aici, nebun chiar aici, asupra apăr pionul și tura aici și câștig. Da. Trebuie să dai tura pe pion și asta te forțez. Dacă vreți să vedeți linia, hai să vă arăt linia. Deci linia de câștig era nebun de 4, presiune pe rege, nu te lasă să-ți activezi regele, F6, că trebuie să-ți activezi regele, asta, albul și activează tura, cum am arătat mai devreme, îți împing nebunul, nebune 3, dar făcând asta eu mi-am pus toți pionii pe negru și sunt țintă, sunt pradă nebunului, uh, jucătorului cu alb, nebunului, da, de câmpuri negre, vrea să joace G3, H4, ca să nu mai ai atac pe pionul ăsta, H4 direct, direct, fără să stau la discuții. Dacă mi iei pionul, nebun H6 e extrem de periculoasă. Și șah, de exemplu, hai să vă arăt. Bați, nebun H6, dacă joci C4 ești complet pierdut, șah, asta, și acum ești în rază de mat și pionul ăsta. Deci vedeți cum combin toate amenințările. Asta, îți atac nebunul și ce faci cu el? Asta. La un moment dat o să trebuiască să pleci cu nebun de 5. Turul de 7 pot să repet, sau dau un șah și vin aici, pot să colectez pionii ăștia, pot să te iau și pe partea asta. Sau nu vrea să ia pionul. Vrea pur și simplu să duc înapoi, ok, atunci nu dau șah și atunci nici asta nu joc. Trebuie să vin cu regele. Rege H2, vin și îți iau pionii și ești gata. Efectiv. Dacă vreodată pleci cu nebunul, de exemplu aici, ca să nu mă lași să intru cu regele, după, wow, tură e 7, e și mai puternică. Că practic dacă slăbești controlul de pe pion, ești mort după tură e 7. Eu voiam să zic tură B7, dar și tură B7 cred că câștigă. Tură B7, tură B8. E fantastică. Nebun de 5 mai ține poziția tură B8. Și ați ameninți tură G8. Da, tot o să intră cu regele și te bat, te fac praf. Nu? Corect? Ai un E3 și asta, poți să complici jocul. Dar asta e foarte complicat. Hai să vedem engine-ul ce dă. Deci după H4, vrea să ia nebun H6, F5, ok. Rege sus, vii cu regele, așa, șah, bați, tura se întoarce, nebunul se întoarce, am 2 pioni, pe aia nu-i dau, pionii țin pe negru și cu 2 pioni câștig. Vin cu regele, nebunul blochează, fac un zid și vin și după E4 îți forțeze E4, că nu mai ai mutări, efectiv, îți atac pionul și dacă mi-l dai, de exemplu, trebuie să-mi dai ceva aici, nu trebuie să-mi dai ceva, ești în Zuzwang, trebuie să-mi dai ceva, efectiv, nu mai ai mutări. Dacă nu mi-l dai, ești pierdut. V-am arătat cum și dacă mi-l dai, de exemplu, joci asta, rege la E5 și stai pe loc, ți-am luat pionul și câștig, efectiv. Vin și te ameninți cu mat. Poate. Am foarte multe idei. Ai foarte multe idei aici cu pionul plus. Poți să vin să mă lipesc de pionul ăsta. Poți să vin să te ameninți cu mat. Poți să vin cu regele aici, să-mi supraapăr pionul și să-mi eliberez tura. O grămadă de idei de câștig. Da. Dar n-a reușit să câștige. În fine. Și v-am arătat aici asta. Și trebuie să dea tura și câștigi. Da. Bun. Deci a dat un șah. Asta a fost prima greșeală. În continuare stai mai bine cu albul, dar după asta nu stai mai bine. Trebuie să vii repede, de urgență cu regele. Trebuie să vii de urgență cu regele sau să dai tura înapoi, să nu lași regele lui să intre, să dai tura înapoi sau să-i ataci nebunul. Una din astea 3. Dar nu H4. Rege 6 un mis, trebuia să joace H5 ca să blocheze pionii. Ok. În continuare stă un pic mai bine albul. Da, nu e mare lucru. A venit cu regele să se lipească de pion.
în partidă și avea tură B7, wow. Și dacă bați, ești pierdut. Ok, foarte interesant. Și ești pierdut complet. N-ai timp, efectiv. Nu ai timp de asta. Sau mai bine spun regele pe A8. Spun regele pe A8, E5, rege B7. Și asta. Da, din păcate. Sau... Hmm, asta, asta, F5 și după aia vreau să joc asta, dar degeaba, că poate împing F4, dar o să spui nebunul pe E3 și câștigi. De exemplu, nebun de 8, trebuie să vin cu regele, asta, vin cu regele, asta, nebun G5, bună, rege F3, nebun E3 și după F4, bas cu nebunul. Și câștigi. Îmi dai pionul ăsta. E mai bine să bați cu nebunul decât să bați cu gheu. Asta. E remiză. E 0-0. Wow. Nu pot să cred așa ceva. Când chiar ai crede că, bă, trebuie să cedezi, că ai un nebun în minus, aici mai încerci șmecheria asta și dacă adversarul bate cu pionul, e remiză, efectiv. Wow. De ce e remiză? Pentru că nebunul ăsta e praf. Rege C6, asta, ar trebui să-ți eliberezi nebunul, dar după aia mă lipesc de pionul ăsta și după aia mă lipesc și de pionul ăsta și dau drumul la pion și e 0-0. Mamă, cât contrajoc. Singura care câștigă este asta. Și îți dau pionul, vin din rege, asta, mamă, ce finaluri. Asta, da, și apăr nebunul. Iar la G5 și asta câștigă, amândouă câștigă și cu pionul și cu nebunul poți să bați. Bun, dar de ce n-a câștigat? S-a dus cu regele înapoi, n-a găsit tura la B7. Și dacă după tura la B7 cumva nu bat. Mi pe E7. GG. Aha, am înțeles. Și câștigi. Cumva. E plus 3. Da. Mamă, cât durează până câștigi împotriva unui engine. Până la mutarea 72. Și încă se mai joacă. După aia vin aici, apăr cu nebunul, ți iau. Durează enorm să câștigi un final din asta. De asta mai bine nu intri într-un final din asta. Da, și n-a găsit continuarea corectă și până la urmă a ținut remiza, negru. A ținut remiza Magnus. Vedeți cât de pragmatic? Negru n-a încercat să câștige, să joace, nici n-ai cum să câștigi, dar n-a încercat să joace cu regele la câștig. Vedeți, aici pur și simplu repetă. Nu a încercat nici rege E4, nici E4, n-a încercat nimic. N-a încercat nimic, Magnus. A vrut pur și simplu o remiză. A repetat, a înțeles? A înțeles că nu are nicio șansă și a repetat poziția și a acceptat soarta. Dar a ținut jumătate de punct, n-a pierdut. Nu a fost 0, n-a fost un 0. Cum a pierdut cu Eric Gaesi, runda de mai devreme. Foarte interesant, foarte tare. Bun, și hai să salvăm partida. Pe aia de mai devreme am salvat-o? Nu mai știu. Ia reamintiți-mi. Am salvat-o sau nu am salvat-o? Că n-am salvat-o. Că altfel știam. Știam 100% salvasem. Gata. Bine, puteam să salvez și la Arjun Eric Gaesi, că... Și mai avem câteva de văzut. Mai avem de văzut până la runda 18 plus tiebreak-urile. Dar hai să-mi pun și eu niște ceai la încălzit. 2 secunde, așteptați puțin. Și după aia poate face niște puzzle-uri sau turneu. Nici nu vreți să fac. Așa. Ok. Ia să vedem.
Vrea cineva să joace cu mine? Accept provocări. Și pe lices, și pe... unde vreți. Ori pe lices, ori pe cis.com. Nu știu. Trebuie să schimbăm platforma, pentru că vreau... Practic, jucând, pentru mine este ca o pauză. Că jucând este o pauză activă, că pot să mănânc și pot să beau ceai după ce se încălzește. Ia să vedem. Cine are curaj? Cine are voință să joace? Cine are chef să joace? Ia să vedem. Lăptișorul de matcă? Pentru oboseala psihică, ci că e bun lăptișorul de matcă. Ok, foarte interesant. Nu știam asta. Hmm. Bun. Hai să punem niște cozonac. Nu vrea nimeni să joace cu mine? Eu aș dori să joc. Simon Ad. Am mai jucat cu el. Hai să jucăm. Unde vrei să jucăm? Ori pe chess.com, ori pe... Care era userul, Simonad? Trebuie să scrii userul. Știu că ai dorit să joci, dar... Scrie-mi userul, zi cum te cheamă, hai să-ți dau o provocare. Am uitat. Eu am uitat, sunt uituc. Dacă nu vrei să-mi dai tu o provocare înainte. Nu știu, ANR1? Cine era? Laurențiu? Nu, Laurențiu era altul, altcineva. Ce bun e cozonacul ăsta. Cozonacul cu nucă. Ca o pâine, efectiv. N-am avut chef să fac de mâncare și mâncăm cozonac și fructe. Și după aia bem niște ceai. Rare Chess? Ok, hai să jucăm Rare Chess Venice. Hai să jucăm cu Rare Chess Venice. L-am adăugat la prieteni. Și acum, mamă, câtă acuratețe, am avut 95,5 când am jucat ultima dată cu el. Wow, ok. Hai să-l provocăm, îi dăm o provocare. Îi dăm o provocare. Rated, unrated, nu contează. Așa, send challenge la 10 minute. Și acceptat. Hai, acum nu trebuie să mai vorbim. Doar să arăt ecranul, să arăt notările. Ok? Ah, bună, bună combinarea. Da. S-a uitat la videoclipurile mele când am sugerat varianta asta. Probabil. Nu se știe dacă s-a uitat. Mhm. Mai avem o provocare? Ne-a dat Bogdan Mercă în provocare. Ok. O să vedem după aia. Provocare de la el. Ok, a jucat F4, E4 aici.
Trebuie să luăm pionul. Puteam să joc și alte mutări, dar nu mi era clar. Acum apărăm calul. A nu se juca așa acasă. Doar pe stradă. Trebuie să jucați asta doar pe stradă. Nu acasă. Oare poți să joci și cu Bogdan în același timp? Ia să încercăm, să facem un simultan. Dar nu cred că o să mai îmi vedeți camera. Hai mă. Da, nu cred că o să mai vedeți camera. Uitați, nu știu cât de bine puteți să vedeți partida cu Bogdan. Facem un simultan acum. Ok. Ok, hai să-l păcălim pe Bogdan. E rândul meu? Nu m-am uitat să văd dacă e rândul meu. Vreau și eu să joc. Stai la coadă, Gabriel Ungureanu, că acum este simultan. După ce termin cu ei doi. Nu știu dacă se vede bine a doua partidă. Cred că am eu camera în partea dreaptă. Stați așa, să fixez eu camera, mai... Dar nu e momentul când cade steagul cu ei. După aia o să joc mutări pre-move. Unde să pun asta? Camera. Trebuie să o fac mai mică. Până la urmă nu trebuie să mă mai vedeți. Ia uite. Am pus-o jos aici, camera. Și după aia când termin partidele de simultan, așa, ca să vedeți șahul. Grup, așa. Sper că se vede și a doua partidă. Așa. Ia uite, tură B1. Ce chestie. Interesant. Bun, ce jucăm aici? Trebuie să avem grijă cu Bogdan, că cu el am avea mai puțin timp și el joacă foarte bine. Mult prea bine, de fapt. Mult prea bine. Ok. Aici. 4, 6. Ok. Uh, asta. De ce nu joc de 6? Dar de 6 ne complicăm. N-aș vrea să bat. De 6 cred că trebuie jucat. Joacă foarte repede Bogdan. Vrea să mă bată. Nu e bine. Ok. Aici pot să joc de 5, oare? Da, cred că de 6 e bună. Și de 5 eventual. Ba n-am. N-am timp să calculez. Doar cu ăștia slabi joci. Am înțeles. Da, adică cu tine. Cu tine. Cu ăștia slabi, adică cu tine. După aia joc cu tine. Cu ăștia slabi joc, exact. Exact, te-ai prins. Trebuie să scot ceaiul de pe aragaz.
Asta nu e bună, Bogdan. Nu ce a jucat așa de complicat. Wow. Care 2 e excelentă. Da, mă rog. Aia, șah. Și varianta e bună. Nu știu de ce s-a complicat așa. Păi ești mat, Bogdan. Bogdan a terminat repede. Mai jucăm după aia. GG. Trebuie să-mi pun niște ceai. De asta trebuie să te gândești mai mult, Bogdan. Să-ți consum timpul. Să nu te mai grăbești atât. Bun, și aici, asta... Hmm. Ar trebui să prevenim aia. Nu e clar. Bate, cal de 4, nu e clar. Ok, H6. Și trebuie să jucăm H6 B5. Hai să vedem cine vrea să mai joace. Următorul simultan. Cine vrea să intre în a doua partidă? Ok, asta e foarte ciudat în continuare, că a ales, dar în final. Trebuie să-mi pun niște ceai în can. Cred că am descoperit secretul. Adică, eu nu trebuie să pierd așa de mult timp să joc cu toată lumea. Pot să joc simultan cu toată lumea. Și mi-am mult mai puțin timp. De ce n-am pus calul acolo? Mai? Unde aveam calul? De ce nu m-am jucat cal G6, cal F4? Cred că era o continuare mai bună. Oh. Hai să vedem, mai vrea cineva să intre în partida a doua? Ok, la asta. Nebun ce 8, nebun de 7. Hai să vedem ce facem. Da, asta nu merge, mi-a dat o tură. Cai se mișcă și înapoi. Hai să jucăm cu Bogdan încă o dată pe partea cealaltă. Ok. La asta o să fie lovit cu gambitul regelui.
Și aici domnul Rerces Venis mi-a dat o tură și să vedem cu ce va fi lovit. Care era de 5? Ok, B5, trebuie să scot un pic piesele. Și acum vreau să-i schimb piesele. Calea la de 5 nu e bună pentru că cri-cri, cal F5, trebuie să joc asta. Are un cale 7 la un moment dat. Pot să bat. Nu pot să bat. Calea la de 5, cal F5. Bun, 6 bat. Ok. Fiți atenți cum se câștigă poziția asta. Stai că e la mutare aici. Hai, nebun C4. Așa. Bun. Așa. Și la partida 1 să ne gândim un pic. Bat, dama F4. Nu, trebuie să ies cu regele de pe legătură. Care stă bine aici. Asta e mutarea. Ok, la asta pot să joc E5, cred. Ba nu, cal C3. Ok, la asta bat, liniște. Bate pionul dama F6. Tur în plus. Pot să joc și dama F4. Dama F4 e mai bună. Ok, la asta pot să joc D3 sau dama F3. Dama F4 D4 nu e așa de bună. Și ce jucăm concret? C5, C4. Nu e bine să te gândești la ambele poziții. La D3 aia, îmi dă un pion. D3, ok, D3 și după aia nebunia la F4. Presupun. Ok, la C5 nu știu ce face. Carboti. Da, mi-a dat la 3+2. Și Carboti nu știu dacă jucăm la 3+2. Ok, aici vrea să joace D5. Trebuie să jucăm calghe la E2 și după aia să luăm pionul. Nebunia la F4, D5. Nu e foarte plăcut, așadar o să jucăm calghe la E2, pregătim și rocada. La B5 nebun B3, B4 ca la 4. Nici problemă. Mm. Da, dar nu prinde nebunul. Ok. Și nici calul nu mă prinde. Da, rocada, cred. Niciodată nu e prea târziu să faci rocada. Să fiu atent că în partida din partea stângă mai am un minut și n-am increment. Nici o bat.
M-a luat o piesă. Puncturile la schimb. Ok. La asta. Asta. Mm, Cum câștigăm cel mai simplu? Deci cel mai simplu fără complicații. De niciun fel. Aia este totdeauna. GG. Mm. Cal H5. Cal H5 e bună. Calbe la D7. Nebun F4. Da, cal H5 e excelent. Nu pot scrie că am zis cal H5. Ok, vreau să mă bată la timp. Reces Venice. Da. Ok, GG. Ce jucăm cu Bogdan aici? Dam, așa. Nu cred că e cea mai bună. Asta. Hmm. Nu știu dacă e cel mai bine cum am jucat. Poate dama la G7 era mai bună. Ok, la asta. Nebun G5, presupun. Sau nebun F4. Bun F4. Ok. Bun F4, damă C5. Nu știu. Chestii. Spectre mai îmi dă provocare. Nu știm cine este Spectre. Să o acceptăm în curând. Șah. Niciodată nu e prea târziu să dai șah. Ok, hai să dăm revocarea unei mutări pentru Bogdan. Da, asta e o mutare mai bună, dar oricum e suficientă. Ok, bat. Nu mai știu dacă e increment. A, da, e 5 cu 5. Ok. Mm, Asta. Bat și câștig. Mm, Ok. I-am permis cam multe. Trebuia să permit câte chestii. Dar nu face nimic acum.
Da, eu sunt fericit să schimb piesele. Sunt extrem de fericit să schimb piesele. Mm. Bine. Pot să împing pionul care câștigă. E mat? Lol, e mat. GG. Ok. Mulțumesc de partide și hai să ne punem niște ceai până nu uităm. Studiază. Gata. Așa. O să acceptăm și următoarea partidă cu Spectre. Și cine vrea să ne mai provoace. A, dar Spectre are 2800 la bullet. Cine o fi Spectre 1, 2, 3? O să punem niște ceai în căni. Sper să ne aștepte. Dacă nu ne așteaptă și se dă abort, mai dăm una. Da, da. Ok, am luat ceaiul. Yo, Samart. Yes, we can play. Hold on. Let me finish. Give me a challenge, Samar. I play Simon. Okay. M-am ars. M-am ars rău. Am luat ceai fierbinte. Ok, hai să jucăm cu Spectre. Domnul Spectre. Ok, hai să jucăm serios. Are 2779. Nu știu cine e, dar 2779 la bullet e enorm. Ok, ok. Se pare că joc cu un jucător destul de puternic, dar nu ne intimidează deloc.
Avem o poziție bună, aș putea zice. Și nu văd dacă ar trebui să ne fie frică de ceva. Eu zic că nu. Ok. Joacă calm, liniștit. Face rocada. Ok, natural. Luăm C5. Hmm. Nu prea înțeleg pozițiile de genul ăsta. Și-ar o să joc pur și simplu intuitiv. Păstrez tensiunea. Joacă foarte repede. Chiar curios cine este. Să-i dau click pe profil după aia. Dar a dat o piesă aici. What? What is this? Gafă de omutare? Nu doar că a dat o piesă, dar a dat o tură întreagă. Șahiștii României și... Ok, e membru din Șahiștii României. Ok. Și mai joacă cu piesă, cu tură în minus. Hmm. Foarte interesant. Ok, calce 6. Deci înseamnă că trebuie să-l batem rău. Calce 6 plic din damă și după aia mi și mare chestie. Bat pe F1 și gata. Ratez vreo mutare pe aici? Și nu o fi Spectre 1, 2, 3. Ok, aici dăm o B6. Batem. Cât mai 8. Să nu bat. Ok. Ok. Bat E6. That's it, man. Mm, Să mai calculăm un pic, da? Ar fi culmea să pierd cu tură în plus. Am mai avut eu piesă în plus și pion în plus. Dar să am o tură în plus. Ok, să aici. Pur și simplu jucăm liniștit. Are niște piese, calul pe E5, dama aici. Dar ar trebui să nu ne fie frică. Dacă calculăm bine. Dacă calculăm bine, asta nu, că văd aici. Da, da. Asta este vot. N-am nevoie să juc așa. E6, E4. 8, cât 6. Avem de 7. Bate. Da, e tricky poziția. Că mă enervează. Avem de 6. E o poziție enervantă, foarte enervantă. Și joacă după damă de 6. Ok. Așa.
ai? Mesaj de la Rob Ninja Zero. ai? Nu se vede aici clar ce am? Eu am impresia că mi se vede foarte limpede și foarte clar ce am. Nu? Voi ce părere aveți? Ok. De ce n-am jucat mai simplu? Am vedea că să jucăm unde și. Ok. Whatever. Lol. Mie mi se pare incredibil că mai joacă în poziția asta. Absolut incredibil. Absolut incredibil. Cum să mai joci, mă, în poziția asta? Frate, pe bune. Cine e Spectre 1, 2, 3? E 5 plus 5, ok, avem timp. E6, what is this, man? Ok, whatever. Na, mă joacă pe timp, ok. 5 plus 5, ok. Hai să jucăm. Deja am luat-o personal. Da, bine, hai, bine. H3, hai. Hai. Vrei să jucăm? Bravo, bravo. E bun. Uh, uh, ce facem aici? Nebun. Ok, hai să nu ne gândim. Primul pas e să nu ne gândim. Nu vrea să cedeze. Nicio problemă. Dacă nu vrea să cedeze, liniște jucăm. La 5. Ok. Poate nu știe să cedeze. Cine știe? Poate el nu știe să cedeze, bă. Ok. Nu înțeleg ce mai joacă. Ce vrea să demonstreze aici?
Eu râd, eu efectiv râd în sinea mea. Mi se pare fantastic să mai joci în asemenea poziție. Și cum de are 2700, ok? Și cine este? Îți dai seama, ține live-ul doar pentru el. De ce? Ce n-ai băiat asta? De la mouse. Nearly calm down, rook down. Spectre 1, 2, 3. Cine e? Samar Sar? Cred că e indianul, Samar. Și vrea revanșa. Păi după ce mă joacă toată partida cu tură în minus, mai vrea revanșa? Și că nearly come back. Unde era nearly come back? Că nu a fost nicăieri nearly come back. Hai să vedem. Mai e live chat? It's almost time for bed. Și că got lucky. I was beating you. Și că from rook down to piece down. Ok. Nu mai acceptăm provocări de la Spectre 1, 2, 3. Da, am Elo 2400 Rob Ninja 0. Da. Ai văzut bine pe live. Ok, am dat de niște hater mai devreme și nu ne concentrăm pe ei. Și mai sunt 5 persoane pe live. O să mai acceptăm provocări doar de la oameni care sunt ok. Nu mai acceptăm de la toți terminații, toți distruși, și mai ales care vorbesc în engleză, ori sunt străini, habar n-am cine sunt. Mă joacă cu tură în minus toată partida și după aia îmi zice că aproape făcea comeback. Da, așa este. Așa este. Corect. Aproape, adică pe ceas. Aproape voia să încerce să mă bată pe ceas. Niciodată n-a avut comeback. În fine, o să ne mai uităm la partidele lui Magnus în continuare, dacă nu mai avem provocări. Și mai facem educativ. Eu am putut să mă regenerez un pic și să pun ceai și să mănânc. Deci, partidele astea au fost bune. Dacă nu mai avem nicio provocare, o să intrăm. Bun, asta era... Eu trebuia să fac niște thumbnail-uri. O să fac niște thumbnail-uri pentru videoclipurile mele. Așa. Hai să vedem unde era World Blitz, așa. Hai se pare că nu mai avem provocări. Dacă mai vrea cineva să ne provoace, acceptăm, dar doar la oameni cum se cade. La oameni care sunt ok, adică nu, domne, joci cu tură în minus și mă joci toată partida pe ceas. Adică nu a avut nimic, efectiv. Dacă intru pe analiză aici, nici nu știu cine e, Spectrum 1, 2, 3, tabla analiză, gen, e troll, cu oameni trolleri, așa, cereți o analiză făcută de calculator, gen, niciodată n-a stat mai bine. Poate în deschidere am egalat, ne-a jucat prostie de deschidere, ok, și aici egalitate pentru că, ok, n-a jucat nimic ambițios, și după aia agafează tura, am plus 5 și niciodată nu redresează, adică am jucat bine, mă joacă doar pe ceas, efectiv. Am schimbat damele, am mai dat din avantaj, da? I-am dat nebunul, am schimbat piesele și ce mănâncă rahat? Nu mai acceptăm provocarea de la Spectre 1, 2, 3 dacă ne provoacă. Și nu știu, am avut plus 5 toată partida, nu înțeleg. Că mă jucam împotriva la 16 secunde și el avea 3 minute 41. Ok, bună dimineața, dar putea să cedeze
putea să cedeze de la început, adică i-am prins aici și că if I don't blunder. If I don't blunder, nu te pune la masă cu mine, frate. Și că if I don't blunder. Am fost în toată partida, n-am mișcat nimic. După ce am luat tura, gen, n-a avut nicio șansă, efectiv. Doar pe timp. Singura șansă a lui a fost pe ceas. Putea să cedeze, dar în fine. Cu oameni nerespectoși, e bine să nici nu-i bagi în seamă. Și, în fine, nu știu cine e. Dacă este oare Samart 2779 la Bullet, cred că e Samart ăla, indianul. Samart nu știu cum. Să încercăm să aflăm. Deci o să dau un mesaj pe WhatsApp. Ori, ori el, ori altcineva. Dacă este un străin, o să aflăm. Dacă este român, îl evităm. Oricum, și dacă e străin și român, îl evităm. Eu cu astfel de oameni nu vreau să interacționez, adică mai ales comentariile de la final, și că I was winning, I beat you easy. Ok. Come to Dagestan. Come to Dagestan. 5 weeks, 6 weeks. I fix you. I finish you. White tap. Go to sleep, man. Go to sleep. Why do you bark? Ok. Hai să continuăm stream-ul. Așa se întâmplă, te mai enervează câte un ratat, câte un fraier. Își face el o 2700 la bulet. Joacă toată ziua bullet, 2700-2800. Intră să joace cu tine la rapid, îți dă o tură. Nu, e ofticos, nu vrea să cedeze. După aia îl bați rău măr, se oftică și îți scrie mesaje urâte în chat. Te enervează și îți strică cheful, efectiv. Dar în continuare, oricum live-ul ajunge pe YouTube. În continuare o să prezentăm partidele lui Magnus. Hai să vedem. Partidele lui Magnus. Așa, cu Volodar Murzin a rămas. Nu cred că mai avem provocări. Încercăm să ne ferim de trolli și de uratați și de oameni care dau cu hate. Încercăm să nu-i băgăm în seamă, efectiv. Nici nu știu cine sunt, nici nu știu cum îi cheamă, habar n-am, nu ne interesează. Ne uităm la niște partide frumoase, educaționale și prezentăm chestii șmechere. A jucat tot varianta asta cu Nebun C4 care a adus succes cu Salem Saleh și a mai adus succes cu Prana Vanant, mi se pare. Da, cu Prana Vanant a mai jucat varianta asta. Mi se pare incredibil cum i-a bătut pe toți, efectiv. Nu știu care a jucat mai corect sau mai greșit. Aici el a avut o acuratețe 81,7. Dar aparent seamănă foarte mult cu Salem Saleh, că și în partida Salem Saleh tot așa a jucat. Hai să vedem cu unde a rămas, cu Volodar Morzin. Deci cu Volodar Morzin, nu-mi place că sunt puțin pe live. Adică, mă rog, puțin, la un moment dat erau 9-10, presupun că nu poți să controlezi reacțiile oamenilor, poate e și cam târziu sau... oricum, duminică o să încercăm să facem și altfel, diferit. Încercăm să facem în timpul zilei. Să facem un live duminică în timpul zilei. Presupun, să vedem la cât mă trezesc. Dacă mă trezesc de vreme, cred că fac, am timp până la ora 3. Dacă aș face un live de dimineață, duminică, de exemplu, de la 9-10, poate nici nu mă culc și fac un live, începe la 7 dimineața sau 9-10 îmi pun alarma și fac un live până la ora 5. Nu până la ora 15, că am lecții de șah. Încă. A, da, și cred că mă duc și mâine la antrenament. De mâine dimineață. Ok, hai să vedem. Deci care a jucat mi se pare că Volodar Murzini au pus rezistență foarte, foarte bună. Din câte mi-am inteles. Nu mai știu dacă am prezentat partida asta. Gen pe alt livestream, în alt videoclip. Dar în fine, C3 seamănă foarte mult cu spaniola și cu italiana. Doar că el are pionul pe E6 și a dat C5. E un fel de siciliană închisă. Da, a jucat similar. Efectiv, Volodar Murzin a jucat exact la fel cum a jucat și Salem Saleh. Mie mi se pare incredibil că nimeni n-a jucat D5. Efectiv, eu știu că aia e egala. Aia e egala în anumite condiții.
Sub anumită ordine de mutări. Ia să vedem. Știu că trebuie să joci un D5 la un moment dat. Așa, cal F6. G6 egalează. G6. E6 nu e cea mai bună. Deci a păcălit, efectiv. Nebun C4 e împotriva mutării D6 și toți trei au jucat pion la D6. Dacă joci, de exemplu, cal C6, nebun C4, aici am salvat un tempo când am jucat D6 și îți dau E6, călcat mică și acum îți dau D5, te egalez, da? Sau aproape te egalez. Asta, 3-1, da, e egal. Nebun E7, trebuie să duci nebunul pe partea asta. E și mai rău dacă joci nebun B3 sau ceva, sau dacă joci nebun B5, pur și simplu cal F6, poți să joci dama E2, dar nebun E6. Și care era șmecheria de la cal G5? Nebun G4, aha. Nebun G4 și la cal F3, cred că rege F8, nu? Sau ceva. Cal D7, ok. Și după aia nebun E6. Vreau să fac rocada cu negru. Nebun E6, vreau să fac rocada și să nu mai e cal G5. De asta am dat tras piesele înapoi. C3 nu joc nebun. La nebun E6 presupun că poți să joci D4. Și presupun că am rocada mică și stau mai... Adică, mă rog, e aproape egală. Ok. Nu știm nici cine e Rob Ninja 0 care a scris și tu vrei să zici că ai 2400. Da, exact, vreau să zic că am 2400 și nu doar că vreau să zic, dar chiar am 2400. Și chiar am jucat mai devreme cu el 2400 și am bătut pe cineva cu 2400. Hai să punem telefonul la încărcat și pe chess.com chiar am 2500. Așteptăm să ne accepte chess.com să fim streamer. Hai să pun un pic telefonul la încărcat, că nu mai am baterie și dacă nu mai am baterie e rău. Dacă mai am 11%. Și... Și ne acomodăm, nu e problemă dacă sunt așa puțin pe live 2. Facem un live mai lung, poate la un moment dat apar 5, 6, 10, habar n-am, oricum maxim sunt 10, deci nu e grijă, pot să fac și singur. Oricum rămâne înregistrarea pe YouTube și gen, ce să zic. Cred că a fost prea mult hype. În următorul live nu mai pun atâta, nu pun, nu mai pun un thumbnail de genul ăla. Ia să vedem aici, în loc de nebune 6, tură C8 și la D4, A6, bați, bune 3. Da. Și C4 și după aia rocada mică. Deci chestia e că așa egalezi. Gen E6, D5. Dar dacă joci cal C6 și joci nebun C4 nu e bun împotriva la cal C6. Aici îmi imaginez că Magnus voia să joace nebun B5. Și de asta voiau adversarii să levite. Nu voia să intre Neșmedinov Rosolimo. Și deci, în loc să joace Neșmedinov Rosolimo, D6, nebun C4, dar trebuie să joci G6, efectiv. Deci, ori aici. Apropo, la cal C6 D4 e puternică, e violentă. Asta. Și un fel de... Adică dacă joci cal F6 poți să intri într-un dragon accelerat. Poți să încerci C5. Sunt foarte multe ordine de mutări în sicilianele astea nesăbuite. Și e greu să le judeci, să le apreciezi mereu, dar... În fine. Dar da, trebuia să joci G6. Deci se pare că G6 e printre cele mai bune. Nu știu, așa recomanda engine acum se schimbă. D4, ce ia cal F6, cal C6, rocada mică, cal F6, D3. D3 nu e bună. Sau, mă rog, este bună, stabilă, e bună la păcălire și a reușit să-i păcălească pe toți cu D3, dar nu e prima de engine. Engine-ul recomandă cal C3, tură E1 și D3 e de-abia a treia. Adică dar trebuie să vezi G6 și i-a păcălit pe toți, nimeni n-a jucat G6. Deci toți trei, și Salem Saleh, și Volodar Murzin, și cine a mai jucat? Cu, cu Pranav Anand. Pranav Anand. Pranav Anand, ok. Și nimeni nu i-a jucat pion la G6. Deci aparent să joci pion la E6 e greșită. Da, deci pion la G6. Bine, nu e neapărat greșită, dar e cam greșit sistemul. Bune 7. Tot e un mic plus. Uite, trebuie să dai D5 aici. D5. Aici D5.
Aici trebuia să dea D5. Nimeni n-a dat D5 cu el. Deci nu i-au jucat D5. Aici joci D5 și egalezi. Aproape. Ce da mai e 2. Astea sunt niște prostii. C4. Poți să joci și rocada mică. Asta. Dăm un B6. Stai mai bine. Cu negru. Da, D5. Egalează. Și dacă bați, am arătat deja ce se întâmplă dacă bați. Deschizi nebunul, rocada mică. Eu le astea le joc cu negru. Nu joacă lumea cu albu, mai ales pe internet, blitz și la bullet. Și sunt niște prostii la alb. Dar mi se pare că au funcționat. Magnus a bătut 3 mari maestri, efectiv, l-a bătut și pe Volodar Murzin cu asta, și pe Saleh Salem, și pe Pranav Anand. Cu cine a mai jucat asta? A jucat și cu Havard Haug? Nu, aici chiar a jucat Caro. Oricum a jucat extrem de bine Havard Haug. Cine a mai jucat asta? A jucat-o și cu Teimur Recep. Nu, după aceea s-a dat pe D4. Ok. Deci 3 partide cu jucători tari. Salem Salek 2651. Pranav Anand are Lomig la Blitz 2393, vorba vine, dar e mare maestru. Cred că la clasic are peste 2550. Aproape 2600. Puternic Pranav Anand. Și a bătut pe Pranav Anand, mare maestru, pe Salek Salem 2651 la Blitz. L-a mai bătut și pe Volodar Morzin 2647 cu aceeași deschidere, efectiv cu E4, cal F3, D6, deci E4, C5, cal F3, D6 siciliana, nebun C4. Pe toți trei a bătut cu nebun C4. Mi se pare incredibil. Absolut incredibil. Toată lumea a ieșit de pe live. Nu e nicio problemă. Nicio problemă. Este ok. Că noi n-am terminat. Am zis că facem un stream mai lung, dar lumea nu prea stă la un stream mai lung, nu știu de ce. E vineri seară, nu știu ce fac oamenii. Se culcă mai devreme, habar n-am. Ar trebui și noi probabil să ne culcăm mai devreme. Bun, în fine, aici ce trei, 6. Tură e 1. Ok. Hai să vedem partidele mai repede că ne-am plictisit. Cred că s-au plictisit oamenii. Dacă pun niște muzică pe live, mie să nu-mi iau copyright strike. Da, mă rog, cred că e al cincelea live și n-am pus deloc muzică. Și plus că pot să pun de pe telefon, să nu se vadă videoclipul. Dar nu știu dacă se aude. Oricum îmi trebuie mie niște muzică. Ia să încercăm. Încercăm să intrăm pe Google și încercăm să punem niște muzică pe live. Nu știu dacă punem de pe telefon. Dacă nu pui videoclipul, cred că nu afectează. Voiam să pun niște muzică latino, dar o să pun niște muzică japoneză. Nu știu dacă se aude. Dacă nu vă place muzica asta, îmi pare rău. Unde era asta? Aici era live stream. Aha, deci ăsta e chat-ul. Da. Ok, 65 views, average view duration 13 minute, concurrent viewers 2, chat rate 0. Da, trebuie să le fac mai interactive. Nu știu de ce nu reușesc să le fac interactive. Nu știu, oamenii nu vor să interacționeze. Poate ar trebui să le fac pe Twitch. Cred că oamenii interacționează mai mult pe Twitch, habar n-am. Sau poate pur și simplu trebuie să cresc top line-ul, să uită mai multă lume. La 10 oameni care se uită, hai să zic că 2 scriu în chat, dar la 2 care se uită acum, și poate eu poate să iau un view de la mine. Da, n-ai cum. Nu știu cum să fac live-ul mai atractiv, ca să se uite 100, de exemplu. Nu știu, cred că trebuie răbdare și o să crească canalul. Habar n-am. Eu am anunțat și pe grupuri de indieni, dar sunt jegoși unii indieni. Oricum. Mai iau de 5. Da, a jucat exact la fel. Acum am pins în centru. Acuratețe 98,0. Mamă, ce acuratețe a avut Volodar Morzin. Scuze, nu. Magnus a avut acuratețea 98. Mamă. Și Volodar Morzin 90,1. Hai că ne transformăm într-un fel de Hikaru. Cum zic asta?
Și oricum, cred că dacă e muzica înceată, nu cred că ți-e copyright strike. Sper, habar n-am. Care 3, de 4. Bătaie. Ok, asta a fost o mică greșeală. Stă mai bine aici. Am impresia că am mai arătat asta odată. A, nu, am mai arătat-o într-o lecție cu niște elevi la șah, cred. Se joacă cal bun împotriva nebunului rău. Ne atacă pionul, îl sacrificăm. Și ne recuperăm pionul. Ok. Ia, dacă intru să mai văd din nou chat-ul pe telefon. Dar oricum, a, nu mi se închide muzica. Acum s-a redeschis muzica. Oricum nu scrie nimeni pe chat. Să vedem dacă mai intră lumea. A, nebun de 7 a greșit. Nu trebuia să dea pionul, trebuia pur și simplu să dea pionul ăsta și să nu-l dea pe ăsta. Rege F8, trebuia jucat asta, asta, asta. Love me down, your happy people in the house. Sau F3. Și acum, nebun C8. Mai încerca să țină aici, putea să mai încerce să mai țină, dar presupun că tot poți să-l frești pe adversar. Rege B6 și dacă ne aduc calul, trebuie să-ți dau un șah, trebuie să-ți dau regele la o parte. Trebuie să vin calul aici. Deci asta, eventual. Dar tu ții blocada și la un moment dat dai nebunul pe cal și ții blocada, cred, nu știu. Sau nu, cred dacă ne dai nebunul pe cal, cred că pierzi. Dar în fine, așa trebuia jucat, trebuia să țină pionul din mijloc, dar Volodar Murzin a gafat cu nebun de 7 să apere pionul din A4 și după calea la de 5 pierde, a pierdut nebunul, efectiv. Dacă juca asta, o să joc cal C3 sau cal B6, asta, D5, asta, cal ia, rege E7, cal B6, rege D6, rege C4 și te bate aici. Și l-a bătut pe efectiv l-a bătut pe Volodar Murzin, dar mi se pare incredibil, mai avea un minut, avea un minut în plus. Wow, l-a bătut, l-a presat tare pe ceas, ca Magnus. Wow, l-a presat tare, foarte tare pe ceas. Ha. Da, Samart Sharma era ăla cu S, ăla cu Elo 2770 cu care am jucat pe LCS. Mi-a răspuns, cred că o să-i dau kick. Am greșit că l-am primit într-un grup de WhatsApp și că am vorbit cu el live. S-a ofticat efectiv că l-am bătut cu tura, mi-a dat tura, efectiv, și după aia că putea să mă bată ușor, că am gafat, nu știu, că a gafat el, că nu știu ce, că a greșit. În fine, am analizat partida, nimănui nu-i pasă. Hai să punem muzică. Muzica. Un fraier. Să vă feriți de Indian Fraier, apropo. Nu mai jucăm cu oameni care nu sunt respectoși deloc. Și ba chiar o să primească kick și bloc, probabil. Așa, hai să vedem următoarele partide ale lui Magnus. Așa. Fabiano Caruana. L-a bătut... A, da, mi-amintesc cum l-a bătut. Băi, l-a bătut Fabiano. Dar l-a bătut ciudat, că a gafat și l-a presat pe ceas, Fabi. Hai să vedem un pic. Ok. Hai să vedem. Bine, 7, rocada mică, A4, C6, A5, damă C7, turne 1, H6, H3, turne 8, D5, a bătut. Totul e natural până aici și am impresia că albul stă mai bine. Nebunul ăsta e cam rău plasat, dar în fine, e poziția solidă. Pleci din nebun. Se pare că nebun F1 recomandă engine, wow. Ceea ce n-a jucat și acum egalează. Mai bine să ține bunul pe partea asta, ha. Dar e un pic cam dubioasă și sugestia asta că pot să bat și să fixez pionul ăsta, plus că obțin un pion trecut și obțin și câmp de nebun pe F5, aproape egală. Cred că mai devreme a egalat. Unde a greșit? Nu, e pur și simplu a egalat Magnus, că e șmecher. A, asta e aia la B6. Da, e cam egală deschiderea. Nebun F1 era mai ok. Aici după aceea a făcut pionul izolat într-un fel.
cam presiune, trebuie să tragi calul ăsta. Dar dacă îl tragi, după aia o să joc nebun B5 și turnez C8. Și o să plantez o piesă pe C4 și o să-ți înconjur pionul. Văd cum negru poate să câștige pozițiile astea. Și la un moment dat putea să obțină avantaj Carson. Hai să vedem. Tura A6 bună, într-un fel. Face o blocadă. Aici recomandă enginul foarte mult damă B7 să-i scot blocada. Dar nu știu dacă vrei neapărat să spui dama pe asta. Cred că funcționează tactic. Wow, funcționează tactic asta. A, nu, damă C7. Cred că și dama B4 funcționa. Nu? Da, funcționează și asta. Dacă reușești să schimbi calul ăla de pe B6 cu nebunul de pe B3, ca într-o siciliană și într-un Benoni unde reușești să intri cu dama, ocup câmpurile astea două, el nu mai are nebun de alb și efectiv și pionii ăștia sunt slabi, seamănă și cu Benco, unde pur și simplu apărăm slăbiciunea A6, punem o tură pe B8, punem o tură pe C8, presiune mare și presiune și pe D5 și destul de nasol pentru el. Ok. Oricum e bine că pun muzică japoneză și muzică din Bleach, că la asta mai mult ca sigur nu le luăm copyright strike. Sper. Și mai știu că era copyright claim. Poți să ții copyright claim, ăla era mai popular, se întâmpla mai des. Copyright strike îți iei mai rar. Hai să vedem. Turne la C8 și Fabi în continuare păstrează avantajul cu damă de 3 un plus mic. Dama B7 a găsit-o până la urmă. Și care e ideea? Care e șmecheria? Pur și simplu și-a dat dama la o parte, deschide tura și ce vrea să... Care e următoarea mutare a lui Magnus? Nu știu, nu știu dacă are următoarea. Eliberează câmpul ăsta pentru cal. Ok. Oricum a plecat în tura. Poate amenința și un fel de nebun F5. Și dacă mi-e nebun, îți iau tura. Chestii. Dar nu merge. Nu merge nebun F5, că la nebun F5 am tura la B6, bat și bat aici. Da. Deci tura 5 nu era necesar, dar a jucat oricum. Nebun de 8 să preseze tura dama A6. Asta a fost ideea lui Fabi. A dat tura la o parte ca să schimbe damele, pentru că damele... Dar nu sunt convins că finalul e mai bun pentru alb. Aici finalul chiar e mai rău de fapt. Sau nu știu neapărat. Am scos din presiune, dama aia era periculoasă. Ține în continuare blocada și cu calci 7 reușește să scoată un pic blocada Magnus. Dar problema e că nu prea ne lasă. De ce nu mergea calci 7 direct? Tura 5 și nu te lasă, vin cu piesele. Că aș fi vrut să joc cal B5. Și nebunul ăsta e închis. Da, e foarte squishy. Foarte, foarte, foarte squishy. Deci a jucat bine. A jucat foarte bine Fabi. Pune presiune pe ceas. Joacă o poziție aproape egală. Are un mic plus. Dar, în fine, aici, ia să vedem, stați așa. Are pe timp, are 40 de secunde. 48 de secunde în plus. E bună la C4 are plus 0,7, deci aproape jumătate de pion avantaj. Și după aia cal de 2 se duce înapoi. Asta zice că e o greșeală. Logic că trebuia să se dubleze. Și are presiune triplă, adică și de la nebun și de la două ture, că 2 cu 1 face 3. 3 atacatori, presiune triplă pe A7 și penul ăla cred că o să pice. Ba chiar prima mutare de engine tură B8, tura la A7 și trebuie să muți ăsta. F5. Presiunea aici. E cam neplăcut, adică negru mai joacă ceva, nu e pierdut, nu are compensație pentru pion. Clar. Dar aparent după tură la 8, dacă găsești mutarea asta cheie, asta trebuie să bați și cale E1. Păi și nu-ți iau pe B2. Dacă mi-e pe B2, tura 8. E foarte neplăcut. Tura 8 câștigă. Da. Deci nu poți să iei pe B2 și așadar apăr doar C2, după aia joc B3, K la 4, chestii, trestii, habar n-am. G4 dau, habar n-am. Chestii de genul. Bun, ok. Dar n-a găsit turnea 1 și a jucat cal de 2, a atacat tura la C7, turnea 1, turn B8, cal B3, ok. Presiune pe pion. Singura chestie care contează în faza de față
Este ca Magnus avea 18 secunde și Fabiano avea 1 minut și 28 de secunde, adică 1 minut și 10 secunde în plus. Că în rest pionii sunt egali și poziția e complicată, e foarte complexă și zice 0-0 engine dar e clar că eu aș zice că albul presează. Presează aici, dar și negru încearcă ceva. Adică e o luptă. Dar bătălia se dă pe ceas și a gafat Fabi. Turea la B2 aici deja negru începe să aibă avantaj. Și, dar Agafat, într-un fel, are contrașanse. Agafat, dar el ar zice, dacă îl întreb pe Fabi, dacă iei un interviu, el ar zice că nu, că a fost gambit, a fost un sacrificiu, că mă duc să-l presez pe ceas, că Magnus mai are 14 secunde și mă duc să-l presez pe ceas, a fost un gambit pionul ăsta. E un sacrificiu, nu este o gafă. Pentru că aici nu ai mutări așa de obvious, să zic așa. Adică nu nebun F6 și nebun H4 sunt mutări și se pare că nebun G5 este o greșeală. Foarte ciudat, pentru că ai cal de 1, wow. Și de ce la... pentru că îmi puneam calul pe 3. Deci că tot cal de 1 recomandă, dar turia la C2. Problema din partidă, că aici după cal de 1, n-a jucat cal de 1, dar acum dacă bați aici, o să bat și trebuie să-ți recuperezi piesa, logic, și am cale 3. Deci de asta nebunul pe G5 nu stă bine. Pentru că amenință să ți-l iau în condiții miraculoase. Tu nu poți să bați pionul, este un pion otrăvit. Și trebuie să te întorci cu tura înapoi. Și acum poți să schimbi așa și cale E3 sau C4 și mai bună. Dacă pui aici, cred că cale 3 și la F5 să atac nebunul. 6 E3. Și la asta îți mai atac nebunul odată. Aba nu, cale de 8, cale 6 și câștig. Deci ok, da, aici ca să câștige trebuia pur și simplu să plece din nebun sau să-l apere. Chiar și să-l apere era mai bine. Oh. Aici pierzi calul dacă joci asta. Și dacă joci asta, bați aici. Deci nu trebuia să schimbe nebunii de negru, pe scurt. Că nebunul ăsta e inutil într-un fel. Ține ambele flancuri, dar practic blochează calul. Cred că asta e tematica într-un fel. Tură ce o pregăteam nebun B6 într-un fel. Da, deci nu trebuia să schimbe așa de vreme. Asta era o mutare excelentă, de asemenea și nebun F6, dar să zicem nebun H4 doar de dragul analizei. Turn 6 la 4, atac nebunul, nebun F6 mă întorc și acum mă duc înapoi să zicem o să bat pe C2, că atac și cu nebunul, bat asta și bat și tu aici, nu? Dar negru are 2 pioni în plus acum. Atac nebunul, plus 1 avantaj, cu 2 pioni în plus, nebun F5, G4. Și e aici. Bat. Bați. Și rege F8 și negru are pion în plus și ar trebui să convertească. Avantajul și Magnus ar fi putut să convertească sau cel puțin să facă remiză. Dar într-o poziție atât de complexă, cu multe piese pe tablă a clacat, nebun G5, reușește să egaleze Fabi și după aia ia pionul, a luat și el pe C2 și asta zice engine că este o greșeală, dar nu, este o mutare foarte tricky. Acum, poate o idee ar fi și să bați calul ăsta, așa, la prima vedere. Chiar dacă nu e cea mai bună și negru, albul păstrează un mic plus. Nu e obvious aici, adică se mai joacă, mai ales cu puțin timp pe ceas, e o decizie practică foarte, foarte bună. Structură de 1, dar am doi pioni aici, puternici. Cum asigur că ameninți asta și cal de 6 ameninți. Și deci trebuie să plec din nebun. Dar nu pot să joci aia. Care-i șmecheria? Tura e la de 6 și asta. Ok. Și faci remiză aici. Ok. După tură e 8. Mai ai un mic plus cu albul. Da, dar nu mă convinge nebune 4. Cred că rege e 7. La rege e 7. Asta. Calia, tură ea. Și zice că negru face remiză aici. Ține fortăreață. Am un pion și nebun pe tură și e posibil ca Magnus să-l păcălească pe Fabi. Oricum, are avantaj psihologic. Mereu când joacă Magnus îl păcălește pe Fabi. Și aici, pur și simplu, cu 8 secunde pe ceas, a jucat nebun de 3, a gafat o tură.
că, ca să înțelegeți poziția, Fabi amenință tura și amenință cale 7. S-a complicat enorm. Enorm s-a complicat Magnus. Nu putea pur și simplu aici, în poziția asta, să se apere de cale 7. Era mult mai simplu. De exemplu, asta. Da, da, urmează tura 8, nu? C00, rege F8. Rege F8 și mă apăr. Cala 7, vreau asta și vreau asta. F5, 0-0. Cala B5, rege F7. 0-0 poziția. Da, așa trebuia să joace. Trebuia să joace mai pragmatic. A vrut să se complice în criză de timp și a clacat. I-a căzut o piesă din mână. Nu mai știu ce i s-a întâmplat lui Magnus. Pur și simplu a gafat. Nebun de 3. Cale la C7. Tură gratis. Tură gratis, efectiv. Ar fi fost și culmea să mai joace. Deci, gentleman. A pierdut o tură, a cedat. Nu ca indianul ăla cu care am jucat eu acum jumătate de oră, acum o oră. Am jucat, îmi dă o tură și după aia joacă 40, joacă 30 de mutări și că, domne, că nu știu ce, I beat you easy. Shut up, man. Shut up, man. Get out of my stream. What is this, man? Înțelegeți? Adică nici nu-i bagi în seamă pe muștele astea. Frate, unii indieni se dau... Are el pompat, 2800 aproape la bullet. Dacă joc bullet cu el, îl bat, cred că îl bat... Nu, n-aș zice 10-0, dar cred că îl bat un 5-3 sau 7-3. Pot să joc și pe bani. În fine, nu mi-e frică de nimeni. Ăștia joacă toată ziua, indieni nici n-au elo la FIDE. N-au jucat un turneu de șah în viața lor și joacă toată ziua. Asta e tot ce fac. Și după aia comentează și se oftică. Mari jucători ce sunt ei. Cred că pun și engine unii din ei. Vorbesc serios. Cred că ei în unele partide, serios, ca să ajungi la bullet 2770, cred că și în partida cu mine a pus engine. Că nu găsea, au pus rezistență. Serios. Cred că a pus engine cu mine. Eu am schimbat damele, am schimbat piesele, nici nu trebuie să le dai importanță. O să-l dau afară și din grup. De fapt, o să-l întreb întâi. Dacă e, o să, n-am confirmat încă dacă eu or. Uite, bă, vrei să faci faptă bună, vrei să faci live stream și vine un indian să joace cu tine și să te enerveze, să comenteze și să se oftice. E ca și cum un fraier se duce și se ia de Khabib la antrenament. Adică la un antrenament pur și simplu Khabib face ceva, îl bate pe ăla nu vrea să bată, Khabib nu vrea să-i rupă mâna și după aia că se oftică, că domne, că dacă mă întorceam așa, mamă, și ce te făceam? Khabib îi zice, brother, shut up. Brother, go to sleep, man. Go to sleep. You are tired. You are tired, man. Go to sleep. Hai să vedem cum l-a bătut pe Rajabov. Cum l-a bătut pe Rajabov? Hai să vedem. Deci s-a jucat, se transpune într-un fel de Caro-Kann. Foarte interesant. Caro-Kann cu calce 3, dar nu e cu E4. Deci nu e chiar Caro-Kann. E Queen Spawn Opening Chigorin Variation. Varianta Chigorin. Ok. Asta e tematic. Să joci F3 și G4 este foarte tematic. Nu mai avem niciun mesaj pe chat. Ok. Mai așteptăm mesajele. H4 s-a dus peste el, peste nebun. Dar nebunul ăsta e în siguranță, adică e tematic. Dar H5 mi se pare mai bună. H5 este mai bună. În toate variantele H5 e mai bună. A preferat H6 Tamer. Nu știu de ce. Juca H6. Engine-ul recomandă H5. H5, G5 și o să am nebun F5 la un moment dat. Joci. Cal G8 vrea. Ok. Bun de 3. Nebun de 6. Wow! Da, da, da. În general, dacă permiți asta, nu e greșit cu negru. Gen asta, cale 7. Dacă permiți structura asta de pion cu negru, nu e greșit. Incredibil. Asta am învățat eu dintr-o partidă pe care am jucat-o acum 2 live-uri și am pierdut partida cu negru, dar stătea mai bine din deschidere, dar după aia am gafat. Am dat o calitate, am dat 3 pioni. Mi-a că am mai supraviețuit eu.
Dar eu nu am zis după aia, m-am ofticat, domne, că nu știu ce, că te băteam, că nu știu ce. Am strâns mâna, am cedat, m-a bătut, m-a păcălit. Am supraviețuit 30-40 de mutări. Nu zic, nu, poate am fost și eu cam nesimțit. Dar măcar nu fac trash talk când adversarul mă domină toată partida. M-a dominat adversarul și după aia adversarul meu a recunoscut. Adică David a recunoscut că a fost o partidă grea de luptă. Dar în fine, nu contează. Important e să fii respectuos, nu să fii țigan. Dacă ești țigan și cu asta basta. Și nu mai ești primit pe live. Nu mai joci cu mine, să fie clar. Deci ce se întâmplă aici? E aproape egală. Unde și-a pierdut avantajul? Nici n-am fost atent. Deci tură C2 nu și-a pierdut avantajul aici un pic. A dat în avantaj. Practic voia să se dubleze, dar după aia nu l-a lăsat adversarul. Că i-a permis cal B6, cal C4. Și ce ar trebui să facă? Pur și simplu să dea dama la o parte, să-și dea seama că cal B6, cal C4 este o amenințare și B3 nu oprește cal B6, cal C4 pentru că am nebun A3. Și scot tura de pe coloana C. Și practic, așa, bun, moment. Mi-a căzut internetul. Gata, s-a reconectat. Hai că merge stream în continuare merge. Perfect, 2 ore 39 de minute. Așteptăm și la noi să intre oamenii. Ar trebui să pun Revolutul. Ia să pun Revolutul. Cine știe, poate la un moment dat există donații. Hai că le facem pas cu pas. Am pus și hashtag-uri. Există donații. Hai că le facem pas cu pas. Am pus și hashtag-uri. Dar mă mir că hashtag-urile nu au funcționat la live stream. Poate după live stream când e videoclipul așa, habar n-am. Nu știu, o să întreb pe ChatGPT cum să fac să meargă live-ul mai bine. Dar voiam să fac ceva, o să pun codul de la Revolut. Hai să vedem partida. Hai să vedem pur și simplu partida. Măcar muzica e bună, muzica e bună. Muzică japoneză. La mi s-a oprit acum. Așa. Gata, am deschis-o la loc. Bun, deci a dat dama la o parte. Nu știu dacă, voi nu cred că auziți muzica pentru că o ascult eu foarte încet. E pe volum minim. Dar nu contează oricum. Că nu vreau să-mi iau copyright strike sau copyright claim. Oricum nu sunt mulți pe live, deci oricum nu vă trebuie muzică. Puteți să puneți voi muzică. Aici a greșit cu cal B1. Dar cal B1 este o mutare atât de naturală. Și B3. Ok. Wow. Zic, el sugerează cal D1. Engine să pună calul aici. Dar mă rog. Diferența dintre cal B1 și cal D1. Mult noroc. Dar E4. Țipă să dai E4. Care nu e foarte clar. Adică bați. Probabil. Calea la E4 și acum e un pic mai clară și B3. Calul stă mult mai bine pe E4 decât pe B1. Probabil n-a vrut să calculeze B4, nu? Dar e calcia la B5, what? Și după aia dau B3 și recuperez piesa. Asta, nici nu dau B3 imediat. Am atac triplu și nu ai cum să te aperi, efectiv. Deci ce joci? După E4, damă B6, trebuie să plec de pe legătură. Rege G2. Wow, rege G2, cred că asta n-am văzut. Eia. Mamă, ce poziție complicată. E5, cal H5. Wow, e greu să calculezi asta cu 20 de secunde, să calculezi toate ramificațiile. Extrem de greu. Incredibil de greu. Bun, B5, cal B1, G5, HA, cal H4, nebun D6, B3, nebunia la G3, regia la G3, rege E7, B la C4, B la C4, cal D2, cal F6, cal ia, șah, F4. Are piesă în plus aici. Deci a luat piesa până la urmă. Nu eram atent. Aha. Dama 8. Pur și simplu trebuia să iasă de pe legătură și cal B6 se retrage. Dar s-a dus G5. Așa. Păi și ce s-a gândit după nebun de 6? Că pur și simplu joc B3 și ți iau piesa. A zis că îi dă un șah. Dar de ce nu merge șah aici? Și cal B6 înapoi. Pentru că oricum nu salvezi piesa.
Dar nu salvez piesa, a agafat, efectiv a agafat, că nu salvez piesa. N-am cum să mai salvez piesa. A agafat Rajabov. Vă dați seama, Rajabov a fost la turneul candidaților. A jucat în trecut, avea peste 2700 și cred că încă are peste 2700. Acum e căsătorit. Foarte tare era Rajabov. Mi-a plăcea să-l întâlni, e și amuzant Rajabov. Raja, King Raja îi se zice. Nu așa, apoi F4, aici are plus 3, Magnus. Schimba și dam, bine, n-a schimbat damele, dar a propus un schimb, șah, asta. Și damă F6 și îl bate pentru că joacă asta. Sau damă F7, n-ai cum să oprești damă F7, efectiv. La asta, poți să dai un șah aici, rege G3 sau H3, același lucru. Și da, l-a bătut frumos. Hai să salvăm partida asta. A câștigat foarte frumos Magnus. L-a bătut cu Jobava London. Un fel de Jobava London. Da, chiar Jobava London a jucat. Foarte șmecher. Da, deci asta am jucat chiar eu cu negru. Când am jucat pe live. Deci efectiv asta am jucat cu negru. Am pus nebunul pe F5. Exact la fel mi-a jucat F3, E6 și am permis G4. N-aveam cum să împiedic G4 la mine. Stai că am analizat-o atunci. N-am jucat H5. Average view duration views 79, ok. Bun. The stream's current bitrate is lower than the recommended bitrate. Recommend that you use a stream bitrate of 6000. Mamă, îmi trebuie 6800 de kilobytes. Nu, kilobytes, nu kilobytes, kilobytes. 2 pe live, ok, nu ne pasă. Hai să vedem. Concurrent viewers, chat rate, views. Putem să le vedem pe toate oricum. Analytics, stream health. Good. Cât de cât. Warning. Bitrate-ul e cam mic. Am internetul destul de slab. Trebuie să fac neapărat routerul. Mâine să fac routerul. Să mi s-a anulat și un concurs de șah la care trebuia să particip. O să ne uităm la următoarele partide. Am salvat-o pe asta. Da, voiam să ne uităm cum am pierdut eu. Eu jucam aici, așa, Grand Rechin Blanc, Profile, 122 Games, creat un studiu. Unde e? Nu, e mai sus. Axinus. Asta e cu Axinus, da. Uitați. Hai să o și salvăm. Study. Așa. Cred că n-am mai salvat odată, ok. Da, am jucat E6. H5 oare? Am vrut E6 să joc. H5 e mai bună? Nu, E6 recomandă. La nebun G6, G4, C5, G4 e greșită. Asta. Dar e foarte periculoasă varianta. Adică, vedeți, dacă întorc tabla, e exact ce vă zic. Exact ce a jucat Magnus cu Teimur Rajabov, mi-a jucat mie Axinus aici. Doar că diferența e că eu am jucat nebun F5 la a doua mutare, unde poți să joci F3, dar nebun F5 este foarte interesantă. Acolo i-a jucat cal F6 și C6. Și am salvat un tempo pe C6. Da, se pare că nebun G6 e cea mai interesantă. Aici C5 nu e la fel de bună, care e 4. Deci G4 cred că e varianta critică, nu? C5, cal B5, dama A5, C3, C3 nu merge că ți-au calul. Da, n-am jucat T3. Deci nu merge cal B5. Și la asta dă la C5, D4. Mamă, ce variantă. Și nu ai asta. Joci asta. E5. Wow. Trebuie să învăț neapărat liniile astea. Trebuie să le învăț cu negru și dacă mai joacă cineva Jobava London, fix așa e joc. Nebun G6, mutare cheie. Și ok, să zicem E3, A6, bună și după aia dau C5, H4, oare pot să dau C5 direct? Da, merge, e bună, ca C6 și trag E5, nebun G5, dama A5, îmi recuperez pionul, da, A3, dama la C5. Nu înțeleg de ce recomand atât, sau de ce joacă lumea Jobava London, că aici asta e extrem de bine cu negru. Da, în fine.
Pare că l-a păcălit. Păi, da, a pierdut un tempo, practic. Timur Rajabov a pierdut un tempo în varianta aia. Dacă ne ducem înapoi, aici. A pierdut un tempo cu C6 și după aia a trebuit să joace triunghi, G4 și H4. Și aici H5 mutare cheie, asta, cal G8, nebun de 3. Cred că și cal G la E7 e bună, nu? Cal G la E7 cred că nu e atât de bună, de fapt, că blochez nebunul ăsta. Da, și apucă E4. Deci vedeți ce tempo contează. Dacă bat, bate și nebun de 6. Deci nu-mi pasă că joacă G6. Dar aici dă un mic plus. Bun, ia, asta, sau nu, G-ia, rege, E-ia, cal de 7, ha. Și cal E7 e bună. Cal H3 și cal G5. Da, da, trebuie să bat eu pe G6. Deci, nu e chiar atât de bine să bați pe D3. Pur și simplu joci. Dar stai că asta e partida. De asta H5 e mai bună. Deci, mie îmi place întotdeauna să joc H5. Ca în italiană, îmi place, e mereu eterna întrebare între A5 și A6. Dar în fine, la H5, G5, cal G8, damă de 2 recomandă, ok. Nebun de 6 și egalez. Ba nu egalez, scuze. Un mic plus. Damă H2, wow. Da. Nu știu ce să zic. Bat și... De ce ar trebui să stau rău cu negru aici? Dar văd de 2 e foarte interesant, de fapt. La nebun de 3, pur și simplu, joc nebun de 6 și nu-mi pasă când strici pion, aparent. Aparent, e bine. E bine că pionii ăștia sunt blocați și nu e rău. Deci la damă de 2 e tare. Ha, mamă, îmi doare spatele. Îmi trebuie o pernă. Hai să învățăm un pic de teorie. Nebun de 6. Da, și am văzut și Alex Cal H3 aici. Cred că mai interesantă. Dar nu e neapărat mai echilibrată. Foarte tricky. Cred că îți dau nebunul. Fel de carocan. Nu mișc nebunul. Că nu vreau niciodată să-ți permit. De exemplu, dacă mișc și îți permit gheșa... A, ba nu, îți dau și pionul. Erau unele variante în care îți dau pionul pe H5, dar nu în asta. În carocan. Seamănă cu un carocan, dar... E un carocan cu pionul pe E3. Da. Mhm. Dar mă, H2 e foarte interesant. Dar la Cal F4 nu e atât de bună. Și aici presupun că schimb. Cal F5. Atac aici. E4. Bați. Bat cu feu. Cal E3. Turne 1. Da. E o poziție foarte interesantă. De jucat, de lungă durată. Da, mă rog, în fine, hai să salvăm și analiza. Ok. Salva și analiza. Hai să vedem. N-am mai pus ceai. Haideți să mai punem ceai. Ok. Magnus cu... La cine mai uităm? Hai să vedem toate partele lui Magnus. Asta voiam să vedem. Hai cu Martirosian. Da, au fost foarte multe controverse. Pe mine mă enervase Hai Martirosian când am văzut ce s-a întâmplat. Aici a jucat serios cu Magnus, dar faptul că a pierdut Magnus m-a enervat. Ar trebui să mă enerveze decizia arbitrului, de fapt. Că nu a pierdut șahistic vorbind, a pierdut efectiv, a pierdut partida asta că a căzut multe piese, a trântit piesele, a stricat poziția și nu mai avea timp și a apăsat pe ceas. Și a dat partida pierdută lui Carlsen, i-a dat forfeit, în loc să-i dea pur și simplu... Trebuia un minut. Un minut să dădea în plus. Și mi s-a oprit muzica. Oare ar trebui să bag muzică pe laptop? Pe telefon e cam instabil. Nu știu, nu e clar. Nu vreau să-mi iau copyright claim de asta.
Bun, am înregistrat 3 ore, aparent. Ok. Poate merge. Ce chinuială ești cu live-urile astea, sincer. Și nu intră suficientă lume. Trebuie să ai multă răbdare. Ca să crești un canal de YouTube, trebuie să ai multă, multă răbdare. Și să faci chestii mai interesante. Și a jucat o Indiana Regelui pe scurt, Magnus Carlsen. Și-a dat cu F5. Așa, hai că a spart cu B4, cum trebuie să joci, de fapt. Am impresia că e aproape egală, dacă nu albul stă mai bine aici. Ba nu, negru stă mai bine. Odată ce a pus F4, stai mai bine, dar A3 este inexactitate, că e permis F5. Aha. Dam C2, F5 egalează. Dar oricum permis F5. De ce nebun C2 ar trebui să oprească F5? Acum plec. Nu mai am E4 și F4. Și de ce nu merge asta în partidă? Baby, bye, bye, bye. Că practic ai pierdut un tempo cu A3. Ain't nobody, ain't no lie, baby, bye, bye, bye. I just wanna tell you that I had enough. Da, în fine. Hai să vedem că totuși echilibrase. Și obține avantajul Magnus. G5 se duce cu pionul peste el, cum trebuie de fapt. H3 să îi oprească inițiativa. Cal G6, dau piesele la o parte, joc cal F6 și după aia dau G4. Da, exact ce am zis. C5, încearcă și albul să spargă pe flancul damei, că trebuie să încerci ceva. G4 vine cu mare efect și cu mare forță. Bătaie, bătaie. Dar s-a deschis calul, s-a deschis dama și nu pot să vin aici cu dama încă, dar urmează cal H4 să-ți schimb calul ăsta și e neplăcut. E bun C4, cal H4, bună mutarea. Și bat pe F3 și dama H4. Întâi a bătut pe B4, trebuia pur și simplu, și H5 era o idee. Dar, cum am zis eu, calea la F3 e a doua de engine. La ghia la F3 e clar, de fapt nu e clar, cale 3. Cred că asta nu era clar. Cale 3 este una, wow. Și care e șmecheria? Asta, damă G5 șah, wow. Și, rege F2, damă G3 și nebun H3, wow. Ok. Rege H1 atunci. Și vin cu dama pe G3 și fac praf. Da, rege G1, damă G3 și după aia nebun H3 și ești mat. Și dacă mă duc pe H1, cum câștig? Tură F6. Și nu ai tură G1 ca în damă H3, n-ai cum să scoți dama de aici și pur și simplu joc asta. F1, tur G6, amenința asta. Da, ești GG, mai apărare. Și dacă nu e calul, damă G5, damă G2. Și dacă îl bag cu nebunul, șah, GH1, tot asta. Wow, asta pierde. Asta pierde, cam nebun H3. Întotdeauna nebunul ăsta în Indiana Regelui e cumplit, efectiv. Asta și asta. Ce atac tare. Deci probabil asta n-a văzut. Că la care la nebunia la F3 e clar că... De fapt nu e clar. H5. Și după aia, ca să bat cu pionul. Da, da, da. Și deschid coloana H. De exemplu, nu știu, cal B5, dama H4, dau și pionul ăsta, dacă îl iau aici și câștig. Și dacă bat cu H-ul și vreau tură F6, tură H6, poți să bați aici și poți să joc și G3, poți să-ți dau și tura pentru un mat frumos. Dar chiar, nebun G4 presupun, nu? Dacă bați aici nebun G4 și e GG. Ba nu, că ai F3. Deci trebuie jucat F3, mai exact. Și îți deschid linia a doua și dama H2 cu dama ea la F2.
Oh yeah, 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 yeah. Keep on rocking. By the ocean. Când ai turneu să te bat? Am jucat mai devreme. Zi, nenea Mateo Ioan Marincă. Este o glumă sau care-i treaba? Hai să jucăm. Ce turneu? Zi, cum te cheamă? Hai, vino să mă bați. Asta e o glumă sau cum? Zi cum te cheamă pe lice sau pe ce.com. Te caut eu. Nebun 4. Așa, ne-a trozit un pic spatele. Trebuie să ținem și la somn și la spălat pe dinți și ață dentară, deci nu știu dacă mai stăm pe live. Dar mereu zic asta și după aia zic, băi, dacă fac un live mai lung. Cam enervează oamenii care, în fine, care trolează. Dar cred că sunt troller peste tot și cred că muzica ajută foarte mult. Pur și simplu să nu-i bagi în seamă. Deci Nebun G4 nu e cea mai bună F3 și câștigi. Și dacă nu iei tura și joci F3 ca să încerci să fugi, cred că bat pe G2. De fapt, nu, asta nu e atât de bună. E mai tare nebun de 7. Că dacă mi iei tura am nebun B5 și trebuți. Și practic ești mat. Și salvezi tura, efectiv. Salvezi tura. O să joc turna C8. Turna C8. Și Și piesele sunt egale, dam damă H1 și damă G2 mereu. Ești pierdut cu pionul ăsta liber și se duce la transformare, îl fac damă. Plus că nebunul vine pe H3, nu poți să iei tura și ești mort. Deci, da, avea un atac de mat, efectiv. Trebuia să găsească mutarea H5. H5 e chiar unică. Că dacă joci damă H4, o să bat și acum nu ai pionul ăla forte. Pionul ăla forte e foarte important. Și după H5, gen, nu mai am apărare, efectiv. Asta e aceeași variantă. Da, G3 și mă faci praf. Deci, da, n-a găsit H5. Aici aia la B4, a bătut, a schimbat. Acum a găsit H5, dar trebuia să țină turele pe tablă și trebuia să țină pionii pe tablă, aparent. Era mai bine. Așa. Deci, zicem aici, răspundem în chat, așteptăm orice provocare cu bun simț. Provocare cu bun simț. Dacă n-ai bun simț, dacă n-ai 7 ani de acasă, nu te... Don't bother. Don't bother with me, bro. Ok, H5. Aici calea la F3 e mai bună, ha. Nu mai vrea H5. Dama H4 și bați. F3. Wow, nebunia la G3 și dama e prea depărtată. Nu mai am dama pe D1 să joc dama E2. Șah, rege. Șah, rege. Apucă F3. Șah, rege, F3. Scuze, F3. Nu ai tură G1. Cum oprești dama G2? Nu ai cum să oprești, efectiv. Trebuie să dai tura. Tură E2 și ești praf, efectiv. Tură G1, dama H3. GG. O să salvăm partida după aia. Deci H5. Trebuia calea la F3, era mai bună de data asta. Rege F1. Bun de 7, foarte tricky. Dama A5. Criză de 12 secunde împotriva la 35. 13. Dar în continuare Magnus stă mai bine. Are +1, care are inițiativa asta pe flancul regelui. De care încearcă să scape. Hai. Șah, i-a luat nebunul. Nu pot să bați cu regele. Ia uite ce mat frumos. Mamă, în asta trebuie să fac un studiu, efectiv. O să fac un YouTube Shorts la final. Hai mă să punem muzică de pe laptop. Că tot mi se... De fapt, nici nu punem muzică de pe laptop. Nu ne mai uităm la chat. Pe... Deci o să facem asta, așa. O să ascultăm muzică în continuare de pe telefon. În timpul live-ului. Asta e muzică din anime. Cred că nu ții niciodată copyright claim de la anime-uri. Sper. Plus că nici nu cred că se audă. Nici nu cred că se aude la laptop, că nu e dată tare. Deci nu ar trebui să se audă pe live.
Ok, și ca să vedem chat-ul în continuare, dar oricum nu se uită nimeni. Deci degeaba... A, bă, da, pot să-l pun aici, în partea... De fapt, nu, ar trebui să schimb părțile. Așa. Ia să avem aici chat-ul. Așa, gata. Și când scrie cineva ceva, o să vedem. Stream e bun. Da, deci o să fac un studio, o să fac și o postare blog sau YouTube Shorts. Și Magnus, mă rog, după ce a pierdut partida asta, avea 9 din 14. Dacă câștiga 10 din 14, hai să vedem. Că totuși Ghea la F3, H4, K la 4, H3, Cal C5, tură G7, damă G5, poate vrea să încerce, cale 6, bați, nu trebuia să bată calul, ha. Și ce trebuia să fac aici? Hai să găsim butarea pe care l-am văzut-o. H2 și tură G1? Nu, că te bate Albul. Albul câștigă aici, dar nu știu cum te bate exact. Că iau și parmea. Sau asta. Nu, aici pierzi, a? Asta. Tot pierde și asta. Au, cum sare bara în sus și în jos. Asta e... Wow. Așa. Păi și, deci cum... Ce trebuie să joci aici? Asta? Asta e mutarea, băi. Așa. Wow, nebun la B5 o mutare. Wow, e killer move. Asta. H2. Nu, H2 nu încă. De 3. Nebun de 3 și H2, H1. Nu mai e cum să mai oprești pionul. Mamă, ce studiu, efectiv. Asta. Așa. Pot să și bat. Bine, crește un pic. H2. Wow. Ce continuare. Ce continuare avea. Incredibil. Așa. Așa. Gata. Bun. Tură H1. Așa. Gamă de 3. Da, și la poziția asta s-a ajuns, practic. La poziția asta s-a ajuns. Și după aia, efectiv, da, deci după ce a luat calul s-a egalat, efectiv. I-a luat pionul. Da. Șah. Și se juca pe criză de timp. Ok. Deci nu se mai uită nimeni la live. Ok, pot să fac imaginea mare. Șah. Dacă se mai uită lumea, o să vedem. Nebun de 2, damă E6, rege F7, nebun E7, tură H5, gafă. Șah. Și-a ratat ceva. Ce-a ratat? Șah. Hai să încercăm să vedem noi. Șah. Și dacă joci asta, am tură G1. Și câștig. Ia uite ce frumos. Tură G1, la nebune 1, asta, șah. Și ți-au aici. Sau asta, tură E2. Și după aia iau. Sau dama aia la CD. Și ia să vedem. După dama A4, dacă joacă asta, cred că tură G1 și câștigă. Da. Șah. Asta e bună sau? Eu aveam impresia că dama 1 e mai exactă. Da, dama 1 e mai exactă. Șah. Și, da, și după aia câștig. Asta. Nu e simplă. E enervantă poziția asta. Dar toate mutările trebuie să câștige. Tura B2 e prea puternică. La asta. Șah pe A3. Și
pe aia tură C2. Și la rege de 3, tură B3, bun C3, șah, rege C4, tură ea, regia asta am văzut, dama C1 și pur și simplu bat. Și GG, efectiv. Da. Da, și am uitat să pun codul de Revolut. Hai să, o să punem acum. Deci a arătat dama A4, șah. Foarte interesant. Dar tura G1 e a doua de engine, dar se pare că e insuficientă. Șah, greșeală, trebuia dama A4. Sau nu? Și dama, nu trebuia, da, dama A4, dar și dama A2 e bună. Șah, șah, incredibil că scapă. Șah. Și a propus remiză la un moment dat. Haik Martirosyan a propus remiză. Gen, și de asta era partea atât de tensionată, aici e 0-0. A arătat câștigul de vreo 3, 4, 5 ori și după aia a propus remiză Hike, că repetau poziția la infinit și Magnus pur și simplu nu voia remiză și după mutarea asta, gen, a trântit toate piesele, efectiv a trântit toate piesele și după aia tură G3 a apăsat pe ceas, a așezat jumătate din ele și a apăsat pe ceas cu 2 secunde, că s-a făcut 4, că s-au adăugat 2, cu 2 secunde a apăsat, că dacă trecea 2, 1, 0, când scădea la timp, dar după ce a apăsat pe ceas, a făcut 4 secunde, s-a oprit ceasul, a venit arbitru și a dat forfeit lui Magnus. Că, domne, cum poți să aranjezi piesele și să dai drumul la ceas, la adversar, cum poți să dai drumul la ceasul adversarului dacă n-ai aranjat toate piesele? E incredibil. Dar trebuia să-i dea un minut lui Hai, nu trebuia să-i dea forfeit. E, e ridicol. Efectiv, este ridicol. În fine, a fost pur și simplu ridicol ce s-a întâmplat. Hai să salvăm. Trebuia să-i dea un minut lui Hayek și să se continue, dar, mă rog, are un punct de vedere că și Magnus, dacă n-a vrut remiza, dar, mă rog, nu trebuia să câștige așa Hayek. N-a avut niciodată poziție mai bună Hayek. Mereu a stat mai rău. Nu merita să câștige Hayek Mătărezean, fără supărare. Trebuia să mai continue partida. În fine. La fel cum nici Erigaisi nu trebuia să ia locul 3. Trebuia să ia locul 1, dar în fine, asta e altă discuție. Fide face niște chestii foarte stupide, foarte extrem de stupide. Extrem de ciudate. Asta, se vede asta în cameră, e gen cu sunapul. Ok. Bun. Hai să vedem ce mai facem. Hai să mai vedem partidele următoare lui Magnus. Și hai să lucrăm la descriere. Hai să vedem cum mai facem descrierea. Stream settings, stream URL, distracție, educație și joacă șah, gaming, concurrent viewers, 7 likes, stream health, warning, good, nu știu ce. Cred că ăsta e challenge-ul, gen, când nu e nimeni pe live, acum dacă se mai face, gen, concurrent viewers 1, așa, bun. Open widget, ce e asta? Ok, dar vreau să vedem cum facem manage, gen, streaming software, type, nu știu ce. Ok, mi s-a oprit acolo. Stuck between streaming, nu știu ce, you can now easily stream the same content, bold, nu știu ce. Stream, webcam, manage, schedule stream. O să facem un schedule, gen. Schedule, reuse. Uite, pot să-i fac o descriere, exact cum am făcut și la ăsta. Uite. Și vreau să pun și Revolutul. Hai să pun și Revolut. Așa. Asta. Facem o descriere și facem un schedule pentru data viitoare. Puteți să mă susțineți cu o donație oricât vreți voi la Aron. Ia să vedem. Hai să găsim Revolut. E prima oară când fac așa ceva, dar why not? Let's go. Am zis că vreau să fac chestia asta, deci hai să facem. Nu e ca și cum cerșim bani sau ceva. Nu facem chestia asta, că nu pentru bani facem, adică facem videoclipuri pe YouTube cu 0 lei, facem content, facem stream, fără bani.
Dar punem Revolutul că, na, poate sunt niște oameni darnici, poate sunt niște oameni bogați. Ia să vedem, deci intrăm, așa, Mihai, XD, wow, am Mihai XD. Se vede că sunt Caterin Cășoane. Voi la uh, contul de Revolut. Așa, gata. Perfect. Așa. Și asta trebuie să punem și în descriere. Acum. Streaming software, gaming, nu știu ce, thumbnail, playlist. Hai să facem un playlist. New playlist, stream, new playlist, stream, stream. Ha, ok. Ah, da. Trebuia să pun o descriere în asta. Las că să facem după aia o altă descriere. Uite, asta o să punem. Și hashtag șah, hashtag FIP, România, chess, viral, nu viral videos, viral și atât, că e mai bun. Mr. Fighter Chess, hashtag stream, hashtag live și hashtag luptătorul de șah. Și cam atâta. Mai trebuie ceva? Cluj, hashtag habar n-am. Nu știu ce hashtag-uri mai trebuie. Oricum nu intră nimeni. Am observat pe live stream, nu intră nimeni datorită hashtag-ului. Language, R de la română, public, create, ok, done. No, it's not meant for kids, nu știu ce, gaming, game title, shot, chess. Ok. Oamenii îmi dau sfaturi că, doamne, să nu faci așa, să faci vloguri, să te apuci de gaming, să nu știu ce, să faci videouri doar pentru copii. Bă, eu cu sfaturile sunt în felul următor. Eu execut, da? Oamenii dau sfaturi, oamenii zic, bă, fă aia, fă aia, fă aia, eu fac una, fac alta, testez, văd ce iese, văd ce merge. Who can send messages? Anyone. Nu, o să dăm who can send messages, subscribers. Only subscribers can send messages, minimum subscribe time. Uh, minimum, nu. Da, ca să stea pe live un minut măcar. Live commentary approved users, live reactions, nu. Message delay. Merge și... How long you want participants to wait between sending messages? Nu trebuie. Lăsăm liber. Can watch your stream, schedule. Schedule. Hai să încercăm un schedule. Nu cred că o să meargă schedule-ul. Sâmbătă, duminică, la ora... Nu, nu știu, habar n-am. Până la 3 o să fie stream-ul, deci încercăm la un 10 ziua. Sunt în stare să mă trezesc la 10, să deschid un live. Mai am chestii de făcut duminică? Nu. După aia am lecții de șah și alte lucruri. Ok. Oricum putem să dăm cancel dacă e ceva. Hai, da, zi ora 10. Ora 10 e suficientă dacă mă trezesc un pic mai devreme, dar trebuie să mă culc pentru asta. Ok. Connect your encoder to go live. Chess dual stream. Automatically generate a vertical cropped version for the shorts feed. Ce șmecher, dual stream. Start sending us your video from your streaming software to go live. No data? Bine, asta e pentru celălalt stream. Ok. Așa. Și aici, asta, asta, save. Ok. Și acum hai să intrăm pe link. Da, asta urmează, gen. Asta e pentru celălalt stream. Ok. Ok, asta va fi următorul. Ia uite, crește canalul, 258 de subscriberi.
Eu sunt ultimul, cred. Hei, sunt ultimul, sunt eu. Perfect. Salut, Bogdan. Să trăiești. Pentru stres sunt bune perele lor. Pentru stres sunt bune perele. Da, sunt bune și sunt de acord și știu și de ce. Wow, nu prea se mai uită lumea. Started streaming 3 hours ago. Ok, 3 ore. Facem mai lung. N-am făcut niciodată un stream de 4 ore. Cred că să facem un stream de 4 ore. Avem competiție de la Daniel Pădurean, dar asta nu mai stă nimeni pe live și 22 se uită acolo. Păi să uite la el, să ducă la el. Dar el face stream în engleză. Eu fac stream și în română și în engleză. Distracție, educație și joacă șah. Ok. Așa, gata, am pus și am făcut ca lumea descrierea și bun. Ia să vedem. Vrea Bogdan să mai jucăm? Bogdanel, mai joci? Ia să vedem dacă mai este prezent. Și mi s-a oprit muzicuța. Ok, deci Samart, Sharma, nu a fost Spectre. Deci a zis Nan. Ok. Ah. Atunci înseamnă că am fost rasist degeaba. Ok. Hai să vedem niște muzică. Nu, dar oricum, tot pe telefon. Pe telefon mai întâlnim muzică. Pe telefon, asta. Niște muzică latino. Niște muzică latino de data asta. Am plictisit de muzica japoneză. Dar oricum nu se aude tare, se aude foarte încet. Hai să mai jucăm niște partide random. Hai să jucăm pe contul secundar, ca și cum aș face content pentru YouTube. Hai să jucăm o partidă random. Și pentru că nu am primit nicio provocare și nu am văzut chat-ul. Hai să vedem chat-ul, să vedem dacă a scris ceva. Salut, ok. Ba da, a scris Bogdan. Vrea să mai joace. Ok. Hai să joc fără timp cu el. Hai să mă duc eu să-i dau provocare. Și după aia joc partidă random cu cineva. După aia o să fac explicații. Ia să vedem. Hai să vedem, hai să vedem, hai să vedem unde e contul lui Bogdan. Profil. Vezi, Bogdan este respectuos. Jucătorii respectuoși jucăm. Bogdan Ionuț provoacă la o partidă, fără fără poziție. Ar fi o chestie să jucăm șah 960, dar hai fără. Ok, timp nelimitat, provocări. Bogdan, hai să vedem dacă intră. Adică nu este conectat, nu este online pe licență. Chiar mă gândeam dacă să mai stau până la 12 noapte inclusiv sau până în 12 noaptea să termin live-ul. Cum mai trebuia să mai postez, practic în ziua de azi trebuia să postez videoclipurile YouTube Shorts și altele și postările T-Blog. Dar cred că pot să le fac cred că pot să le fac pe stream de fapt. Postările T-Blog le fac foarte repede și YouTube Shorts le fac și mai repede. Gen. Cred că o să le fac pe stream și nu o să opresc stream-ul, poate doar mă pun pe mod. Oricum, așadar nu are rost să mai opresc stream-ul și poate facem un live record de 5 ore. Ca să ajung la 5 ore, ia să vedem. Ca să ajung la 5 ore, câte ore are lag, Bogdan? Ok, nici problemă. Ia să vedem. Deci fac... Uh, deci mi-apare 3 ore și 21 de minute. Ca să ajung la 5 ore, mai trebuie o oră și 39 de minute. Adică, practic, pe la un 12, aproape 1 noaptea. Da, cred că e ok. Cred că maxim la... Da, da, da. Bun. Am dat fără timp. Deci Bogdan joacă, joacă fără timp. Good luck, have fun. Întotdeauna se zice așa, good luck, have fun. Ok. Hai să joc natural cu el. Și când zic natural vreau să zic să joc... Siciliana ai mai jucat-o, dar hai să jucăm ceva ce știe. Hai să jucăm ceva ce știe el. Să joc ceva ce știe el, ca să nu mai joc la mișto și să nu mai joc să-l păcălesc. Undeva unde să știe, dar să capete mai multă experiență. Ok, 4 cai, pot să joc alfe 6 fără probleme.
Nu știu dacă neapărat am chef, nebun C5 e bună, hai să zicem. Cal F6. Și acum ca să rup simetria pot să joc nebun B4, dar cal de 5 cam enervantă. Nebun C5 după aia ulterior. Nu știu dacă nebun C4 e mai bună decât nebun B5. Nu știu care e diferența. Aici eu de regulă aș juca și la o partidă serioasă aș juca mutarea asta. Nebun B4. Pentru că vreau să scot nebunul, oricum voiam să-l scot. Întrebarea era dacă îl scot pe C5 sau pe B4. Dar cu pe B4 are o logică mai simplă, adică aș vrea să bat calul și pur și simplu să-i stric pionii. Dar n-ar trebui să fie frică de chestia asta. Tocmai ce vorbeam. Ziceam că n-ar trebui să fie frică de chestia asta. Dar dacă este frică, nu este nicio problemă. Acum, ceva ce ar trebui să evitați voi, să nu luați pe E4, pentru că dacă luați pe E4, el o să aibă o compensație enormă. Poate să joace și dama E2 sau poate să facă și rocada și după aia tură la E1 sau alte chestii. Sau poate să bată și nebunul și după aia tot felul de probleme, puteți să căpătați dama E2 sau alte chestii. Deci, cele mai bune mutări probabil nebun C5 sau nebun E7 sau A5. A5 e foarte interesantă, dar joacă C3 oricum. Deci aș prefera să joc nebun E7. Așa joc eu, gen, foarte stabil. Și practic ne-am forțat cal de 5 care, na. Și eu n-am jucat nebunul pe C5, am preferat să pun nebunul pe E7, joc mai solid. În general îmi plac variantele când joc cu nebunul pe 7. Se zice uneori apărarea ungară. Uh, dar apărarea ungară era în altă ordine de mutări și era gen nebune 7 la mutarea a treia, cred. Da, la mutarea a treia, din câte mi-am amintesc. Dar aici pot să bat pe 4. Și a sacrificat un pion pe care trebuie să-l calculăm. Cal ia, tură e 1, cal de 6, cal e 5, bat pe C4. Bat. Nu, cal e la C4. E un pic periculos. Dacă joc F5 de 3, cal de 6 și la cal de 6, cale la E5, problema calului din D5. Ok. Deci să iei pe E4 odată ce are calul pe D5 nu e indicat, după părerea mea. Deci rocada și după aia pion la D6. Dacă avem nebunul pe C5, cale 4 intra mai bine. Cu nebunul pe C5, dacă era nebunul pe C5, în loc să fac rocada, de exemplu, dacă mă duc aici, așa, deci asta, și cu nebunul pe C5, să zicem, imaginați-vă, calea la E4, tura aici, am nebunia la F2. Și era altceva, altă poveste, dar aici, mă rog, în fine, nu contează. Aici D6, să bat la un moment dat pe D5, dar D6 întâi. Pregătesc, practic, bătaia pe D5. Și pregătesc și nebun G4. Am niște mutări în plus, într-un fel. Nu e neapărat că am mutări în plus, dar e vorba că da, aici se grăbește să se dezvolte, dar nu sunt de acord, pentru că pentru că mi-a permis să vin pe G4 ori cu nebunul, ori cu calul și trebuia să prevină. H3 era o mutare foarte importantă. Și mă gândesc de asemenea cal ia, cal G8, ia la nebunia, pur și simplu nebun G4, de exemplu. Oare chiar trebuie să luăm calul ăla? La cal G4 pleacă. Trebuie să-i sun. Nebune 6. Nebune 6 e bună, cred. Nebune 3 nu face mai nimic. Chestia e, cu negru ai foarte multe mutări aici. Bune, foarte multe mutări bune. Dacă joci solid, nu ai ce să se întâmple rău. Adică nu prea ai cum să gafezi. De asta mi-e place să joc solid. Uneori. Uneori.
Depinde de temperament, depinde de ce stare ești, într-un fel. Depinde de ce ai chef. Dar eu știu variantele cu e-change, oricum. Da, dar ești prea lent, Bogdan. Că acum cred că e prea lent. Acum pot să joc ca la 5 și scot blocada, nu? La nebunia la de 5, ea la de 5, ca la 5 sau calbe 8, calbe la de 7, nu-mi place varianta. Calbe 4 câștigă un pion. D4, E4, cal de 2, tură E8, cal ia de 5 și bat pe 3. Destul de complicat, dar nebunia la de 5 bate, bate, cal B4, C4. Negru stă mai bine acolo. Deci aici nebunia la de 5 ar trebui să fie corectă, fără să ne complicăm. Și de asta trebuie să fie foarte atent. Să nu mă asculte pe mine când vorbesc. Că eu dacă vorbesc, eu vorbesc pentru mine, nu vorbesc pentru el. Deci dacă te uiți pe stream, Bogdan, trebuie să... de ce n-am jucat Calbe 4 voiam să joc? What? Da, și asta e bună, într-un fel. I never blunder, Luca. Cine e I never blunder, Luca? Salut, mai joci? Da, hai să facem un... pot să fac două? Pot să joc în același timp în ambele părți? Nu, nebun B3 nu e bună, că îmi dai pionul, Bogdan. Hai să mergem să-i luăm pion. Asta. Și nu poți să-mi iei pe A7 pentru că prind nebunul. Prind pe nebunul dacă mi iei pe A7. Da, poți să joci asta. Și acum... Când să luăm nebunul, dar avem mutări mai bune, cred. Nu vreau să iau nebun. Calfe 4 e interesant. Nu e bun. Asta e, cred că e mai bun. Hai să încercăm, ia. Ia, merge? Asta. Așa. Și mai deschidem o filă. Așa. Ne lasă să jucăm la amândouă. Ia să vedem. Ok, a luat acolo. Da. Bat. Și după aia joc B6 și prind nebunul. N-a văzut asta Bogdanel? Ok. Hai să jucăm amândoi în același timp. Ok. Ce să jucăm cu I Never Blunder, Luca? Hai să jucăm asta. B6. Nu știu cum scapă cu nebunul de acolo. Eu l-am avertizat pe Bogdan. Ok, hai să vedem. Aici... Ok. Așa. De la C5 nu mă impresionează. Pur și simplu. Dar n-am jucat cu C3 și F4. Aia era mai... Cred. Trebuie să joc cu C3 și F4, da. Ăla era mai interesant. Ok. Mm, Asta... Așa. Da, le-am luat nebunul lui Bogdanel. I-am zis că jucăm serios. Nu m-a crezut. Și cale 2 era interesant. Dar nu cred că se văd amândouă partidele. Sau ar trebui să se vadă. Trebuie să fac camera mai mică. Așa. Îl punem aici jos. Hai că am învățat să facem și live stream. Nu mai îmi vedeți camera mie.
Dar puteți să vedeți toate ambele partide. Puteți să vedeți cum fac un simultan aici. Ok. Ok. La Bogdanel stă la mutare de 5 pe 5, 4. Bate, bate. Wow, ce variant interesant. Bat. Wow, chiar e o variantă interesantă. Hai să vedem dacă a văzut, dacă a calculat până la final. De 5 e excelentă. Continuare. Asta, că e la de 4, nu? Șoc împotriva pionului izolat. Am crezut că îmi bate. Da, și aici am calculat T4, bate, bat și bat pe C4. Și dacă pleacă, unde pleacă? Zic și eu. Și dacă bate, bat pe E4, bate, bat, tura, bate, bat. Am calculat corect. Da, și aici facem rocada, liniștiți, luăm pe D7, luăm pe D4, jucăm împotriva pionului izolat, liniștiți. Nu știu dacă își dorea asta. Și nu mai știu dacă ba da, m-a provocat la amical, ok, perfect. Așa, și acum luăm pe C4, să nu gafez. Luăm pe C4, după aia luăm pe D3, și pionul ăsta se oprește cu C8, cred. Damă de 5, atac dublu. Asigur că vrem să luăm pe cel din C6. Da, nebun de 6 și luăm pionul după aia. Ok, mi-a atacat nebunul. Bun H4. Ok, nebun de 6. Sau tură C8. Tură C8 și asta. Dar damă F4, care e cam enervantă. Hai asta și damă. Asta și damă de 6. Hai să mai verificăm chat-ul pe YouTube. Oricum nu cred că mai scris nimeni nimic. Așa, avem o mutare aici. Cal C3. Scoatem piesele. După aia joc tură C1. Da, nebun A4, nebun B3. Mă grăbesc. Ok, nu știu de ce stau să mă gândesc. Tu C8. Așa.
Voy a camino sin concepto fuego. Medicina y se fue. Da mai 8. F4, șah, rege H7, G6. Ok. Ok, după nebunia la C6, bat, logic. Și acum are niște probleme. Trebuie să joci dama E4. Dar nu, la dama E4 am F5. Probabil că trebuie să joci tură E1 încolo. Și aici pot să joc B3. Destul de simplă mutare. Da. Ok. Ne-am complicat un pic în partida cu Bogdan, dar putem să dăm drumul la final, nu? Să dau un G6. Cum schimb piesele? Dau un G6, atunci 6. Nu e foarte clar. Cred că C3 de fapt e continuare mai exactă. Ba nu. Ok, acolo turn acolo. Bune 5. Destul de exactă. Nu știu, B5, habar n-am. Nu știu ce ar trebui să joc. B5. În tare poziționat. Pot să câștig mai multe feluri. Aici joc G6. Să nu gafez ceva, să am grijă. Dar totul e stabil, totul e echilibrat. Adică apăr nebunul, nebunul apără tura. Am un fel de bind. Un bind destul de puternic. Da, și nebunul se retrage înapoi. B4, C3 trebuie să joc. Ok. Am K4, nu mi se închide ecranul de la telefon. Îi dăm provocare, domnule Ungureanu. Haide, dați-mi provocare, aștept. Aștept cu ochii în soare. Provocare, provocare, aștept cu ochii în soare. N-am calculat nimic la C3, dar, în fine, așa se joacă șahul, nu trebuie să calculez. Și aici
Aici stăm bine. Aici împing ce doi. Ok. Dar nu mai am timp. Ok. Nu mai am timp. Uh, Ce jucăm? Nebun de 4, presupun. Trebuie să venim cu tura în joc. Da, am văzut continuarea asta. Avem un. Ok, ce luăm? Da, Bogdanel, dar problema este că am totul protejat. Totul este, totul este absolut protejat. Aici dăm un G4. Așa, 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 mă. Domnule antrenor, văd că doar cu licurici jucați. O seară bună. Licurici. Licurici sunt afară care aprind felinarele. Domnule Ungureanu, așteptăm provocarea, domnule Gabriel. Așteptăm marea provocare. Sau vă este frică? Calia A4. Da, nu mai am timp să calculez. Cred că trebuie să iau calul. Să joc turneul la D1. Mm, ok. Dacă joc cal C3, ce face? Bă, ok. Nu vrem să calculăm. Nu vrem să calculăm deloc. Aveam un nebun F6 intermediar. Asta nu o văzusem. Încă pot să joc, de fapt. Da, pot să joc. Ba nu, nu pot să joc. Nebun F6 câștiga. Cred. În fine, nu pot să joc. Are dama mai la F6. Ok, hai să jucăm H3, presupun. Nu vă văd chatul. Trebuie să plec. Pa, pa, Bogdan. La revedere. Mulțumesc de participare. Seară frumoasă, noapte bună. Pa, pa. Ok, hai să punem presiune pe pion. Și hai să fixăm camera, dar nu mai avem timp. Nu mai avem timp să fixăm camera, că mai avem 10 minute, ok. Ne atacă asta. Mai avem un minut și s-a jucat la 10+0, nu avem increment. Deci trebuie să ne grăbim. Trebuie neapărat să ne grăbim. Ups, upsi, upsi, upsi. Da, am văzut asta. Nu știu dacă a calculat până la final totuși. Da. Mm. Just a joke. Okay. Da, în fine.
Dacă pierd la timp, aia e. Nu știu, bine, s-a ținut bine, Luca. Nu știu dacă e copil, dacă e adult, habar n-am. Dacă e copil, e cam ciudat să fie treaz până la 11:46. Bine, dar și Bogdan era treaz. Trebuie să mă mișc mai repede. Da, mi-a luat mat. Incredibil, eu jucam pe ceas. GG, good game. Well played. Bun, felicitări, Luca. M-a făcut din cauza timpului și din cauza că a jucat mai bine. Trebuie să spun mulțumesc, la revedere, cu plăcere, la fel. Bun. Dacă pion în plus aici, gen, dacă nu joc așa expus, trebuie să dau, trebuie să împing pionul, să fac pion liber și nu e clar, adică am pion în plus, albul stă mai bine, am stat mai bine toată partida. În fine, nu contează. GG, am 20, nu scopil. Ok, Luca Purjol, am 20, nu scopil. N-am știut. Strici, Doamne ajută. Nu prea mai am cu cine să mai joc, mai sunt doi pe live. Hai să analizăm partida, hai să intrăm să facem studiul și... Oricum a jucat excelent. Dacă, dacă știam că mută repede și știe să joace pe criză de timp și mă face mat, nu mutam așa de repede, că am egalat timpul și începusem să am mai mult timp aproape. Da. M-am dus și m-a făcut mat. Ia să vedem unde trebuie salvat. Studiu pentru copii, nu, a zis că nu e copil. Partidele mele Blitz, nu că nu sunt Blitz. Mike Vance Study. Sau studiu. La studiu. Salvam. Ia să vedem. Așa, hai să vedem ce am greșit. Am greșit cum am pus la masă cu el, cred. Cred că asta am greșit. Deci a zis că facem un stream de 5 ore, nu? Deci stream până la 1 noaptea. Trebuie să facem. Și după aia postăm YouTube Shorts. Nu trebuie să mă apuc de postat acum. Uite, am plus 0,6, am jucat. Aici nu trebuia nebunia. Serios, e mai bună? Da, mă ia. Și calce 3. Presiune. Ok. Păi și care e asta? Asta. Bine, nu puteam să fiu atent. Acum găsesc scuze și eu.
că se scuza, că nu puteam să fiu atent și în partida cu Bogdan și în partida cu el. Trebuia să joc mai liniar. Dar aici, bine, regele în centru, e clar că stă mai rău. Chiar atât de rău stă? Da, acolo stă rău. Și la nebun de 6, Calia, cam mai 5. Calfe 3. Ok, nice. Ok, nebun H4 este prima greșeală. Sunt curios acuratețea pe... Deci, mamă, 82% acuratețe, el a avut 88%. Da, am făcut două gafe, două greșeli și trei inexactități. A jucat bine. A jucat foarte bine. Incredibil. Atunci nici nu mai am motiv să mă oftic, efectiv. Nebun Ghet aici că e greșeală, dar aici e joc simplu împotriva pionului izolat. Da, am permis prea multe. Am simțit că nebun Ghet că trebuie să dau nebunul. Dar nu mi-era clară. Asta... nici n-am văzut că pot să iau. Wow, nici n-am văzut că pot să iau. Ok, mi-e rușine, sincer. Că dacă mi-ia calea la de 4, e clar că bat pe... Întâi bat și după aia bat pe F6. Asta... Sau am și cal B6 și după aia bat aici și bat aici, eventual. Da. E greu să faci un simultan. Și mai ales un simultan pe ceas. Am încercat să joc ultra exact, potriva pionului izolat. Nu trebuia să bată cu nebunul, am simțit asta, trebuia să bată cu pionul și egalează. Ok. Nebunul la C6, am bătut. B3 și aici stau un pic mai bine. Am simțit chestia asta. Până când, până când joc nebun de 4 și ca la 4, nu era cel mai exact, dar mi-a fost frică de C5 aici. Am văzut, de fapt nu de C5, de asta, ca la 4 câștigă. Mi-a fost frică de dama 5. Asta mi-a fost sincer frică, ca la 4, C5, nebun C3, atac aici, dama B5, dama la D5. Avantaj, C4, avantaj. Ok, ca la 4, deci nebun de 4 era mutare importantă de jucat. N-am fost în toate apelele, să zic așa. Nebun de 4, C5, buna 1, stă destul de rău nebun acolo. Acum egalează, putea să egaleze cu cal F8 aparent și cal F6. Chiar începe să-i placă poziția negrului. Dar, ok, aici trebuia, ok, damă G4 e bună. E aproape egală poziția, am simțit chestia asta. Și aici, nebun F6, sigur că poate să joace tura E8, dar am stricat un pic stabilitatea. Calia, bine, nu era mare lucru. Mă gândeam dacă e mare lucru dacă joc cal C3 aici, dar pierd, se pare. Cu nebunul e închis. Și mi-atacă dama, mi-atacă nebunul. DG. Și deci, da, nu era nimic. Calea la B6 a fost ok. Cal C3 nu era cine știe ce, H3. H3 e bună, e chiar. Vreau să joc turnev la D1, damă B4, am zis că nu poate, că bat și bat pe D5. Dar nu pot să bat. Trebuie să joc nebun de 4 sau ceva. Nu pot să bat și să bat, mi-a turnă pe ultima linie. Pe prima linie, de fapt. Trebuie să joc nebun de 4 cu avantaj. În fine, H3 e bună. A jucat bine. Mai puțin deschiderea. În afară de deschidere, a jucat bine. Jocul de mijloc și finalul. Aici a găsit de 4, am greșit, efectiv, am gafat. B4 este greșeală, trebuie să joc. Aș fi jucat F3. Bine, și F3 este greșită. Poate dama F3. Dama F3 e mai exactă. Că nu-i permis să împingă și în continuare poziția echilibrată. Dar deja mai am un minut, a jucat repede. A jucat foarte bine și repede, dar după aia a greșit. Aici tura la E3 este gafă, trebuia D la E3. Văzut asta. Și nu pot să bat, oare? Da, mai ia, bat. E2. M-am gândit. Într-un fel, așa, vag. Da, câștigă. Că transformă și damă gen asta ar trebui să câștige oricum, nu? Și nebun C5. De fapt, nu câștigă asta, dar are avantaj. Ar trebui să câștige, dar are o continuare mult mai bună nebunia la C5. Asta. Și după aia schimbă damele și joacă E1 mat. Dar în fine, a gafat cu turea la E3. Nebunia la D4. Tura E6, ok, aici am recuperat avantajul. Da, deci singura D la E3 câștiga, nebunia la D. Și mă rog, mai avea alte mutări și mai avea și tură G6 care păstrează avantaj și tură G5 care păstrează avantaj. Sincer, de tură G5 mi-era frică,
De asta am pus dama pe C2 ca să bat. Dar în fine, asta. Probabil n-a văzut nebunia la de 4. Asta, șah, am luat. Aici am avantaj clar. Puteam să bat și cu B-ul și era mai clară. Dar în fine, luăm de 4. Rege H1 nu e atât de bună. A3 direct. Mi-a fost frică de anumite chestii, de exemplu tură de 6. Aici pot să dau un șah. Înainte puteam să dau șah și să schimb. Da, n-am găsit poziții clare. Până când am ajuns pe aici și am reușit să clarific un pic. Am vrut să clarific, efectiv, am vrut să schimb toate piesele. Nu știu de ce, că n-are nicio amenințare. Da. Dar mai e doi, e gen empty thread. Empty thread. Nu știu ce tot mi se închide ecranul pe telefon. Că n-am făcut nimic greșit. Așa, dama E2 este empty thread și trebuie să se apere, aici el trebuie să schimbe și în fine e mai bine. Dar după tură E5 a bătut, am bătut cu dama și da, am pus un pic regele haotic, are un tempo în plus practic cu față de varianta. Și e greu să-i sparg blocada, nici nu trebuia să împing pionul F, deci asta e o prostie, F5 este o prostie, bine, recomandă F5, dar cu 15 secunde pe ceas vă zic eu că este o mare prostie. Dacă vrei, eu mai joc. Da, hai să mai jucăm. Hai să mai jucăm, să mai iau o bătaie. Lol. Nu știam că trebuie să joc. Mama, are 17 ani. Aba nu, are 20 de ani. Avea 17 ani înainte. Luca Ștefan Purjol, Bacău, Onești. Nici nu știu pe Luca. Habar n-am cine e. Adică nu știu în realitate, la asta mă refer. Și îmi trebuie muzica, că dacă nu pun muzică, hai mă să jucăm în timp real. În timp real. A, nu mi-a dat el provocare? Ok, hai. Oricum asta voiam să-i dau, tot la 10+0 e perfect. Dar trebuie muzica înapoi. Hai să intrăm. Ce jucăm aici? Tot cu albul mă lasă? Tot cu albul. Așa merge? Cu albul? Hai, E4. Am voie să joc două cu albe? Hai să jucăm F4. Bine, nu e cazul. D5? Asta e pregătire? Asta e pregătire și dacă joc D4 aici? Care e șmecheria la D4? Bate, bate. Aha. Uh, Feia. Nu, mă, hai de 4. Nu știu dacă e bună. Dar în fine, hai de 4. Hai să creăm haos pe tablă. Și ne mai trebuie muzică. E, la F4 este cu siguranță o mutare cu ideea damă H4, dar întotdeauna trebuie să nu îți fie frică la șah. Aici mă gândeam la E5. Da, dama H4, rege 4 are învânghe 4 cal F3. Da. Și după aia dama E1 eventual. Hai, E5 trebuie să fie bună. Trebuie să fie o mutare dama E5. Băi, dacă jucăm la Carceama, dacă joc la Carceama eu, trebuie să joc până la capăt la Carceama. Nu mai știu dacă n-am făcut imaginea mare. Aici doar rege 2 ar avea sens. Rege de 2 e mult mai slabă, cred, părerea mea. Sau nu, și rege de 2 ar fi o mutare, dar nu cred că e atât de bună. Și acolo cred că bat cal F3. Noroc că am cal F3. Noroc că nu poate să scoate piesele atât de bine. Aici negru ar trebui să aibă avantaj, dar nu e clar. Copii. Happy. Salanita. Ok, hai să ținem glasul ăsta. Salanita. O să iau pe F4. Bate, bat. Dăm H5, G4. G5. G3. Da, pot să bat. Că 4 foarte complicată. Pot să bat pe F4. Și pe aia bat cu regele. Cred, sper că n-am gafat. La G4
Am, n-am calculat super mult. Probabil că trebuie să joci dama H5. Pe G4. Hmm, foarte complicat. Pe G5, nebun, E3, G4, rege E2, mă duc cu regele înapoi. A nu se replica acasă, a nu se juca așa acasă. Că acasă nu e bine să jucați. Are un damă E4, asta n-am văzut. Da, G3 aici. G3, dama H5, G4. Noroc că am G3. Chiar am noroc cu punctele G3. G3 și mă salvez. Punctare intermediară bună. Că altfel, gen, dacă, dacă îmi retrăgeam nebunul, avea damă E4, foarte supărătoare varianta. Da, în fine, aici trebuie să jucăm G4, logic. Logical, cum zice Hikaru Nakamura, logical. Și tot are un dama E4. Ups. Dam nebun de 3. Wait a minute. Nebun de 3, cale la de 4. Am greșit varianta. E foarte crazy. Rege G2. Trebuie să joc nebun de 3. Că la nebun... Sau nu? Ba da. La nebun E3, dama E4, rege F2, dama e la H1. Nebun G2 nu merge. Da, oricum nu merge nebun G2. Și nu-i prin nicio damă acolo. Dar e foarte interesant. Calea la de 4, rege F2 sau G2? Unde e mai bine? Cu siguranță nu rege G3. Rege F2 la dăm pe 6 nebune 3. Cred. Hmm. Dar are nebun și 5. Cred că rege G2 e mai bună. Da, stăpâra complet, nu? Rege G2 e mai naturală. Am dat un pion, dar am ținut ceva dezvoltare, avantaj de dezvoltare. Și poziția extrem de complicată. Extrem de complicată. Ok, are sens. Dar pot să bat. Pot să împingă de 5. Fără probleme. Nu știu dacă să bat. Cale 6. Nu prea sunt sharp. I'm not feeling it. Bun G3. Foarte interesant. Este nebunul mai bine pe E3 sau pe G3? Eu zice că pe G3. Deci pe E3 e foarte interesant. E foarte provocativ. Da, nu știu ce să zic. Calculez prea mult și după aia iar pierd. Și pierd rău, nu că pierd. G3. E mai așezat decât nebunia. Și nebunia era o variantă. Dar nu-mi place să-i dau tempi. Păi trebuia să joc nebun de 2, probabil. Da, așa se are sens. Am impresia că e foarte lent. Foarte lentă strategia. Hai să vedem cum îl pedepsim aici, băi. Deci, nu avem nicio mutare de a pedepsi. Hmm. Ok.
Da, se pare că nu avem nimic aici. Sau? Nu știu. Ok. Asta ar trebui să fie bună în continuare, cred. Sperăm. Speranța este și ea foarte bună la șah. Ne prefacem că nu avem două piese pe tablă. E foarte complicată. Extrem de complicată poziția. Asta... Nu mai avem timp. Nu că, nu că ar conta prea mult, că e poziția extrem de complexă. Separăm pioane așa. Nu cred că e bine să separăm pioane. Ah, da, e foarte grea poziția. Trebuie să separăm pioane. Nu pot să cred că merge calci 3. Incredibil. Cred că merge, sper că merge. Nu am calculat. Da, până la urmă nu mergeam. Trebuie să bat. Am compensație oricum. În continuare e foarte complicată poziția. Ok.
Ok. Pensăm. Da, în continuare e foarte complicată poziția. Joacă bine, Luca. Luca Purjol. Joacă bine. Și în partea de mai devreme a jucat bine. Bine, cred că am făcut o grămadă de greșeli. Eu, gen. Am văzut deja din partea de mai devreme. Cred că am făcut o grămadă de greșeli. Și în asta, gen. Și în asta, cred că am făcut o grămadă de greșeli. 6. Poate nu trebuia să joc all-in, dar dacă se mobilizează calul și nebunul, era nasol, cred. Mm. Foarte tricky. Da, nu pot să mai calculez aici. Nu dau seama ce se întâmplă. Habar n-am. Trebuie să mă joc. Stau mai rău, probabil. Da, după asta e aproape clar. Ok. Da, nu trebuie să mai dai timp, că oricum sunt pierdut aici. Trebuie să joc rege F3. Ok, hai să încercăm să mai ținem. Or, nu. Să încercăm să mai apărăm cumva. Dacă putem. Da. Cum încercăm să ne mai apărăm aici? Prima 8, prima 7. Not feeling it today, man. Poziții prea complicate, ar trebui să nu mai joc niciodată. Gen în viața mea. G4, goate, oia, chiar, nu știu. Trebuia să vin mai devreme cu regele, am pierdut un templu pe undeva. Da, rege aici. Trebuia să vin mult mai devreme cu regele în joc. C3 pe square. Vreau cum să-i scot blocada. Să direct rege de 5. C3 cred că e un tare important.
Mm. Calculez prea mult. Ok. Mm. Sucal de 4. Lol, n-am văzut cal de 4, deși și aici, ba nu mai am nimic aici. Nu mai am nimic. Da, n-am cum să scop blocada. Roge de 5. Dacă aveam un B6, chiar am studiat finalul de genul ăsta. Doar că erau pe altă parte. Jucat excelent. Nu știu, asta. Nu mai am ce să mai joc. Da. GG. A jucat fantastic. Mi-a dat și timp. M-a și bătut. Are rating mic, dar joacă foarte bine. Se pare că n-ar trebui să joc Gambitul Regelui. Ar trebui să joc poate deschideri mai solide. Hai să salvăm asta, să o facem studiu ca să mai învățăm șah, că se pare că mai avem de muncă. Calculăm mult și prost. Ia să vedem. Studiu aici, am salvat-o. Ia să vedem. Ce-am... Deci, sunt curios pe aici. Mamă, stau mult mai rău. Wow, deci am jucat deschiderea dezastru. Mamă, cât de rău stau. Da, ce-am jucat eu freestyle de 4 e slabă, rău. Până să deschid engine nu m-am convins. Mi-a luat ceva să mă conving. Am plecat. Salut. Justin Damaschin, ia să vedem. Salut, am jucat odată la un concurs la Buzău și mai cam distrus. Am 1800. Probabil că am jucat, nu mai mi-amintesc. Felicitări, că ai 1800, felicitări. Mamă, ce bătaie mea. Ia să vedem aici. Toată deschiderea e slabă, pentru că are damă foarte activă și calul. Mi-a terminat toate piesele, am dat un pion, ok. Și H4 e greșit. Trebuie pur și simplu să mă dezvolt. Dar nu să dezvolt cu cal C3. Cal C3 nu e bună, cal de 2 e mai bună. Și dacă face rocada mare, care e treaba? A, să-i scot pur și simplu calul de acolo și după cale 6, tură F1. Ok, m-am gândit la construcția asta. Dar am zis că pot să joc mai ambițios. Ok. Rocada mare, H la G5, cale 6. Mamă, e gafă!
Da, este gata, am simțit. Am simțit că mi-a târnă nebunul. Da, mă, de 3 mi aici și cal de 2. Da, și varianta pe care am ales-o eu nu e bună. Am jucat slab, rău. Aici n-am ce să fac, nebune 4 e singura. După cale 4, dacă vă gândeați la asta, tură la H8 și n-am unde să duc nebunul, am uitat de mutarea tură H8. Eu mă bazam pe cale 4, efectiv. Probabil, calce 4 de 4, nebune 4. Și el avea aici direct D4, regi, da, D4 și damă F3, asta mi-era frică, efectiv. La rege F2, cal G6. Stă excelent. Regele lui e mult mai în siguranță. Cum? Trebuie să nu mai joc gambitul regelui. Sau trebuie să-l învăț. Las, că e doar amical. Aici era 0-0 aproape. Am jucat corect. Și unde am greșit? G6 e greșeală. Da, băi, trebuie să vii din rege neapărat. Ce am fost atât de ambițios? Am încercat să fiu prea ambițios. Și în rege H3, o idee. Și la rege 6, tură F3. Pur și simplu stai pe loc și ai pion. Bine, nu ți-l ia, nu ți ia unul din pioni. Nebune 5, rege H4. Stai mai bine. What? Șa, șa, și asta. Da, bă, eu n-am învățat să joc cu regele încă. Eram prea ambițios. G7. C4. Da, aici, gen, I kind of kicked myself când am jucat rege F3. Și faza e că ai niște șmecherii. De exemplu, și aici, după rege F3, rege F7 am G8. O, pot să fac G8 și cal. Ce glumă. Da, bine, făceam G8 damă și iau piesă. Dar mi-era frică de rege G6, asta am văzut. Și știam ce să mai fac, efectiv. Probabil că aș fi jucat damă, bătaie și turn de 7 ca în partidă, dar se pare că enginul, da, enginul e nebun, efectiv. După rege G6, tură H3, bătaie, rege 4 nu-i place, nebun de 6. G5 vrea. Și asta e o construcție de luptă. Dar cum am jucat eu, am pierdut un tempo, m-am întors, am pierdut un tempo, am pierdut 2 tempi și am încercat ceva aici. E minus 3. Și dacă stau pe loc, tură F8, rege de 7, nu știu, cal G6, tot nu e clară. Gen rege G6 nu e cea mai bună. Trebuie să conteste. Aici și cal G6 era de jucat, dar n-a vrut să joace asta. Aici nu prea mai am ce să facă. După cale 5, plănuiam tură G8, de fapt. Și nebun F8 și sprinde tura, rege F8, rege F7. Wow! Ce mă găsește enginul. Foarte interesant, foarte tare. Putem juca o partidă? Da. Zim cum te cheamă, Justin Damaschin. După ce mi-am luat bătaie de la băiatul ăsta de la Luca 2-0, e cam și rușine să mai joc. Rege G7, rege G4, calce 6. Bine, am jucat niște porcării, n-am jucat serios. Aici n-am obținut șanse, ha? Rege 4 e mai de luptă. Cu aia. Tura 6, juca cal B4. Tură A8, C4, rege E4 nu merge. Joacă C3 și are barieră. Tură E8, C3, tură E4, C2 nu e cea mai bună, cal C2 e greu de găsit, cal D5 e mai acceptabil și are asta. Cal D6 bună, la 5 C2. C2, tură E1, nebuna 3. Da. Și nu ți remiza. Și aici așa tură, da, nu mai ai nicio șansă aici. Cum te cheamă, Justin Damaschin? Cum te cheamă pe lices? Sau pe chess.com, unde vrei să jucăm? Am și 26 deja. Hai că nu mai avem mult din live, jumătate de oră aproximativ. I, L-Dam, I-Dam 742. I-Dam 742. Trebuie să punem increment, că nu pot să joc șah, efectiv. Nu pot să joc la 10+0.
Nu sunt pregătit. Cred, nu știu. Punem increment că a jucat niște partide de Blitz. Hai, probabil că la o partidă... Hai să facem 5 plus 5, e cea mai bună. Cel mai bun timp. 5 plus 5. Tot un fel de rapid, zice. Rapid cu iepurașul. Hai să jucăm. Ești, hai să jucăm Deci trebuia să juc E6 în alte partide. Franceza o știu destul de bine. Știu să vorbesc și în franceză chiar. Ia să vedem ce am mai învățat aici. Mai știm variante? C5? Da, cine joacă? Poate să joace orice. Absolut orice. Nici măcar muzica n-a ajutat. Dar nu cred că am rating mare pentru că nu joc pe licență. Da, văd că ai doar două partide și nu ai rating. Ar trebui să joci și pe licență. Probabil că joci pe chess.com. Puteam să jucăm pe chess.com dacă preferai. Dacă vrei, după aia jucăm pe chess.com. Nu prea mai am cu cine să mai joc. Oricum trebuie să mă pregătesc pentru următoarele turnee. Și aici cale 7, logic. E cea mai bună, din câte știu eu. Cea mai flexibilă. Eu mereu joc împotriva francezei. Și asta mă enervează cel mai mult. Da, mă, G4, ok. Am ales varianta principală. Ce trebuia să joc aici? Parcă rocada trebuie să joc, nu? Nu trebuia să joc. E o linie damă C7. Damă C7 e linie. Rocada e altă linie. Dar nu mai știu care era cea mai bună. G6 nu e bună. Cred că damă C7 e mizara. G8, ce ăla de 4. Nu mai știu teoria așa bine. Mai joc și eu după, dacă mai vrei, să încerc și pe alb. Da, sigur. Tură G8. Asta era teoria. Și după aia ce ăla de 4. Era. Ce ăla... Da. A greșit ceva oare aici? Ce ăla de 4. Da, e foarte tricky, e varianta old line. Și n-am dat mă C3. Parcă are niște linii pe aici după ce ăla de 4. Știu că am jucat-o și la alba asta odată. Da, e foarte, foarte enervant asta. Cale 2 nu știu dacă e cea mai bună, cea mai exactă. De la C3 și cal C6, nu? Cred că și cal C6 direct și calea la D4 și damă C3 e altă linie. La D la C3 cea mai naturală, F4, cal C6. Nu, e foarte tăioasă, nu e... N-aș aprecia, n-aș judeca oricine stă mai bine, aș zice că e foarte, foarte tăioasă. D la C3, F4, aici un damă de 3. Cred că cal C6 e punctarea. Calia, dama C3, dama la D4. Nu știu dacă joc bine, dar o să merg pe intuiție. Mă așteptam la asta. Și acum, după aia, e mult calcul. Foarte mult calcul. Dar stai că nu poate să-mi ia pe D4. În continuare, cred. Dar are damă de 3 înapoi. Și probabil că nebun de 7 dacă includ, e bună. Deși de la C3 e critică acolo. De la C3, cal de 4. Whatever. Hai să jucăm mai bine. Sunt foarte complicate variantele astea. Dar acum nu mai are presiune pe tură. Și mai pot să mai joc și cal F5 în unele variante. Dar bine, are apărat pe C3. Oare mai smoking? Acum trebuie să bat. Și centrul în general e bun. Gen, și dacă am dat pionul înapoi. Trebuie să am grijă la cal B5. 4, cal B5,
N-are G4. De ce n-a jucat ca F5 atunci? Nu, ca F5 nu era, că bătea pe D4. Hmm. O cale la E5. Ok. Hai să jucăm natural. Presupun că A6 este o continuare. Foarte complexă poziția. În general, apărarea franceză din Winauer. Un Winauer din asta foarte complex și foarte greu de apreciat, să zic așa. Și aici vrea să-mi prevină rocada mare. Dar rocada mare este foarte naturală. Important e dacă joc tu niciodată. Ca F5 natural. Bine, aici pur și simplu trebuie să joci mai repede. Nu amenință nimic. Ca la 5, cal C4. Ok, cal F5. Asta e bună în toate variantele. Cred, sper că e bun. Păi și am turea la G4. Asta am văzut eu. Turea la G4. Am crezut că nu am cal F5. Dar după aia am văzut. Am crezut că nu am cal F5. Am crezut că merge G4. Dar după aia am văzut turea la G4 și am zis, băi, nu merge G4 pentru că am asta și aici. Asta n-am văzut. Dar aici e momentul să sacrific. Nu știu dacă e corect sacrificiul, dar este foarte interesant oricum. Trebuie să sacrifici, cred. Nu știu dacă mai aveam alte mutări. În loc de sacrificiu, nu știu dacă mai aveam alte mutări. Oricum. Joci și la FIDE. Da, joc și la FIDE. Exact. Am rating și FIDE. Se pare că ne-am gândit prea mult și l-a jucat foarte repede, dar poate incrementul ne ajută într-un final. Um, da, aici e poziție extrem de grea. Cred că calea la E5 e mutare cheie. Fără ea. N-am văzut nebun H3. După nebun H3, dacă jucam tură G8, bătea, îmi bate pe D5 și e foarte neplăcută poziția. De asta probabil la cal F5, da, nici nu eram conștient că există. Nici nu eram conștient că există nebun H3, G4, sacrificiu și după aia nebun H3. Ok. Și aici probabil mă gândeam la turne 4. Asta era instinctul. Nebun B5 bate. Turne 4. Nebun B2 bat și bat și bat. Trebuie să joc energic. Aici simt că trebuie să joc foarte energic. Cred. Turne 4 nu-mi plăcea nebun B2. Este foarte periculos. Să pierdem la timp. Nu se vede clar ce trebuie să jucăm aici. Oia. Da, nu mi-e clar ce trebuie să joc. Nebun B5, nebun B2. Nu mai am timp să calculez. Ba, mă, ok, mi-a dat 15 secunde. Nebun B5. Uh, nebun B2, bat. 3, bat. Nu e bună. Ok, 3, 4.
Cred că tură de 4 se pare că nu a fost cea mai bună tură de 4, probabil. Nebun B2 trebuia să pur și simplu să joc damă C7 și cred, ba nu, nu știu, grea poziția. Că te rog ca dam mic. Oricum, cred că negru stă mult mai rău aici. Probabil că nu găsesc mutări pentru că nu sunt mutări. Da, mai am cal de 4. Da, asta e logică. Și în rest, poate trebuia să joc cal de 4 la început. Da, și nu pot să joc aia. Ok, da, mai e 7. Îți pun habar n-au. Pot să joc dama C3, nu pot să joc aproape nimic. Ar trebui să, ar trebui să joc mai așezat. Dacă joc Winauer franceză și varianta cu pionul otrăvit, trebuie să joc un pic mai așezat. Cred că de la C3, trebuia să joc de la C3, era un pic mai așezat. Un pic mai așezat. Un pic mai așezat. Prea crazy, mai ales la Blitz. Prea crazy. Mai ales dacă stai să calculezi mult și intri în criză de timp. Prea crazy. Aici are 1000 de mutări bune. 1000 de mutări. Nu mai puțin, nu mai multe. Gen asta. Da, clar. Asta. Tura aia la B7 era alta. Foarte puternică. Dar acum. P4 era mai bun. Foarte grea poziția. În continuare. Așa am bătut un maestru fi de anul trecut. La un turneu foarte tare. Foarte puternic. Păi asta. Așa. N-am calculat. P4. Bine, e foarte periculos. Noroc că am damă ea la F5. Asta. LOL, am scăpat. Nu te cred, am scăpat. Mamă, am scăpat. Și nu doar că am scăpat, dar s-ar putea să stau mai bine aici. Ba, bine, nu știu dacă stau mai bine. Trebuie să-mi dea timpul ceas. Îmi cer scuze. Chiar îmi pare rău, mă fac să mă simt rău de tot. Adică, doi. Sincer, aș accepta remiza, dar stai așa să văd dacă găsesc. Nu, e și finalul de rest și Pionic câștigat, cred. Da. Sau nu, nu e câștigat. Da, ai gafat rău, ai gafat rău. Hai să vedem cine vrea să mai joace. Ia să mai provocăm și pe... Hai să fac un simultan. Ok, hai să facem așa, așa. Da, a gafat, era câștigat. Era câștigat, Idam. Hai să-l mai provoc. Vreau să fac un simultan. Fac cu amândoi. M-am enervat. Ok, gata. Da, și acum o să punem... Nici nu mai trebuie să mai fac în dreapta și în stânga. Gata. Nu mai trebuie să mai pun imaginea. Bun. Așa. Calfe 3, liniștit. Hai, Siciliana. Hai să jucăm serios. În ambele părți. Troll sunt. Ok, mi-a bătut acolo. Fie 5. Să-i bat. Da, asta, da. Am văzut. H4, H3. Nu știu ce să joc aici. H... N-am voie să mă gândesc prea mult.
Eu trebuie să-mi pun o regulă, că nu mai am voie să mă mai gândesc. H3 nu știu dacă îmi place. Și pe bună dreptate ar trebui să nu-mi placă. Hai să joc C4, asta e mutare. Aici nu am dama A5, șah, asta era șmecheria. Și dama aia la E5. Bine, am schimbat timpul, nu mai e 10 plus 0. 5 plus 5. Dar 5 plus 5 vine 10. Dacă facem matematic, 5 plus 5 vine 10. 5 plus 5 egal 10. E muzica, vă zic eu, e muzica latino. E muzica latino, e Maluma cu Shakira, da. Ia, uite câte comentarii avem. Mamă, câtă lume a intrat. N-am timp să citesc toate comentariile. Eu eram cu muzică, eram cu Shakira. Stai așa că trebuie să mă concentrez. Easy. Aici bat. Asta e că nu pot aia. Tentare, dură, dură. Ok, aici am piesă în plus. Și ar trebui să nu mă agit. Dar așa le pierd, dacă nu mă agit, gen. D5 și nebun de 6. Moment să mat. Așa. Și jucăm și dama B3 ca să încercăm să-l păcălim. Trebuia să pun dama pe B3, dar... Ok, F4 măcar am provocat o slăbire. Și acum nu mai îmi scoate calul din E4. Dama E7. Uite mă, eu siciliana trebuie să joc mai des. Că asta era problema mea, că dacă nu joc siciliana... Ok, calea la D5. A calculat asta? Bat, bat. Dama B3 mă întorc. Foarte periculos. Duro, duro, centai, duro, duro, centai. Îmi previne nebun C5. Pe cal C3 câștigă, nu? Ok. 3 e mutare de engine. Mutare de mare maestru. Calea la C3 și după aia bat nebunul. Și pot să-i dau și una din piese ca să fac rocada și... Ok. Nu știu dacă mai joacă cineva în afară de el, dar i-am propus revanșa. Am văzut de 4 și cam neplăcută. La cal B5 are E5, e foarte neplăcut. Așadar, probabil că trebuie să joc cal D5 aici la Cacalma. Și după aia joc un nebun E6, dau un B5, e ok. Trebuie să joc cal D5, trebuie. Uite, mi-a acceptat. Se joacă pe ceas acum. Idam ce rating ai. Cred că are și el 2000 probabil. Idam. Salut, am jucat a 7, am jucat, am văzut, dar nu cred că am rating. Mai joc și eu după dacă mai vrea, asta am citit. Joci și la Fide asta am citit. Am avut pe lice pe rapid 2200. Asta eu sunt la mutare aici, scuze. Scuză-mă. Eu sunt la mutare. Ok, hai să jucăm serios. Hai E4. Așa, aici trebuie să bat calul. Bun, și acum cal F3. Și acum trebuie să joc damă B5. Dar stau destul de rău în poziția asta. Asta e cam dama E4. Bun F5, nu-mi place. Ok. Hai să punem dama pe B5. Ca să stresăm. Da, a jucat corect. Unde trebuie dama C4. Mamă, ce poziție, frate. Numai eu pot să obțin pozițiile astea. Doamne ferește. Voiam să joc dama A4, dar, mă rog, dama de 3, hai să zicem. Ok, cal F6 de 3, nu vreau să permit Berlinul. Puteam să permit Berlinul, că știu și acolo. C3, bun F5. Păi bat aici, nu? Mi-a permis calea la D4. De ce mi-a permis calea la D4? Sau greșesc ceva? Nebun F5, bat cu calul. Bat, bat, n-a văzut. Tura apăr aici. Ok, H6 nu trebuie jucat neapărat, dar hai că e ok. Dacă dă G5, eu zic că e prea prematur. Blocada. Poate să joace nebun G4 și...
A, da, și lag am și internetul rău. Ok, ia să vedem ce am mai... Am învățat singur. Bravo că ai învățat singur, super. Și se pare că nu are intenții agresive momentan cu G5. Calbe de 2. Nu știu, jucăm și noi liniștit, natural. Aici asta nu e bună poziția. Bat... Asta e că poți să bați și nebunul pe E6. Dar nu bat aici, mai bine. Fac o slăbiciune. Și am și dama C4, da? Nu știu dacă am nevoie să joc mutarea asta. A, bă, nu dam dama C4, că mi-a dama. Scuze. Rocada, îi spun. Vă zic eu, muzica mă ajută, de asta joc mai bine. E de la muzică. 3-1. Yes. Poate trebuie să joc H3. Mai bună, poate. Rocada mică. Trebuie să joc mai repede în partea dreaptă. Ia să vedem. Ce am mai scris? Glad, GT 6686. Ce nu mai are pe ăsta? Ce pot să bat? Și de 4. Nu știu dacă vreau să dau nebun. Acum pot să dai nebun, nu cred. H3. Asta e continuarea corectă. Și trebuie să joci de 4. Cred, sper. Ok. Aici vreau să... Asta, vreau să cu nebunul asta. Și nu mă lasă. Am mai bătut? What? O să bat și cu calul, dar... Wow, calul e chiar interesant. Hai că acolo mai mult timp. Hai, da mă, ce 2 de 3, hai, liniștit. De 3 și celul de chestii. Ok, acum am jucat pe o parte calea la de 4. Calea la de 4 e corectă. Zic, părerea mea. Și ce ala de 4? Cred că e inginos să-mi sugereze după aia ce ala de 4 și să mă mustreze. Da, hai, calea la de 4. Mergem pe intuiție. Și luăm nebunul și avem o poziție bună, nu? Cal C6. Bine, n-apucăm un cal de 5 care e supărător, dar în fine. Acolo n-am văzut. Tura B8 e fantastică, e excelentă. Ok. Uh, M-am complicat. Ok, în partea dreaptă nu mai am timp. Hai să simplificăm. Bate. Tură B1, bate. Finalul 1, bat. Tur C3. Nu e ceea ce îmi doresc, dar n-am alternativă. Ca menține bombe 3. Trebuie să iau. Hai. Bine că am increment, măcar. Da, mă, C2 cred că n-a fost bună. Ok, bun. Aici trebuie să bat nebunul, că alta nu am. Pucă nebun B7, care e destul de neplăcută. Hai să vedem. Bate F3. Că nu merge. Am 6, da, ok. Da, am văzut asta. Ok, cal C4. Joc cam violent acolo. Cal C4 îl cam forțez, nu știu dacă e bună, dar în fine. Tură B1, bat. Nu vreau să joc nebunia la B2. Tură B1 e mai bună. Dama de 3. O să-mi spargă cu D5. Și n-a pe făt. Ba nu, stai. Calm down. Cal de 5. Mamă, ce poziție complicată. Ok, damă de 3 trebuie să joc. N-am timp.
Jucăm și noi la mișto. Nebune 6 nu știu dacă e cea mai bună. Eu zic că e foarte solidă ce a încercat. Vrea să dea un D5, dar nu știu dacă nu convinge. Și asta, ce facem cu aia? Și acum, nu pot să cred că ascult Andra. Ascult Andra. Bine, nu are muzică rea. Am 1800 încă, în continuare are 1800. Ok, hai aici să nu pierdem. Păi aici bat. Ce mi-a dat? Are nebun C4, tura 8, bate bat, nebun B7, hold on. Stai că pe ăla îl luăm. Îl luăm mai târziu. Hai că nu mai avem timp. B3, betonare, mai avem timp. D3. Nu mai am timp pe niciuna. Dar e ok, e ok. Hai. Nici în dreapta nu mai are timp, da. E greu să joci un simultan și sunt jucători foarte buni. Dar asta nu e bună. F3 și bat după. Bat, 2 pioni în plus. Dar ce da, direct. Ok, acum o să mă concentrez pe partida. De fapt, pot să mai dau o dată revanșa. Pot să mai... Nu cred că mai vrea nimeni să joace altcineva. Cred. Parea Carocan versus ce e bună? Nu știu, habar n-am. Nu am timp să răspund asemenea probleme existențiale. Apărarea Carocan versus ce e bună? Apărarea Carocan e bună în general. E mai bine să faci un stream mai lung. Ok, aici trebuie să bag cu dama obligatoriu. Nu poziție solidă. Și damă de 5, nu? Îi provocăm. Damă de 5. Ok, de 5 aici. Puteți să joc Indiana Regelui. Poate data viitoare o să mă testez pe Indiana Regelui. Ok, și aici plecăm înapoi. Asta e singura mutare. Și asta... C4? Wait, what? C4? Foarte interesant. Da, nu, hai, nu C4 încă. Nu încă. Să te nu mai amas. Te chemă răspuns aplauzi. Soltam blocul cu mea contigo. Stai, am mutat în dreapta, scuze. E greu să mă concentrez la 10.000 de lucruri în același timp. De la muzica asta, nu poți să te concentrezi pe muzică în continuu. Aici trebuie să retrag nebunul, am impresia. Nu? Ce poate. Da. Unghe 3. Asta era instinctul oricum, instinctul primar. Unghe 3 e bună oricum. De ce am jucat mai repede chestia asta, de fapt? F4 H. Stai că vrea să-mi prindă piesa. Ok. F4 e trebuie să fie bună. Nu? Sper. Sper să fie bună. 5 bat. Bate, bat. Foarte interesant. Nu știu dacă e bună, de fapt. Prea complicat. Opa, nu mai am timp. Hai F5. Nu pot să intru în varianta cu E5 cu 7 secunde pe ceas.
Ok, și aici, ok, aici o să stăm în standby. Joacă varianta cu tură B1, ok. H3, presupun. Jucăm pozițional. Asta. Eu nu sei solo, party. Jucam cu Calanică, pe parne. Non sono, stai down. Eu nu sei solo, party. Deci ar trebui să stăm mai bine. Cred. Cred. În stânga vreau să zic. În dreapta, în dreapta nu știu ce fac, sincer. Habar n-am ce fac. Nu știu, joc și un nebun. Dar nu pot să joc aia. Scuze. Era să pierd la timp. Era să pierd la timp, băi. Lipesc de cal. Ok. Cal de 7, dama 5. Ok. C4. Nu știu ce fac în partea dreaptă. În fine. Hai să luăm. Să jucăm B5 după aia. Habar n-am. Cred că am pus extrem de rea. În dreapta. Ok. Să duc înapoi. Asta. Asta am văzut de mai devreme. Nu știu dacă poate să sparg de 5. Sper că nu. Pat. Ups. Asta. La 4. Ba nu. E greu să ții un simultan. Pe ceas, pe timp. Foarte greu. Deci asta. De 5. 5, 4. La calcula, bă. Dar merge. Hai așa. N-am văzut cum i-a pionul ăsta. Ok. Gah. Oare îl dăm? Hai să-l dăm. Măcar am mai câștigat timp. Ok, la G4... N-are tură de 2, ok. Atunci de ce aș da pionul? Ce să dau? Are tură de 4. Rahat. Tură de 6, răspund. Trebuie să dau pionul. Ok. A4. Ce joc aici? Asta n-am calculat. Unde 2, presupun. Trebuie să iau și pionul. Ok. Asta... Da, nu știu ce am făcut în Grunfeldul ăsta. Mi-a zis pur și simplu să joc mutări principiale. Mi-a dat timp. De ce mi-a dat timp? Nu mai îmi dați timp că să mă bateți. Trebuie să mă bateți rău. Are tură de 6. Shit. Shit. Da, am nebune 3 aici. În continuare bună. Ok. Mai trebuie muzică. Salut. Mai trebuie muzică. Noroc că am mutarea asta nebune 3. Fără nebune 3 eram varză. Finalul e foarte greu. Aici, hai că ne-a scăzut timpul. Ok, hai să jucăm... Nu știu ce joc aici. Acum scot piesele. Cred că cu mâna. Cu mâna să scot piesele. Ok, cal F6 presupun. G2. Foarte grea pozițiile. Foarte grea pozițiile. Foarte grele pozițiile. Ok. Cal G3 nu mi-e frică. Bun. Foarte cute.
N-am calculat prea mult totuși. Trebuia să calculez mai mult, probabil. N-are calc 3. Fuck, n-am văzut calc 3. Dar mă duc cu pian. Nu e calc. Nu, calc 3 era mutarea, că aparatura, cred. Eu așa zic. Calc 3, șac și aparatura. Ce-am făcut? Ce-am făcut aici? Bune 6, stai că e bine. Tura 7. LOL, nu pot să cred că o să joc. LOL, ce mutare, tura 7, wow. Roll, complet rolling. Nebunia la C5, presupun. Sau nu, băia la C5 e mai Nu, nebunia. Nebunia la C5. O să joc. Schimb. Da, se duce. Se duce, a fost frumos. Bravo. Bravo, Luca. Mi-ai pus 2 secunde mai jucăm, cred. Dar cred că mă băteai la timp, cel puțin. Cred că mă bătea rău. Și putem să mai jucăm, dar trebuie să reglez un pic stream-ul, că mai am o partidă în dreapta și vreau să le și salvez. Ia tablă de analiză. Nu am... Stai așa. Bune 6 plănuiam la asta. Cred. Nu? Nu? Alfe 4 e prea amutare. Sunt pierdut aici. Complet pierdut. Fără niciun dubiu. Cum făceam? Asta am văzut. Ia dacă schimb aici. Hai, 7. Da, problema e că n-am nebunul deschis de nou. O să bată. Calci. 3. Da, e cumplită poziția, dar mai luptăm. Tu asta e Grunfeld. Cum făceam studiu? Studiu. Studiază. Așa. Studiu. Gata, l-am făcut studiu. Așa, unde era mai devreme? Aici. Așa. N-a vrut să ia pionul, incredibil. Calce 3. Let's go. N-a văzut mutarea asta? Păi da, dar acum bat și nu mi-a luat nicio piesă. Am scăpat? Wait, what? Asta... N-am scăpat încă. Tot stau rău. Dar se putea și mai rău de atâta. Plus că am calce 3. N-a vrut să ia pionul. What? Nu e, ceva nu e bine. Trebuia să iei pionul și să ții tura deschisă. Acum tura la D4, nebunia la E5. Plus că n-are câmpul de tură. Tura C1 nu merge. Wow! Wild! Nu pot să cred! Ce swindă! Trebuia să mă bată aici. Dar trebuia să-și folosească timpul. Adică... Și să-mi ia pionul. Și dama aia la 6 era mai bună. Nebunia la 6 era mai bună. Uh, și alte continuări. Și nici Calghi 5 nu era neapărat necesar. Putea să joace H3. Putea să joace tură C1, turnev la E1, turnev la D1. În fine, nu contează. Și aici poate să mai joace, de fapt. Dar nu cred că poate să joace așa. Cum să luăm pionul. Da. Mai juicy. Ba nu, asta și tură C3 era câștigată. În fine, nu contează.
Doesn't matter. Era câștigătoare varianta, de fapt. Da. Greu și acum. Foarte greu. Îmi calculez atâtea mutări de variante. S-a făcut 1 și 7, nu știu dacă se mai țin stream-ul pornit. Ce chestii mai am de făcut? Mai am să-mi beau niște ceai. Nu, asta trebuia să joace F4. F4 era mai bună. A, asta n-am văzut. Da. Lol, asta n-am văzut. Ups. E... Upsi. Dar tot stau bine aici, nu? Dar trebuie să stau bine. Da, asta. Corect. Bun F6. Ținem nebunul. Foarte tricky poziția, extrem de tricky. Mai ales cu puțin timp pe ceas. Extrem de tricky. Wow, asta? Ok, interesant. Ok, hai să apărăm totul. Apărăm totul. Ca să nu gafăm. Deși gheia la F5 era foarte interesantă. Dar apărăm totul. Poate jucăm aici. Cele cartele... Da, știi, nu? Interesant. Eu aveam mutări mai bune, de fapt. Da, aveam mutări mai bune. În fine. Să spunem că și asta e în continuare bună. Să jucăm mai tactic. Hai să jucăm mult mai tactic. Nu, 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 nu. De asta n-am jucat mult mai tactic. E greu și acum. GG, foarte bine jucat. Da, dar asta mult mai rău din deschidere. Good game, well played. Hai să vedem ce mai zice chat-ul. Dar o să-l citim de pe laptop de data asta, ne calmăm puțin. Studiază, studiu, gata. Am salvat și pe asta. Și aia în... ia să vedem, aia în franceză voiam să o salvez. Neapărat. Asta și asta. Hai să le salvăm pe toate. Studiază, studiu. Și hai să o salvăm și pe aia în franceză. Am jucat 3 partide și cu Idam. Stai, asta, studiu. Trebuie să le analizăm. Trebuie să le analizăm toate. Ok, hai să intrăm pe... Mamă, da, sunt multe. Ok, hai să mai închidem din taburi. Așa, așa. Intrăm pe stream. One watching now. GG, seară faină. Salut, ciao. Deci doar unul mai e pe live, ok? GG, seară faină. Să trăiești, Doamne ajută. Ia să vedem. Salut, am jucat odată la... Așa, am citit, juca... Așa, dar nu cred că... Așa, am citit pe Blitz și Bullet între... Am avut pe liceu pe Rapid 2200, am învățat singur pe Blitz și Bullet între 1900 și 2000. Gman 2000, mă poți căuta, nu am studiat niciodată, am jucat și am făcut puzzle. Da, dar cred că a ieșit, cred că nu mai e. Apărarea Carocan versus ce e bună? Adian Trică. Versus E4 e apărarea Carocan. Trebuia să bat pionul ăla, am 1100, încă nu am mai jucat deloc anul trecut. Jucător de Benoni, sper să obțin contrajoc. Corect, Justin Damaschi. Juca foarte bine și Justin și Luca Pârjol. Luca Pârjol a jucat mai bine, joacă foarte bine. GG Serafine. În momentul care el, așa mi probabil pe ce spun cum ar trebui să aibă el o mai mare. Și să mai uite, o singură persoană, cred, ia să dăm un refresh. Damaschi.
Da, am dat un refresh și o singură persoană pe live în continuare. Daniel Pădureanu în continuare face live stream, incredibil. Nu se termină live-ul. Da, putem să mai jucăm una, Justin, dacă vrei să mai jucăm. Hai să vedem. Hai să mai joc cu Justin una. Am pus... Asta e că mi-apare de 2 ori camera. De ce mi-apare de 2 ori camera pe live? Stai așa că trebuie să intru aici. Așa, cred. Așa. Ca foarte bine și Justin și Luca Prăjol. Luca... Hai 3-0. Bine, hai că jucăm 3-0. Stai așa. Stai așa că trebuie să intru aici. Am făcut camera. Așa. De ce se reflectă? Așa. Nu mi se... foarte bine și Justin și Luca Prăjol. Luca... Ok. Hai 3-0. Bine, hai că jucăm 3-0. Vrei să jucăm pe chess.com? Stai așa că trebuie să intru aici. Ia să oprești sunetul, că după aia e microfonie. Vrei să jucăm pe chess.com sau pe lices? Să verific chat-ul în continuare. E echilibrat, cred că ești favorit. Mamă, stream de 5 ore am făcut. Facem de 6 ore. Jucăm în continuare. Ah, uite, mi-a dat provocare. Ok, hai. Gata, am dat accept. Probabil n-a auzit când am zis dacă vrea pe chess.com sau pe lices. Cred că e ok așa. Trebuie să jucăm foarte repede aici. 3+0. Deci nu gândim. Orice trebuie să nu fie să nu gândim. Nu, nu e. Nu e. E amical. Așa, hai aici, calce 6, asta. Și jucăm D6. D6. Așa, E5. Să jucăm mai repede. Și B5, cred că putem să jucăm. Dar și la nebune 7, nu mă deranjează varianta asta. Cât la calci 4, după aia jucăm B5. Rocada. Parcă nu trebuie să dau B5. Parcă nebune 6 trebuie să joc. Nu mai știu. Calul 4, D5, cred. Ba nu. Foarte tricky poziția. Și nu mai am cal pe 4. A fi bacul nebun. Da. Nu știu dacă pot să permit calul acolo. B5 e foarte interesant. B6. Cred că B5 e corectă. Cine mă mai provoacă? Exploratorul. Cred că am mai jucat odată cu exploratorul. Și m-a cam supărat, nu mai știu. Ok, trebuie o... Sau luăm și... Acum e altă poveste. Nu știu dacă e bine să iei... Calul ăla nu vine în joc. Cred că... Stai că amenință asta. Trebuie luat. Amenință. Și la B4 îi aduc calul în joc. Ok, trebuie luat. Asta. Da, aici jucăm un fel de Najdorf. Asta. Asta parcă era varianta. Nu? Da. Și care pe care, gen? Dacă ai timp. Foarte tricky, partea de asta. Foarte, foarte tricky. Da, și azi ne zis că joc asta. Așa că are timp. Bine, la un moment dat era un sacrificiu. Dacă joc împotriva calului, da, dar, mă rog, e și timpul un factor foarte important. H5.
6, wow. Și asta e interesant. Așa, așa. Ziceam că joc H6 la asta. De, gen, nu trebuie și nu am așa de mult timp. Uite, G6. Ok, hai H6. Am calculat prea mult ca să mă joc asta. Nu știu dacă e bun. Dar trebuie să încercăm. Trebuia să joace H6, nu asta. Cred. Ca în care la decent. Nu știu dacă a văzut mutarea asta. H6 era mai bună decât dama aia la G5, cred. Atât era foarte complicat. Cal F4. Problema e că n-are... Stai așa, că trebuie să ne concentrăm că are un damă H2. Să nu mai avem timp. Hai să schimbăm piesele. Nu știu dacă e bun. Mai avem timp? Noroc că am apucat GV7. Vreau să nu mai calculez atâta. Mai joc împotriva calului. Mai avem timp. Da, mai avem timp. Mai avem timp. A, GG. GG. Hai că mai joc o dată. Joacă foarte repede. Îmi place. E frumos. Nu mai vedem chat-ul de pe YouTube, că nu ne trece chat-ul de pe YouTube oricum. Dar la asta trebuie să ai grijă pe ordine de mutări, să nu greșească. De 5? De 5 e bună? Da, se pare că nu e bună, probabil. Nu se știe. De ce am jucat asta? A3. Îți spun că trebuie să sacrificăm aici, nu avem de ales. Aia e. Nu plac variantele în care îi permit rocada mare. Nu știu cât de bine stau aici. Da, aici pur și simplu nebun F5 cred că trebuia, dar nu vrea să mă las să sacrific. E de înțeles într-un fel. Și cal G2. Acum stau bine. Acum chiar stau bine. Da, nebun F5. Nebun F5 era mutarea. G2, G4. Hai, calculăm prea mult. Se întâmplă, îmi primesc e mail. Asta bat, nu?
Bat, cal de 4, dama pe 3, remiză, remiză aici. Ha, lol, nu cred că accept remiză aici. Păi mi-ai dat calul. Acum să mai accept remiză? Acum pot să-ți mai propun remiză? Hai să-i dăm remiză. Nu știu, să-i dăm remiză sau nu? M-a bătut partea trecută. Nu, nu merită. A cafat. Cine e exploratorul? Doru exploratorul. Am mai jucat cu exploratorul. Și m-a cam supărat că nu voia să-mi zică. Salut, mai vrei să jucăm? Hai 3 cu 0. Echilibrat, cred că ești favorit. Lasă lices. Aha, gata. Hai mai joc cu Idam. 4 pe live. Cred că e și exploratorul, dar pe exploratorul nu-l cunoaște. Hai să jucăm, să mai jucăm o dată cu un fel. A, scuze, că m-aș așteptam la C4. Și am jucat primul, efectiv. Acum salvăm partida. Ok, la Cachalma. Tot Grunfeld întârziat se numește. Asta este Grunfeld întârziat se numește. Dar bine, aici are o mutare briliantă. Cred că cale 2, din câte mi-amintesc eu, cale 2 era foarte puternică, dar în fine, gen, mi se pare că e mortală. Dar aici, asta joc. Acum joc asta. Nu știu cât de mult mai stăm. Ne permitem să mai facem live? Cred că nu trebuie să permit H5. Pot să joc H6, poate. Ba nu, bat cu feul. Și zic, ok. Hai, că nu e timp. De gândit. Dar nu, care nebun de 3. Nu e bine. Nu e bine ce am făcut. Ok, atunci hai să salvăm partida, zic eu. Nebun fit. Ghea. Ghea, e unitare. Nebun F5, G4, nebun E4, F3. Pierde, nu? Ok. Asta e mutare. Asta era prima mutare la care m-am gândit. Asta era prima mutare la care m-am gândit. E un fel de Grunfeld întârziat. Asta e Grunfeld întârziat. Deci nu cunoaște. Ești pe stream de 5 ore insane. Da, da, se poate și mai mult de atâta. Nu, am zis că vreau stream de 5 ore oricum. Da, dacă eram de stream de 6 ore, atunci era insane. Atunci chiar era insane. La ori 6115. Zici că e număr de telefon. La ori 6115. Ok, bun, aici stăm bine, momentan. Până o dăm de gard. Da, mă, 5, asta e teorie. Și asta e teorie. Nu, ce 4. Nu are mai smoking, man. Am văzut asta, dar am zis că nu stau chiar atât de rău. Stai, cam asta, aia, bat, bate, bat, bate, bat, bate, bat, bate, bat. Da, mă, asta e teorie. Gen. Dar trebuia să joc mai repede ca să fiu mai convingător. Da, mă, 4. Asta e teorie. Teoria teoriilor. Teoria teoriilor. Dar bine, stă extrem de bine alba aici, ha? Doar că ne prefacem că mai jucăm. Așa este, că. Mai ăla de 4. Da, mai ăla de 4. Nebun de 5 aia. Hmm. Da, mai ăla de 4. Opa. De ce mi-a permis asta? Cred că nebun de 3 trebuia să joace 4. Și nu știu.
Exploratorul în continuare ne dă provocare. Dar nu știm cine este acest explorator. Șah, corect, mai bun de 7. Singura, cred. Singura bună. Cred. Bate, bat, bate, bat, bate, bat, bat, bate, bat, bate. Nu știu care dăm să trei social. Văd un pion aici. Ai, a văzut-o, băi, a văzut-o, a văzut-o. Da, asta e notarea corectă. Dar și noi jucăm corect. Așa se joacă șahul. Nu încercați asta acasă. Nu încercați asta acasă deloc. Am cât de rău stau. Pe o poziție atât de rea. Dar nicio problemă, nu disperați. Se putea mult mai rău de atâta. Nu știu dacă mai supraviețuim aici. Nu? Băi, e tricky, nu știu ce să zic. Da niște pioni. Uite acum, am propus remiză. Nu, nu vrea remiză. Schimbat. Mai în timp. Nu mai avem timp. Ah, eram aproape. Eram foarte aproape. Hai, mai jucăm. Dar bine, nu, am jucat dezastru deschiderea, de fapt. Era să zic că am jucat bine deschiderea. E clar că eu sunt. Laur este explorator, ok. N-am știut. N-am știut că Laur este explorator. Idam a luat două partide, incredibil. Dacă jucam acum oficial, bine, hai că jucăm și cu exploratorul. Uite, aici, dar nu, stai. Pe alta. Pe alt, lices, aici, nebun G2. Jucăm simultan. Mai jucăm simultan, nu știu. Dar nu știu până la ce oră mă pot să mai joc. Până la ce oră mai permis să mai joc. Aici luăm. Am studiat varianta asta. Și dăm C2. Nu era teoria asta? Nu asta am studiat? Da, dăm C2 era. Sper. Sau ca la 4. Parcă era, nu mai știu. E5. Exploratorul e un jucător bun. Laur este un jucător excelent. Dar trebuie să facem imaginea. Să se vadă. Chiar o să-mi iau copyright strike. 100 la mie. Nu plănuiam asta. Am uitat că am o filă deschisă acolo. Ok, la asta, calc 6. B3, pot să joc B3. B3. Ok, aici B la C6, logic. Dame, stai așa, care era continuare corect? Da, dame 7. Dame 7. Bun de 2. Numai 6. H4 direct, ok. F6 aici. Nu știu, dar la ori și mai cum îl cheamă pe explorator? F6, aici știu că se joacă și să nu-i permit nimic. Nu mai știu dacă asta era continuare corect. Dar F6 oricum e foarte interesantă.
Aproape facem stream de 6 ore. Este incredibil. Bun, F3. Nebuna 6 aici. Presupun. Turna C1, presupun. Presupun că nu pot să mă dau cu părerea. Și acum cal de 5, nu? De ce îmi propune remiză? Ar trebui să accept? Nu știu. Hai să jucăm nebun G5. Nu. Hai să jucăm cal de 5. Fei ăla e 5. Asta n-am văzut tura 3. Cal be 4, parcă asta era continuarea. Am uitat de varianta asta. Nu uităm. Lol. Asta. Ua, ce-am jucat acolo? N-am văzut că apără în continuare. Lol, ok. Asta a fost amuzant. Mi-a plăcut. Mai joc. Cât mai stăm pe live? 5 ore și 36 de minute. Trebuie să ne dea cineva afară. Neapărat trebuie să ne dea cineva afară. Aici e o luptă teoretică în partea dreaptă. Și n-am chef la ora asta de o luptă teoretică, sincer. Uite, mi s-a încărcat telefonul, ce... GG, bro, bravo, bravo, Justin. Ești tare, Justin Damaschin. Ah, dar asta ai numele Idam. Că e Justin Damaschin. Justin Damaschin de la Idam. GG. E prea târziu, joc slab. Stai liniștit că și eu sunt în aceeași oală. Asta e teorie de 6. Și aici am rămas fără teorie. Bat, șah, mai departe, nu mai știu. Aici trebuie să ne concentrăm, cred. Nu știu. Calci 6, presupun și după aia pune 5. Într-un fel de gambitul regele. Ok, asta pur și simplu de 6 este așa, de 6 a 3 cal de 5 nu mai are tura 3. Ok, perfect. De 6 trebuie să joc aici. Nu știu de ce lumea joacă cu H4 și tura H3. Laur, oare cum le mai cheamă pe Laur? Care Laur o fi? Ok, aici știu că trebuie să bat. Nu știu că trebuie să bat. Ok, jucăm la dezvoltare. Hai să jucăm la câmpurile, nu știu, cal de 5 am zis. Și nu mai are tura 3. A crezut că m-a făcut. El a crezut că m-a făcut, dar nu m-a făcut. Eu joc la câmpurile negre și mă lasă, gen. Ok. Vreau pe unde să scot nebunul de negru, ceea ce că mi-a plăcut, dar
În fine, hai să jucăm mai așezat, presupun. Ar fi 6. Fel de E4, E5. Foarte așezat. Bun, 7. Ar trebui să fie aproximativ egală. Bă, nu. M-am luat. Și acum trebuie să luăm și noi, că altfel pierdem pion. Trebuie să luăm. Și acum e o poziție destul de grea. Asta e că avem D5, dar ar trebui să nu pățim nimic, cred. Deși E la F4 e cea mai naturală mutare din univers. E la F4, tură B8, să facem slăbiciuni, după aia tragem calul, cred. Nu mai am timp, am 1 minut și 11 secunde. Bro, tu cu ce te ocupi și la ce facultate studiezi? Da, știu că întrebările astea sunt ca să mă deruteze, gen. Sunt antrenor de șah, cu asta mă ocup. Și facultate... Am terminat facultatea. Asta e răspuns destul de scurt. Destul de ușor să răspund la întrebarea asta. Ok, asta mă așteptam. Am că joc nebun G5 sau C5. Nu am timp. Ok. Nu mai știu dacă trebuie să fac rocada mare în partea dreaptă. Sau nu. Am făcut inginerie. Am făcut inginerie, facultate de inginerie. Ok. Ce jucăm aici? G6. Foarte tricky poziție. Stă mai bine albul. Nu schimb piesa. C5 ca să trebuia să joc mai devreme. Aici pot să-i bat. Îmi dă pionul ăla, ok. Ok, bat. La B4 înapoi. Sună. Ar trebui să fie câștigat pe aici, pe flană. Probabil, habar n-am. Nu se știe. C5. Îi pune în remiză. Poate acceptă. Bine, eu nu i-am acceptat niciodată remiză. Cam ciudat să-mi accepte, dar în fine. Hai mă să jucăm aici, nu știu, cal F6, habar n-am. Cal F6. Nu știu ce vrea să obțină varianta asta. Tură de 4, ok. Mi-a permis tură de 4, incredibil. Nu mă așteptam. Da, mai 7, presupun. Nu vrea remiză, vrea să mai jucăm. De ce mi s-a oprit muzica? Asta nu e bine. În moment ce mi s-a oprit muzica, sunt în dezavantaj clar. Dezavantaj liniar, nu că clar. Kadamari e foarte... Ghia? Stai așa, cum pierd? Stai, deci trebuie să... Asta. Am gafat? N-am gafat. Nu am gafat. El a gafat. El a gafat. Incredibil, el a gafat. Dar nu mai am timp. Nu mai avem timp. GG. GG, bro. GG, bro. GG. Nu mai am timp. Mai joc una. Dacă vrei să mai jucăm, jucăm. Cum să nu jucăm? 6 juca aia. Ce dinamic joacă aici. Foarte enervant. Unghi 7, presupun. Eu încep, scuze. Habar n-am, C4. Spre 2. Mamă.
gafa am tras. Vai de capul meu, ce gafa am tras. Da, nebun G5, am permis. Urât, urât, urât. Scuze, mi-a alunecat mouse-ul. Nu pot să cred că am jucat G4. Mamă, ce gafă am tras. Cum ieșim noi din asta? Vai de capul meu. Ok, E4. Gândește repede. Mai are și asta. Păi ce panoramă sunt. Asta, nici n-am văzut asta. În fine, ce joc aici? E4? E5? Îți dau calul. Mi-a dat calul. Mi-a dat calul, bă. Da, aici sunt mult. N-a vrut să ia pe C6. Bine că am văzut că eu mă gândeam să joc. Bă, ce noroc a avut exploratorul. Exploratorul a biruit astăzi. Ne-a bătut exploratorul. A avut un mare noroc. Că în deschidere nu stă mai bine. Din deschidere gen nu stă mai bine. Dar în fine, nu ne ofticăm prea tare, că de-am ofticat deja. Ia să vedem. Cal la 3, cal C4. Deci am luat o piesă. Mamă, ce obosit sunt. Oboseala e doar pentru fraieri. Nu suntem obosiți. Stăm în G3. Not feeling it. Nu știu de ce a jucat asta. Nebunia la H6. Cred că s-a relaxat exploratorul. Cu siguranță s-a relaxat. Wow, a făcut rocada mică. Wow, insane. That's crazy. Ok, ok. Trebuie să atacăm. No. Trebuie să luăm pionul ăla. Neapărat. 5, merge de 1. Gândește repede. Rege de 1. Să vedem. Să joc nebun F4 inițial, dar nu cred că merge. Wow, ce mutare a găsit. Oare merge? Asta. Ok. Luăm. Presupun. Tura. Mamă, ce poziție crazy. Hai, 4. Nu știu ce jucăm acolo, habar n-am. Wow, ok. Schimb. Cea mai mare plăcere schimb. Ce jucăm acolo? Nebun F4, da mă. E3, îmi prinde piesa. Mm, Nebun F8, poate. Nu știu ce jucăm acolo. Joc la timp, am văzut. Am văzut. Tur F8, bate. Să că își retrage. Ok. Ok. Nu ne panicăm. Regele la cutie se numește. Hai. Asta. Trebuie să scoatem și că suntem câștigați, nu? Asta. Trebuie să scoatem piesele. Trebuie. Nebun de 2, nebun C3. Hai. Așa. Bun, ia. Așa. Ce e asta, mă? Nebunia la G6, turătea. Bat. Lol. Ok. Mi-am și consumat tot timpul în partida a doua. Nebun F4, asta, turn F8.
Pleacă... Ce a jucat aici? E nebun F4, nu? Nu pot să plec din damă, de. De ce n-am jucat mai repede nebun F4? Ok, cred că am jucat destul. Hai 3 cu 2 că tu joci două partide. Justin Damaschin. Nu știu dacă să mai joc sau să mă pregătesc de culcare. Dacă să închid asta. Cât trebuie să facem live-ul? 6 ore aproape. Cine mai îmi dă provocări? A, tot îi dam. Hai mă să mai jucăm. De ce nu? Hai să jucăm... Nu știu ce să jucăm, ce să mai încercăm. Hai să mai încercăm o dată de 4, aparent. Și asta. Nu, că aici e iarăși teorie. Pieptul F8, asta am calculat. Bat. Și am compensații în partida a doua. Ok, calce 3, asta e teorie, gen. De 4, e de jucat. La cal F6, nu prea mi-a plăcut ce am jucat mai devreme. Dar nebun C4 e corectă, din câte știu. Și la cal C6 de 5, cal B4, A3, cred. Bună. Wow, el mai are 40 de secunde, what? Lol, ok. Ce jucăm aici? Cada mare? Nu. Egal F4. Egal F4. Ok, F3 nu e cine știe ce. Adică nebun G4 nu e cine știe ce. Bat. Am recuperat material. Am recuperat material mult. Ok. Asta n-am văzut, trebuie să recunosc. Dar nu e sfârșitul lumii. Ba, cam e. Bun F7, presupun. Nu e piesă. Eu am gafat. Am gafat. Wow, am gafat, nu pot să cred. Da. Să luăm tura, cred. Da. Avem timp. Am gafat. Nu, l-am bătut la timp. Dar sunt pierdut, că am cal în minus. Am trebuit să gafez acolo. Uh, 3, și când la 3 cu 2 aici? Păi băi, la 3 cu 2, babele SO, nu e gluma aia? Nu, e 4 e teorie. Da, dar e teorie slabă. Este o teorie învechită, cred. Spălătorul vrea să mai jucăm. Cred, habar n-am, nu știu dacă trebuie să mai jucăm. Calfe 4. Asta e teorie. Ce am jucat eu. Deci după care la G6 și dama E2 sau D la... Nu, aici trebuie să joc D5 probabil. Și nebune 3 e bună. Nu, dama D3? Dama D3, bat. Știu, ai 1000 de mutări cu alba aici. E5 e foarte agresivă. Cum răspundem în cel mai bun mod posibil? Asta. D5, ne facem un pion trecut. Hai să minimizăm asta. Să mai trimit. Așa, deci unde mi-e muzica? Trebuie să redeschid muzica.
Asta e bună rău. Ce m-a spus? Acum nu ar trebui să mai pierd la timp cu increment, nu? Cu increment pe ceas. Mai dau și o swindă pe partidă. Nebun de 2 e teorie, 100 la mie. 100 la mie e gluma mea favorită. Da, mai e 2. Arată un fel de a franceză, dar eu nu vorbesc franceză. Wow! Asta? Cal de 5. Spun că merge. Nebun de 4. 3. Ok. Nebun de 3, presupun. Nu e pionul ăsta, bă. Crede-mă. El... E amuzant că dacă zic chestii pe stream, el chiar o să le facă. Adică, eu gen îmi trădesc strategia. Te amuzant. E ok. Nu ne panicăm. Și trebuie să analizăm partida cu Laur, că ne-am cam luat-o în gură. A 3? Nu, dama e 2. Asta e teoria. Nu mai avem timp. De ce mereu mi se întâmplă să nu mai avem timp? Toate pozițiile, efectiv. Cred că da mare. Nebunia la E5. Ciudachia. Nu mai cum merge în centru. Da, mă joc pe ceas. Nu ne stresăm. Are un cale 3 la un moment dat, presupun. Sau asta. Bă, mi-a căzut! Vreau să bat pe de 8. Ok. GG. Hai încă una. Nu m-am adaptat să joc repede. Ok. Hai să jucăm freestyle. Că cineva mi-a pus o întrebare în chat mai devreme. Gen, Carocanul împotriva la ce e bun? Și eu am zis că răspund, Carocanul este bun împotriva la E4. La mișto. Că gen a intrat pe stream și a ieșit. Nu-mi plac persoanele care intră, stau un pic și după aia ies. Mi se pare lipsă de respect. Adică, serios. Cal de 7, cal de 6. Că gen stai un pic înseamnă 30 de secunde. Am întâlnit persoane care au intrat și au stat 10 secunde. Probabil că nu e suficient de atractiv stream-ul. Habar n-am, nu știu ce se întâmplă. Nu știu care e treaba. 4. Dacă ne-a permis de 4 și fără cale 2, jucăm. Da, de 3, cal de 2, sigur. Strategie. Deși nu e ușor de jucat aici. Da, nu mă las să scot piesele. Ok, nu păcălim. Asta e mutare briliantă. Ascultați la mine ce vă zic. Să scot dama de acolo ca să joc nebun de 6. La cal F6 avea D3 și nu plăcea. Da, dar acum am presiune pe ăsta. Nu? Nu cred. Stai așa. Dacă joc D3, e brilient sau nu e? Nu cred că e. Ba da! Stai așa, nebunia. Bun, C5, am inițiativă prea mică. Nu? Ba da, ba nu, ba nu. Ba da, merge, cred. Să atenți. Ah, hai mă, dacă tot am cheltuit atâta timp. E timp investit. Se numește timp investit. Trebuie jucat de 3. Cere, poziția cere. Nu, cât am stat pe stream de la... bă, putem să facem calcul simplu. Sau nu, deschid OBS-ul și văd că scrie 6 ore aproape, 5:58. Ok, acum plănuiam să joc cal F6. Că trebuie să scoatem calm. Și asta e corectă, mutarea.
dar întotdeauna trebuie să existe un dar. Așa, bă, pleacă, ca la stânga, cred că calci 5 e singura, mai e singura resursă. Tristă mutarea asta, tristă că, gen, da, dar trebuie să nu-i pese de ăsta, nu? Corect. Măcar îi luăm nebunul și jucăm împotriva nebunului de C1, nu? Sau cred că nici nu... Stai așa, avem timp? Ba da, avem timp. La următoarea mutare iau, foarte important. Trebuie să bată cu C-ul, cred, 100%. După aia jucăm... Nu, mi-a dat pionul înapoi? Interesant. Deci a mers sacrificiul. Mi-a dat pionul înapoi. Incredibil. Probabil se gândea la damă F3 aici. Și presiune. Dar să joc nebun de 6, 4. Să joc E5. F5 de 4. Să joc G5. Și la G3 asta. O să dau și pionul din F7, nu e problemă, nu-i bai. Cred că nebun de 6 e interesant. Și fac rocada la mișto la un moment dat. G3 e periculoasă, da. Stai așa, cum dăm pionul ăla? Șa... Mamă. Da, a făcut bine că l-a sacrificat. Cred. Bun de 6 de 4. Are G3, n-am ce să fac. Trebuie să joc asta. 5. Asta? Serios? Da, probabil. Nu știu. Da, asta e incredibil. Incredibil. Hai să jucăm. Nu mai am timp. Pare rău. Jucam, dacă era Calghi 6, stăteam cu regele în centru, dar... Ok, mi-a dat niște șanse deja. Nu mai așteptam să-mi dea șanse așa rapid. Dar presupun că mă joacă la ceas. Ok. Sau vrea să clarifice poziția. Dar nu e bine să clarifici chiar așa repede. Zic eu. Ups. Upsi. Mișto. Este mișto. LOL, ce partidă, nu pot să cred. Da, a jucat bine. N-am timp. Sunt pierdut aici. Mamă, ce căcat am jucat. LOL, nu pot să cred. Ok.
Măcar nu pierd la timp, nu? Este important să nu pierzi la timp. Dacă pierzi la timp, ești fraier, gen. Mamă, mă găsește cele mai exacte mutări acum. Nebunul ăsta i-a făcut toată partida. Lol, nu știu de ce mai joc. De ce am jucat asta? Da, GG. Mi-a căzut. Până la urmă sunt fraier, am pierdut la timp. Hai, ultima. Ultima. Mamă, zicea că e târziu și că e slab, dar nu era adevărat. M-a păcălit. Și eu după asta m-am păcălit. Și good luck you too. Și eu. Ai jucător de Benoni, ok. Jucător de Benco. Trebuie să-l acceptăm. Că am făcut teorie de la Schenken. Păi asta nu e bună. N-am învățat teoria. Cred că a lipsit la lecția de teorie. Mi-a permis și e 5. Nu știu dacă am jucat bine Unify. Bă, da, am jucat bine. Merge tactic. Merge nebune 5. Unde nebune 5? Câștig o piesă aici? Cred că trebuia cu celălalt cal, dar oricum. Hmm. Merge nebune 5. Cal de 5 voia să zic. Are delay. Da, da, da. Cred că cal de 5 voia să zici. Nu, aici cale 7 și iau aici. Și GG. O să analizez acum. Oricum GG, gata. Thank you. Hai să intrăm. Vezi că ești de pe chat aici. Ești de pe chat, că vreau să intru la analiză. Studiu. Nu cred că mergea. Aici e plus 3. E 0-0. Da, da, mergea calea la de 5. Nu, cal B4. Cal B4 trebuia jucat. După calea la de 5 asta am calculat. Bine, nu știu dacă jucam asta. Mă gândeam la cal C6 să joc. Dar poate jucam asta. Mă gândeam. Asta și asta. Dar, de fapt, cal B4 e egal la cal B4. De ce 5 e greșită? Și trebuie să joc natural, de fapt. Nebun e 5 aici. Tot felul de prostii. H6, cal de 7, etc. H6, cal de 7, tură e 8, etc. etc. Da, decent. Ok. Da, am observat că nu sunt așa de mulți pe live. Mă gândeam că poate, dacă că era în engleză, poate intrau mai mulți pe live, dar nu contează, oricum la vizionare e ok. Și canalul crește, e important să te dedici. Și faza e că eu vorbesc și limba engleză. Deci da, aici ai avantaj, efectiv. Așa trebuie să te pui. Da. În fine, după aia trebuia să joace cal B4. Pe cal C7, cal C6, e greșit. Nebun F4, wow, nebun F4, eu mă mai gândeam la tură la E1. Dar e 6, ok. De asta nebun F4 am ales. Asta. Asta și care 7, e GG. Dar vreau pe aia să o salvez cu Laur, cu explorator, ia să vedem.
Intrăm pe profil. Aia trebuie analizată neapărat. Asta și asta vreau să o analizez. Și asta. Asta e, mă rog, aici nu e nimic. Poate de analizat și asta și asta. Mamă, cât am jucat cu Idam. Adică cu exploratorul vreau. Și ca aiurea. Știu, șahul e aiurea. Mamă, stream de 6 ore, crazy. Și cu suntem live. Cred că dacă faci un stream așa trebuie să-l faci. Și mai facem unul duminică. Să facem în timpul zilei duminică, să vedem câtă lume intră. Și atunci facem aproape de 5 ore. Ia mai, aici, asta. Am jucat bine. F6 e bună, nebuna 6, un H3. A, și nu trebuia să bat. Bine, e a doua, de fapt. Calbe 6, mai altă linie. Sau rocada mare. Ok. Feia, se niște... Calbe 4, asta e mai bună la negru. A, aici trebuie să joc D5. Și asta? A, în cal de 3, asta n-am văzut. Și D6 e greșită. Și la asta, cal de 3. Mamă, mereu ai cal de 3, deci nu merge ture la E5 să bată. Important de știut. Dar și aici am zis că stau mai bine. Dar nu cu după G6, după G6, da mă F3 direct. Da mă E6, asta era instinctul și nebune 7, dar a fost lene, efectiv. Și trebuia, da, aici cal de 2, nebune 7 și se joacă. Mult și bine. Asta era instinctul, dar, mă rog, presupun că am fost prea impacientat, dar după aia, cum am găsit H5, H6. Da, mă rog, nebun G7 plus 3, după damă H6, da, damă F3. Dar mă întrebam de ce nu turn F3. E4 și ce? Bate. A, nebunie la H6. Sau nebunie la F6. Tură F3, văzusem inițial, dar damă F3 mai bună, aparent. După dama la C6, GG. Da, trebuia să bată pe C6 direct. Asta, tură F8. Am reușit să recuperez din teren un pic, dar tot are plus 5. Mai puțin asta. Aici, după ce îmi dă pionul F4, e neplăcut, dar are plus 2. Nici pe G2 nu mi-a părut ok. Dama H1 e mai bună. Deci nu trebuia să bat, trebuia rocada mare, pur și simplu. Da, nebunia la C4 e gafă. Dar în continuare are plus 2, incredibil. Chiar dacă am 3 pioni pe piesă. Da, stă mai bine. Clar. Nebunia la C4, 3 la H7, bat. Da, am gafat. Dar bine, avea plus 2 oricum. Aveam 3 pioni pe piesă, se mai lupta, totuși. Am gafat, efectiv, am gafat G6 e gafa. Și pot să pun și notații. Gafă, etică. Nu știu dacă se aude muzica pe stream. Asta am analizat-o deja. Așa. Asta voiam să o analizez. Dar mă, C7 nu e cea mai accurate. Deci de ce a dat avantaj? RGF-ul și cea de 4 sunt mai bune. Ok. Mamă, cât avantaj de la alb. Calbe la C6 e cea mai bună. De la C3 mi s-a părut mai simplă. Mi-am supraestimat șansele. G4, excelentă mutare ai găsit-o. Tură C8. Sper că nu faci rocada mare, ha, în partea de asta. Wow, da mai la A6. Mamă, ce pregătea asta, n-am văzut. Am ce parte de luptă a fost aici. Tură E4? Bă, what? Cam nebun C6. Și batura. Cale 2, turn de 4. Turne 4. Da, e complet câștigat, deci am simțit. Dar de ce nu nebun B2? De 4. Și? Da, e neplăcută varianta. Aici stă mai bine negru.
Rege de 1, tură B4, astea sunt toate mutări. Și tura aia la B7, am zis bine. Tura aia la B7 era bună, rău. Că nu-mi permite rocada mare, care tură B8, mat, tură B4, etc. Nu știu dacă se uită cineva la reluare. Ma stream de 6 ore. Mamă, aici e 0-0 după tura 8. Dar regele lui sunt extrem de rău. Trebuia să nu permită rocada mare. Șah, asta a fost gafă, de 4, am bătut, bătaie, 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 asta le-am văzut instantaneu, chiar cu clipul de timp. Și aici a cedat. Dar după rege H3, asta n-am văzut. Eu plănuiam să joc șah, asta, mă gândeam. Nu găseam în continuare. Damă de 2 mai mă gândeam. Și vedeam tură F4, ok, și câștigam. Și la asta, damă H2. Da, probabil că găseam, dar mai aveam 14 secunde, nu era clar. Ce mutare aici, damă H8, mat. Bă, ce continuare. Sigur că eram în perspectiva negrului. Da, sper că am jucat deschiderea ok, mai puțin ca al F5, acolo am greșit. Ca al F5 a fost greșeala clară. Deci trebuia tură C8, dar oricum e foarte complicată. Nebun de 2, ca la 5 m-am gândit la asta. M-am gândit la asta și după, nu știu, H4, KC4, tură B3, e extrem de complicat. Nebun C6, H5, rege F8, mamă, rege F8, nu, ceva nu e bine, ca F5. Da, e periculos pionul ăsta. Și nu reușești să-ți coordonezi piesele. Da, damă C7 Poison Pawn e foarte tricky. Dar nu știu dacă e așa de bună. Cred că... Da, cred că cea de 4 asta... Așa cum a damă C7 mai ok. Deci aici asta... Aș să intre în aceeași variantă. Cale 2, varianta principală. Bine, poți să mă joci calbe la C6 aici. Mamă, eu nu mai știu teoria. Tură B1, H4. Da, foarte tăioasă, extrem de tăioasă. Să vedem dacă mai e cineva pe live. Nu cred că mai e nimeni. Aici trebuie să intrăm. Aici. One Watch. Mi-ar plăcea să ne întâlnim la un concurs. Sfaturi ceva. Joc, joc la timp, așa. Nebun ghipat, nebun de 2 era. Înainte era. Sfaturi ceva. Nu știu ce sfaturi. Ce sfaturi să zic? Nu știu ce sfaturi. Mi-ar plăcea să ne întâlnim la un concurs. Da, ar fi frumos, ar fi fain. Ar fi șmecher. Păi eu zic că a fost un live reușit. Am făcut 6 ore. Mamă. 6 ore și 17 minute complet, extrem de obosit sunt. Nu știu cum să fac să intre mai multă lume. Am încercat și hashtag-uri, am încercat să distribui și pe grupuri de indieni, dar mai mult m-au enervat. Am încercat să mă promovez pe Instagram, Facebook, pe Snap, pe TikTok am pus și pe WhatsApp. Poate ora e prea târzie, habar n-am. Dar cred că ora asta e bună pentru străini, habar n-am. Cred că cel mai bine aș face de dimineață până seara. Nu știu, de ce intră de-abia 10, 11, ținem 11, poate pentru că e în limba română, habar n-am. Poate nu e suficient de atractiv, nu știu, nu știu. Cum să faci un live reușit? Uite, asta voiam să mai întreb pe ChatGPT. Voiam mai de mult să întreb. Ia să vedem. New chat. Cum să faci un live stream reușit pe YouTube? Să intre multă lume. Oare pe Twitch e mai bine? Dar încerc să cresc canalul de YouTube și încă sunt în live, mamă, sunt încălzit. În live am făcut 6 ori 20 de minute și încă merge, încă rulează, dar maxim pe live au fost 9-10 inch pe la început.
gen simultan. Poate că e în română, poate eu nu sunt suficient de bun, habar n-am, nu știu. Cum să fie mai atractiv. Trebuie să fie mai distractiv, probabil, habar n-am. Am văzut că nu e neapărat necesar să fie lung. Pe scurt, ce faci acum e ok pentru watch time, dar nu e optim pentru creștere. Hai să spun clar ce ai avut 90 oameni. Ce faci acum, cât încă ești live, cum să crești data viitoare. Realitatea dură fără bullshit. Un live de 6 ore plus cu titlu generic și fără eveniment nu este împins agresiv de YouTube. Nu e atractiv pentru click, fără eveniment, nu creează FOMO. A, ca un eveniment. Păi eveniment, deci trebuie să fie un eveniment să joc un turneu sau ceva. Sau să joc Dar evenimentul a fost să ne uităm la partele lui Magnus. E bun doar pentru watch time brut și obișnuință. 90 oameni simultan la început e normal pentru un canal mic, nu e eșec. De ce nu intră mai multă lume pe live? Cele mai frecvente cauze, titlu slab, ok. Exemple proaste, live shah, joc șah pe chess.com, live stream. YouTube promovează click, nu durata, ok. Cele mai frecvente cauze. Probabil le ai pe toate. Yo, ce roast mi-a dat ChatGPT. Yo, titlul slab, fără motiv clar să intre, mulți se întreabă de ce să intru acum și nu mai târziu. Dacă nu există provocare, target, miză, deadline, nici nu m-am gândit la asta. Lipsă trafic extern, YouTube nu se trimite oameni pe live dacă nu ai istoric mare de live-uri bune, nu există engagement rapid. Da, trebuie engagement mai mult, asta am observat. Ce poți face chiar acum cât încă ești live? Fă asta în următoarele 10-15 minute. Schimbă titlul live. Road to 2300. Trebuie să facem un Road to 3000. Dacă pierd, dacă pierd opresc live-ul. LOL. Asta e bun. Asta e un titlu extrem de bun data viitoare. Acum ce rost mai are să mai schimb titlul? Schimbă titlul live. Învăț jucător live. Că nu mai e nimeni și oricum e 2 noaptea. E 2 noaptea, lol. Nu mai e nimeni pe live oricum. Frumos. Promisiune plus urgență. Spune verbal clar, repetă din 10 în 10 minute, spune exact asta. Dacă intri acum, poți să-mi trimiți partida ta și o analizăm live. Sau accept challenge-ul live până la ora X. Oamenii intră, ies, revin, trebuie să repeți. Am făcut asta. Postează instant trafic extern. Chiar acum, Instagram Story. Am făcut asta la început. Sunt live acum, analizez partide pe loc. Facebook profil, am făcut asta. Discord. Pe Discord nu folosesc Discord. Poate ar trebui să folosesc mai mult Discord, că sunt mai mulți copii. Și ar trebui să fac în timpul zilei. YouTube versus Twitch, care e mai bun? Twitch, mai mulți oameni pe live, aproape zero creștere long term, YouTube pentru tine live-ul devine conținut evergreen, corect, ajută canalul pe termen lung, corect, se leagă cu shorts plus long form. Dacă vrei să crești canalul YouTube, dacă vrei doar chat live, Twitch. Vezi clar vrei să crești YouTube, rămâi aici. Greșeala majoră, live prea lung. Pentru canale mici 6-7 ore, prea mult. O oră și 30, 2 ore 30, perfect. Motiv YouTube preferă session-uri clare, oamenii știu când se termină. Mai multă energie. Da, corect. Formula de live care chiar funcționează, salvează asta, structură live. Primele 5 minute spui ce urmează, miză clară, 3-40 de minute, provocări, partii de analiză, reminder constant, scrie în chat, dă like, final clar, mai 10 minute, mai sunt 10 minute, asta avea să scrie. Secretul adevărat, live-ul nu e pentru creștere directă, live-ul e pentru comunitate, watch time, conținut reciclat, creșterea vine din shorts din live, foarte important, titluri agresive, clipuri tăiate. Nu face nimeni shorts din live. Cine face shorts din live? Puteam să fac în timpul live-ului, dar acum e final. Mamă, câte shorts-uri puteam să fac cu telefonul. Nici nu m-am gândit la asta. Ce faci după ce închizi live-ul? Obligatoriu. Taie 3-5 momente, fă shorts, reacții, greșeală, explicație rapidă. Un live bun, 10-20 shorts. Verdict, final onest. Nu ai făcut nimic greșit. 90 oameni nu e rușinos. E foarte rușinos. Și pe drumul corect. Dar trebuie titlul mai agresiv, live mai scurt, trafic extern. Am încercat asta. Am încercat și live mai scurt în celelalte, dar m-am plictisit. Reciclare în shorts, asta n-am încercat. Dacă vrei la următorul mesaj să activezi titlul exact. Nu-mi trebuie. Data viitoare ChatGPT. Stai liniștit la cutie, roboțelule. Cred că trebuie mai mult entertainment. Mult mai mult entertainment. Da, 6 ore și 23 de minute. Prea lung live-ul. Ok, gata. Ne oprim aici. Că e 2 noaptea și chiar trebuie să ne oprim. Am stat destul. Cred că ăsta e genie maxim. Și nu cred că o să depășesc recordul ăsta prea curând. Că oricum ChatGPT mi-a recomandat să fac live-uri mai scurte. Hai să facem imaginea mare
transform. Și cred că trebuie să fac ceva mai interactiv decât doar șah. Gen, am luat o razna, efectiv. Și doar live pe laptop. Trebuie să fie mai interactiv, poate. Mm. Trebuie să fie ca un spectacol, trebuie să fie ca un circ, efectiv. Trebuie lumea să intre pe ușă, să am o ușă. Trebuie becul, trebuie să fie recuzită, camera e tot într-un fel. Live-ul e ceva în timp real, e ca un show online. Poate să fie un show de magie. E greu, este greu. Dar oricum ne pregătim să oprim live-ul, mamă, 6 ore jumate, record. Dar sunt mândru de mine că am rezistat atâta. Și mâine să mă duc la antrenament, să fac sparring-uri. Chiar voiam să fac sparring-uri azi. Hai să mă duc mâine. Și după aia am lecție de 7, provocare de 6 săptămâni. Hai că mergem. Hai că vedem oricum. Dar trebuie să mă culc, trebuie să dorm ca să mă duc mâine la antrenament. La ora de dimineață, la 9 dimineața. Trebuie să plec pe la 8. În fine, dorm mai puțin. N-am fost niciodată sâmbătă, ar trebui. În fine, cam atâta. Sper că v-a plăcut. Dacă n-ați dat încă subscribe mai jos, ca să mai fac live-uri de-astea nebunești. Și da, trebuie să pun repere neapărat, trebuie să tai și să pun repere. Trebuie să pun în descriere repere, gen ora 1, ora 2, ora 3. Cred că asta e simplu, cred că asta pot să fac. Dacă vrea cineva să uite la înregistrare, că altfel nu se uită nimeni la un live de 6 ore jumate, integral. Nici la un live de o oră sau o oră jumate nu m-aș uita dacă nu sunt chaptere. Și în fine, cam atâta de la mine. Share, ca să nu se uite nimeni. Mi-e și rușine să zic distribuiți, că deja am făcut atâta marketing pentru 10 oameni, pentru 10 muște. Greu, băi, greu. Greu, greu. Trebuie urgency, asta. Și trebuie o ofertă clară, urgency, miză, mai mult entertainment și să fie un pic diferit de șah. Dar cred că e ok, cred că e bine cum a ieșit. Și cine vrea antrenamente de șah, găsiți link în descriere, provocarea de 6 săptămâni și ne auzim. Vă mulțumesc pentru participare, vă mulțumesc la toată lumea. Hai să-i reamintesc pe toți, hai să intrăm pe chat și să-i amintim pe toți. Hai să dăm un shout-out, să dăm o mențiune. Să intrăm acum din nou. Deci mulțumim participanților. Justin Damaschin, Laur, Luca Purjol, Șacu Vasilache, dar mă rog, nu asta mult, Glad GT, shoutout, Adrian Trică, Firearm, adică Bogdan, mulțumim. Mulțumim domnul Gabriel Ungureanu, chiar dacă n-a stat, a intrat și a ieșit. Rob Ninja Zero a intrat, a ieșit. Samart Yo Can We Play a intrat, a ieșit. Nu știu cine a fost enervantul ăla de Sparta sau cum îl cheamă, nu ne pasă, efectiv. Simonad, eu aș dori să joc Rare Chess, s-am jucat cu el. Shout out pentru Rare Chess. Shout out pentru Mateo Ioan Marincă, pentru că i-am dat bloc și report aproape. Decra, shout out. Dăm un match prof de mate versus șahist. Cine e Decra? Poate e... Oare e Bogdan? Adică Beniamin? O fi Beniamin, oare? Habar n-am. Nu știu. În fine, cam atât de la mine. Shout-out pentru toți și o să vă dau și un shout-out pe ecran. O să învăț să editez mai bine. Cred că ăștia sunt pașii. Dar eu zic că a fost reușit, că am învățat foarte multe lucruri, multă experiență. Și la șah am reușit să-mi analizez partidele, să-mi dau seama că nu sunt chiar atât de bun și nici analizele pe care le-am sau deschiderile pe care le-am nu sunt chiar atât de bune. Dar sper că v-a plăcut și cam atât de la mine. Ar fi mai interactiv, gen, ca să se uite la reluare, dacă pun și niște subtitrări, să atrag public străin. Dar e greu că dacă te focusezi pe... E greu, eu încerc să mă focusez pe un singur lucru și odată ce mă focusez pe un singur lucru, devin mai bun, gen. În fine, cam atâta, ne vedem în următoarele clipuri, ne vedem în următoarele zile, adică mâine și la revedere. Vă mulțumesc de participare, pa, pa, ciao. Hai să facem un YouTube Shorts, ca să nu zicem că n-am făcut deloc YouTube Shorts. Hai să vedem, YouTube, nu știu dacă mă las să... Ba da, ar trebui să mă lase cu telefonul. Ieșind de pe live, 11 like-uri am avut, incredibil. Așa, hai să facem un YouTube Shorts, ca să zicem, băi, că totuși am făcut un YouTube Shorts. Hai, uitați. Uitați primul YouTube Shorts de pe live. Vă mulțumesc de participare. Am dat shout-out pentru toată lumea. Gabriel, Yamin, cum îl cheamă? Habar n-am. Beniamin, cred că a intrat. Habar n-am. Așa cu Vasilache. Așa. Bogdan, Laur. Shout-out pentru toată lumea. Vă mulțumesc. Ciao. Așa. Șmecherie. Și pune hashtag shorts, hashtag stream, hashtag
România, hashtag edit. Gata. Upload. Bun, mai facem un YouTube Shorts? Hai să mai facem un YouTube Shorts, că e addicting. Bun. Hai să facem un rezumat, de fapt. Și hai să facem mai mult de 15 secunde. Punem timer 3 minute. Bun. Asta este YouTube Shorts numărul 2. Deci, practic, să vă prezint ce am făcut pe live eu 6 ore jumate, record. Deci, ce am făcut? M-am filmat, am promovat la început, după aia a intrat lume, ne-am uitat întâi la... stai că trebuie să fac imaginea mică, ca să se vadă în continuare pe live. Deci am făcut imaginea mică, m-am chinuit cu programul de editat cu OBS-ul, am stat până la 2 jumate noaptea, am făcut imaginea mică, după aia am intrat pe ăsta, pe așa, am intrat aici, ne-am uitat la partidele lui Magnus Carlsen, le-am analizat, vedeți, de la World Blitz Championship și le-am analizat. Ok, toate astea din partea dreaptă, dar nu chiar pe toate. Până la am rămas inclusiv cu Haim Martirosyan. Deci mai avem de văzut de la numărul 15, 15, 16, 17, 18, 19. Cine mai are timp să le vadă pe toate? Am jucat fenomenal de multe partide și le-am făcut studiu. Am pus studiu aici la, nu știu, vreo 8. Cred că am jucat vreo 15 partide pe lices, sau nu mai multe. Între 15 și 20 de partide pe lices și le-am și analizat. Am pus și muzică, dar gen a fost muzică latino și am pus-o mică ca să nu se audă, am dat volum încet ca să nu-mi iau copyright strike, claim și am mai jucat și pe Neș, pe contul de pe chess.com, Neș, Tigre, Ray Blanc, câteva partide, vreo 3, 4, 5, habar n-am câte am jucat. 3, nu, am jucat 2, nu, am jucat una cu Tigru, cu Neș, Tigre, Ray Blanc. În fine, cam atâta, asta e clipul, sper că v-a plăcut. Ne mai vedem în următorul live. Apropo, și am vorbit și cu ChatGPT, gen, ce să facem. Ne-a și enervat un pic de unele partide. Am vorbit și cu ChatGPT ce trebuie să facem mai bine. Practic s-a luat de mine. Fiați atenți ce mișto a făcut de mine. Băi, și că de ce nu intră mai multă lume pe live, îmi zice. Că l-am întrebat eu, gen, care sunt motivele. Și că cele mai frecvente cauze. Probabil le ai pe toate. Probabil le ai pe toate. Adică cum? Adică titlul slab, X, exemple proaste. Mi le-a dat, m-a făcut cu ou și cu oțet. Fără motiv clar să intre, corect. Lipsă trafic extern, corect. Nu e ca și cum am făcut promovare pe toate rețelele. Am făcut promovare și pe, hai să întorc și camera, și pe Instagram, și pe Facebook, și pe Facebook de 2 ori, și la story și pe postare, și pe WhatsApp, și pe Snap, și pe TikTok la story. Nu mai am degete pe mână, gen. Și nu pot să mă văd cu camera externă, dar sper că mă uit direct în cameră și ok. Și pe TikTok 6, pe Twitter n-am făcut, că nu intră nimeni de pe Twitter, deci pe Twitter n-am făcut. Deci trebuie urgency, practic. Trebuie un motiv mai bun, poate un motiv mai bun, câteva campanii, trebuie shout-out și mai mult engagement, da? Deci asta trebuie, câteva motive, 5. Ok. Și cam atâta, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. La revedere! Poate fac și ceva vlog, ar fi șmecher. Sau un mers, mai dinamic să fie, mai immers. Ok? Hai să postăm YouTube Shorts. Ce titlu să punem la YouTube Shorts? Acum mă faci să spun titluri bune. Gen... Un stream de căcat. Cel mai șmecher live din univers. Hashtag shorts. Hashtag, hashtag nu mai am hashtag-uri, Mr. Fighter Chess. Am 116 video. Trending.
Bă, am căpătat multă experiență și de filmat, și de vorbit, și de editat, și de șah. Foarte multă experiență am căpătat. Deci asta m-a ajutat enorm. FIP, cam atâta. Și șah, chess. Gata. Nu spun mult. Am făcut și YouTube Shorts, trebuia să le fac oricum mai devreme. Și hai, odată ce suntem pe live, să-l închidem în curând, că-l facem prea lung, dar oricum, cât e mai lung, cu atât e mai bine. Nu sunt de acord cu ChatGPT, pentru că eu capăt mai multă experiență. Zice că la canalele mici nu contează. Ba, uite că contează. Uite, o să fac o postare tip blog aici. Hai să facem o postare tip blog. Așa, în timp real. Facem două postări, de fapt. Și YouTube Shorts, ok, am postat destul de YouTube Shorts. Intrăm aici, create post. Trebuie să face postare în timpul live-ului, asta e bine. Asta este bine. Trebuie să mai fac thumbnail-uri. Ok, deci chiar trebuie să mă pregătesc de culcare, să mă culc, că mâine trebuie să mă duc la antrenament neapărat. Gallery. Cine credeți stă mai bine aici și de ce? Ok. Am făcut o postare și hai să mai facem încă una. Like. Uh, Hai încă una, încă un screenshot. Unde e? Nu mai știu, era una șmecheră. Hai tot din asta, că e prea tare. Hai aici, combinații. Uite asta. Uite asta și întrebăm. Gen, negru mută și câștigă. Aici. Create post. Dăm acolo direct. Image. Gallery. Asta. Negru mută și câștigă. Simplifică. Iau toată varianta. Așa, gata. Bun. Și cam atâta de la mine. Dacă v-a plăcut, subscribe mai jos. Dacă nu v-a plăcut, subscribe mai jos. Dacă considerați că merit să îmi cresc canalul, distribuiți și vorbiți prin viu grai cu tovarăși, cu persoane pe care le cunoașteți și să strângem o comunitate pe YouTube. L-ați auzit pe ChatGPT. YouTube-ul e pentru a strânge o comunitate. Twitch-ul e pentru fraie. Ne vedem duminică la următorul live stream în direct și până atunci sper să devin mai bun. Se pare că poate duminică încerc să fac un live mai scurt, nu știu. L-am programat la ora 10 și ar trebui să fac mai scurt. Poate îl programez mai târziu, nu știu. Hai, la revedere, pa, pa, ne vedem data viitoare. Gata, acum chiar încheiem live. GG.